Bine, a fost haios în campanie, că măcar am avut pe Georgică, pe Ponta, în sfârșit. Cu ea ne-am mai distrat. Dar cum ați reușit să-i aduceți? Păi i-au sunat ei, Ponta și cu Georgica au venit în proprie inițiativă. Culmea e că Nicușor n-a venit, pe care eu l-am sponsorizat prima oară în viața lui, în 2012, nu știu să vină. Da. Ciudat. Și am zis, bă, nu-s contra ta, zic, vino dracu, că și așa ești. Nu are probleme Nicușor cu comunicarea foarte mare și atunci... Nu-i place cum. Nu, și nu-i place, deci la un... O face de nevoie, forțat. Și eu știu ce i s-a părut lui. I-am și zis, zic, jur că nu te încui cu probleme de matematică, că nu m-a întâmpit. Că eu sunt singurul care știu ce să te întreb ca să nu știi, dar zic că... Dar și tu poți mă întrebi pe mine, nu știu. Cum Nicușor a fost super bun. Că am fost și eu la internaționale, dar am luat 2 medalii de aur la rând. Da. Complicat. Avem puțini oameni de nivelul ăsta, deși în generația noastră au fost destul de mulți. Și zici că noi am început. Cum? Am început interviu. Merge Recu. Da? Din momentul ăsta tot ce spuneți e pe bandă. Da, nu mă deranjează nici dacă nu știam de înainte. Bine. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă, cu unul dintre cei mai complicați invitați pe care am avut până acum, pentru că este unul extrem de inteligent și știe chestia asta, este foarte educat și culturalizat și este extrem de abil. Adică uns cu toate alifiile. Tocmai din cauza asta mi-e un pic frică de el. Cristian Sima, bine ați venit. Bine v-am găsit. Nu știu de ce vă e frică. Sunteți un suros, așa un pic, sunteți alunecos. Sunteți ca șalăul. Alunecos? În ce sens? Păi noi trăim în cultura asta în care oamenii foarte deștepți, așa ca dumneavoastră, atât de bine conectați, de bine informați, sigur au o agendă ascunsă. Mai aveți un plan în afară de ceea ce spuneți. Aia credeți dumneavoastră, Asta credem toți. obsedați de teoria conspirației. Păi da. Tocmai mie mi se pare că spun lucrurilor pe nume, ceea ce nu mai e uzual în ziua de azi. Adică eu îmi permit să spun orice. Dar de ce? Pentru că efectiv îmi permit. Adică mi-am permis totdeauna. Nu mi-a dat voie nimeni, Doamne ferește, mi-am luat... Eu nu cred că vă lasă ăștia să vorbiți așa de capul dumneavoastră. Dacă sunteți și noastră, încă un Jolly Joker, că ați fost în aceeași cazarmă la propriu cu Georgescu. Păi și dacă am fost în aceeași cazarmă cu Georgescu, de ce aș fi un Jolly Joker? Sau Nu, haideți să o luăm altfel. Așa. Eu sunt cu reducerea la absurd. Să presupunem că sunt un Jolly Joker. Așa. Nu? Păi dacă sunt un Jolly Joker, există niște personaje care trag sforile. Da. Bun. Alea cine sunt? Și ce interesau? Păi nu știu, erați bun prieten cu domnul Predoiu. O, că Predoiu trage sfor, el nu trage sfor nici cu proprii lui copii, dar rămite cu altcineva. Haideți, Predoiu era acolo pus de Socrusul și așa mai departe, nu e nicio chestie. Sunt atât de multe deci, coincidențe. Toată politica, dacă e cineva care nu are putere deloc, ăla e Predoiu. De-aia muncește. Cum? De-aia e la servici. Păi da, e la serviciu, o să fie ministru, știți că Tutankamon, când s-a trezit din piramidă, a întrebat Predoiu, tot ministru e? Știți, cam așa ceva, adică, deci nu e o problemă, dar... Dar noi știm chestia asta, că întotdeauna în spatele oamenilor ăsta sunt niște alți oameni. Există întotdeauna niște păpușari. Nu? Știți cum e aia? În spatele fiecărui om puternic stă o femeie și în spatele femeii stă nevasta. Cam așa e și aici. Dar normal, asta vă spun că pe sunt vremuri... foarte multe coincidențe în legătură cu Uite, vă spun, după aia vă iau coincidențele una câte una, că Așa. dacă am făcut până reducere la absurd, presupun că sunt alunecos, presupun că reprezint un grup de interese, vă răspund la toate întrebările. Dar... vedeți chestia asta cu păpușarie adevărată, pentru că până anii 2000-2010 așa, deci când mă întâlneam eu cu politicienii între ei așa spuneau, cine are butonul? Exact. Adică tu dacă vrei să ajungi la Predoiu, trebuie să știi că butonul e la Socrusul și te duci la Socrusul care apasă pe buton și execută. Dacă te duceai la CNVM, știai că butonul e la Hrebenciuc, că fosta iubită ce era lui Hrebenciuc era comisar la CNVM și te duceai la Hrebenciuc apăsa pe buton și de-aia se spunea, nu mă duc să cer un favor la ministru, ci la cel care are butonul ministrului, că fiecare ministru are un buton în spate.
Acum, dacă tot sunteți cu conspirațiile, hai să vedem cine are butonul lui Sima. Cineva trebuie să aibă butonul Sima, pentru că... Păi l-ar fi apăsat până acum, nu? Nu l-ar fi apăsat când s-a Sima a dat Păi de toată asta arhiva, nu era prea bine. Nu v-ați trezit dumneavoastră dintr-o dată așa să candidați și dumneavoastră la președinție. Parcă am mai văzut filmul ăsta, un candidat venit de nicăieri. Păi, dar normal, dar de ce nu luați situația invers? Pe mine m-a enervat foarte mult că au anulat alegerile. Pe noi toți. Bun, și, domne, dacă n-am reușit să aducem alți oameni acolo, că Georgescu e dus cu pluta, dar știa 500 de cuvinte mai mult decât Ciolacu, Ciucă și Lasconi adunați. Și pentru alea 500 de cuvinte în plus, l-au votat, că l-au crezut, că ce vreți dumneavoastră. Acum a ajuns în turul 2, las-o așa, să distruge România 5 ani de zile, că o să distrugă și poate învățăm ceva pe pielea noastră. Că așa nici n-am învățat ceva pe pielea noastră. Riscul era cam mare la 5 ani. Riscul, totdeauna e riscul mare. În 5 ani transform România în gubernie. Da, așa, stai mereu cu ideea asta, că dacă venea ăla, adică cea mai mare parte din populație la ora actuală, e convinsă că dacă Georgescu câștiga și nu-l opreau, acum curgea lapte și miere. Evident că nu e așa. Erau vreo 2 milioane care credeau chestia asta, nu știu câți au mai rămas din ei. Păi erau 2 milioane într-o primă fază? Da. Nu știți câți au ajuns? Păi pe statistici, pe ultimele măsurători, aur e la vreo 40%. Se cam dar nu e vorba de aur. Se cam suprapune un pic. Georgică n-are șansele lui. Nu e vorba de George aici, Simion. Și dacă George Simion câștiga alegerile, primul pe care îl mazilea, nu cum l-au mazilit ăștia că îl trimit la controlul judiciar, era Georgescu. George Simion e convins că în momentul în care nu George Simion îl manipulează pe Georgescu, nu Partidul Aur are efect, ci invers. Acum, cine e în spatele lui Georgescu e simplu, trebuie să vedem cine a dat bani. La început. Și nu e Putin ăla în spatele lui Georgescu. Nu, sunt eu sunt convins că Putin în ziua aia, noiembrie, cât era? Noiembrie, nu? A venit unul când s-a trezit Volea, i-a zis Volea, Vladimir Vladimirovici, a câștigat unul în România care te iubește. Și el a zis, cine e ăla? Jackpot. Nu știu, cum am făcut de-am câștigat. Da, fără să bag fisă. N-am băgat fisă și a ieșit E ca bancul ăla cu evreu care câștigă la loto, dar pe dos. Care tot nu se ruga la Dumnezeu să câștige și într-o zi a câștigat, dar n-a jucat. Păi, nu știți că eu știam bancul invers, că se duce rabi și se aude vocea lui Dumnezeu și zice, ia-ți mă un bilet dacă vrei să câștigi. Ăsta e Vladimir Vladimirovici care a câștigat fără să fi luat bilet. Mai ieftin de atâta nu cunosc. Păi da, și aici au fost bani românești. Uitați-vă la toată media. E filiera rezerviștilor. Acolo voiam să ajung, la rezerviști. Sunt foarte mulți care sunt frustrați că au dispărut de pe scenă. Ziariști care la un moment dat au fost un nume și nu mai sunt. Nu e că ei au convingeri suveraniste și așa, uite cum e Turcescu, Turcescu am văzut că le vinde o carte PDF suveraniștilor. Le-ar vinde orice. 59 de lei, cât e cartea care circulă? Am auzit care contează, dar Turcescu e într-o disperată foame de bani și Adevărul e că atunci când te duceai la Turcescu cu bilele alea pe masă, când eram noi mai tineri așa, punea să dădea jos un președinte dacă se încorda un pic. Până m-am dus eu cu 2 bile și i-am dat-o pe aia neagră și din momentul ăla nu s-au mai dat bile. Opa. Pe asta nu știi? Nu. Păi căutați-o pe YouTube. Okay. Ia căutați pe YouTube. Noi avem memorie scurtă, sunt atât de multe chestii. CNN. Deci, știți care e culmea? Că la emisiunea aia care a dispărut și Turcescu zice că nu mai are. Că i-am cerut eu, dă-mă să pun emisiunea fără bile. Numai partea de... Eram în august 2007 și eu le vorbeam de subprime, de cum o să prăbușească piața și Turcescu îmi spunea că bat câmpii, că ce e cuvântul ăsta subprime, că nici n-ajunge la noi, că românul vrea să-și cumpere o bucată de teren, să o vândă 3 ori mai scump și eu bat câmpii cu subprime. E la fel în 2025. Și asta era în anul 2007. Da. Pare rău, nu mai am. A fost pe YouTube, nu știu câte emisiunea aia a dispărut și la revedere. Și a rămas numai finalul. Și dacă o găsește cineva, poate ne pune link-ul mai jos.
Da, nu, link nu există, că nu mai e, dar Găsim. doar dacă... Da, emisiunea întreagă. Că toată lumea o să vă pună link-ul cu finalul. Finalul circulă pe YouTube. Când l-am întrebat ce e aia CNN, mi-a zis că el și înfrățit cu CNN-ul pe vremea aia, Realitatea lui Vântul bătuse palma, nu știu ce alianță cu CNN-ul avea. Și n-a știut și a rămas doar chestia aia. Din nefericire, așa rămâne la noi. Dintr-o emisiune foarte bună care prevestea criză și așa mai departe, a rămas numai scena cu bilă albă, bilă neagră. Sunteți bun la analiză, sunteți practic un matematician strălucit, dovedit, testat. Nu așa strălucit, că și eu și Nicușor suntem matematicieni faliți, că dacă reușeam ceva în matematică, nu ne apucam de altceva. Eu de bursă, el de politică. Da, ați fost la niște olimpiade și ați ajuns în cele din urmă la Universitatea la Siena și... Nu, haideți să vă spun cu olimpiadele astea, ca să înțeleagă lumea ce-i cu olimpiade. De la Olimpiada Internațională, pe vremea mea, fiecare țară venea cu 8 și acum vine cu 6. După ce fiecare țară selecționează ăia 8 te duci acolo. Acolo, când te duci, ca să înțelegeți, să dau în 2 zile probleme, 6 probleme, în total, fiecare problemă are alt număr de puncte în funcție de cât de grea e, 40 de puncte. Și maxim e 40 de puncte. 42 era pe vremea mea, nu știu dacă mai 40 sau 42, în sfârșit, să nu mă înșel. 42. Și acum, dacă tu iei între 36 și 42 de puncte, e medalie de aur. Să nu credeți cumva că e ca la 100 de metri plat la Olimpiadă. Un loc 1, un loc 2, un loc 3. Și când spuneți Nicușor a luat medalie de aur, înseamnă că era primul și nu l-a mai bătut nimeni. Nu. Poate era al 50-lea, dar era între 36 și 42 de puncte. Totuși este extraordinar. Fabulos, păi stai, este fabulos. Vă duc mai departe, că eu n-am luat nici aur, nici argint. Bronz să ia cu 18 puncte, care înseamnă mai puțin de 5, deci nici n-ai trecut. Normal, problemele și sunt înfiorătoare. Să ajungi în lotul ăla e o chestie destul de complicată. Dar echipa cea mai tare... Din generația dumneavoastră, cei mai mulți au ajuns la universități internaționale, sunt peste tot în lumea asta. Generația mea a fost unică, să vă spun de ce. Față de al lui Nicușor, care a fost bună și a lui, dar Nicușor era cam stea unică acolo. Dar noi am fost mulți, încă din clasa 10-a. România a câștigat, vedeți, clasamentul care contează era la echipe. La echipe ce se întâmplă? Adun punctele la ăia 6 sau 8, cum era pe vremea mea, și fac România pe 1, 2, 3. România a câștigat doar în 78 și în 79 pe locul 2, adică la București și la Londra, și am bătut pe ruși și pe americani. S-a mai întâmplat o singură dată, nu mai știu în ce an, când era Ciprian, mi se pare, dar nu mai știu. În rest, noi acum luăm câte o medalie de aur. Da, suntem pe locul 16, 17 și e bine și asta. Am fost acum 1 an sau 2 pe locul 4, fabulos. Da. Bun, dar chestia asta, matematica aia de rezolvitor de probleme, nu e știință. Am văzut povestea aia cu musca. Aia mi s-a părut fabuloasă. Vă încurajez să citiți cartea cu Marea Spovedanie. E în carte acolo. E fabuloasă. Efectiv, râdeam singur când citeam chestia, că mă gândeam, era atât de ușor. Și sunt convins că toată lumea s-a gândit la tot felul de variante, cum să calculeze distanța care se tot micșora dintre trenurile alea. Nu vă zic, să nu le ziceți, să se ducă să citească carte. Însă... Păi așa mai vă dau, dacă vă pasionează problemele. Uite, vă las până la emisiunea viitoare problema pe care n-am făcut-o la Londra în 79. Într-un parlament, fiecare membru are cel mult 3 dușmani. Demonstrați că un astfel de parlament se poate împărți în 2 camere, astfel încât în fiecare cameră, fiecare membru să aibă cel mult un dușman. Și vă las și cu ChatGPT-ul și cu DeepSeek-ul, cu toți. Că îl testez eu. Cu chimii, e mai rău la mod de chimii. Îl testez eu și degeaba. Pentru că problema, nu știu, nu-i publicată nicăieri cu soluție și, drept urmare, ChatGPT-ul nu știe. S-ar putea ca Grok Heavy să o dovedească, că am înțeles că are abilități matematice. O lăsăm acolo. N-am început cu o laudă, dar mă regăsesc puțin în cariera noastră. Și mie mi-a plăcut foarte mult matematica, eu m-am pierdut pe drum în clasa 8-a. Sunteți premiant, am fost și eu. Am fost și un pic de olimpic, dar n-am ajuns la nivel înalt. Dar n-ați fost în comunism, avea și alte preocupări. Ba da, am prins un pic.
Păi în ce an ați prins Olimpiade comuniste? Nu, Olimpiadă comunistă nu. Eu am prins Revoluția la 7, 8. Păi vedeți. Da, am prins puțin, însă am prins după un profesor ăsta extrem de sever. Mă avea un pic și mă bătea. Unde ați făcut liceu? La Brașov. La LSN. La Șaguna? Nu, la LSN. Am intrat la LSN când era mai greu să intri la LSN decât la Șaguna. Ce LSN? Meș? Științele naturii. Ce de Nenițescu. Aha. Fizică, chimie. Nu, eu nu știu dacă Meșotă și Șaguna. Șaguna, da. La Șaguna... Prietenul meu din carte, care a ajuns profesor la Stanford, era fiul directorul liceului Șaguna din anii 70. Șaguniștii întotdeauna au fost o forță. Însă, parcursul dumneavoastră este cumva o poveste pe care am mai auzit-o de la cineva de pe scaunul ăsta. Este o combinație de inteligență nativă, de curaj, de foarte multă muncă, de asprime, de, să zicem, un părinte la limita abuzului. Nu vorbiți foarte des despre chestia asta, dar se simte acolo da, suferință. scris despre taică-meu. Eu sunt produsul lui taică-meu. Eu prea am avut... Dar în public nu prea ați vorbit despre chestia asta și nu-mi place să sap în chestia asta, dar știu că mare parte din succesul generației noastre venea din presiunea părinților. Nu doar din societate. Eu în clasa a 5-a voiam să scriu romane. Scrisesem o piesă de teatru, o nuvelă și vreau să scriu. Și cel mai mult îmi plăceau lecțiile de limba română. Dar eu m-am dus la matematică, că a venit tata și mi-a zis că sunt 10.000 de copii mai buni ca mine și eu cum să demonstrez? Păi te la Olimpiadă. Și m-am dus la dirigintă ce era atunci și a zis vreau și eu la Olimpiadă, la ce se organizează? Păi zice doar la matematică. Prima olimpiadă în clasa a 5-a era o singură olimpiadă în comunism, matematica. Între a 6-a apărea fizica, a 7-a puteai să te duci la chimie, dacă vrei la olimpiada română trebuia să aștepți liceu. Cu toate astea, ați ascultat muzică în paralel. De ce spuneam la început că nu sunteți foarte deștept, ci sunteți și destul de bine culturalizat? Sunteți un om foarte complex. Tot de la familie. Nu uitați că veneam într-o familie totuși, care, și cu 200 de ani purta pantofi. Așa că chestia cu muzica clasică... Dar depinde, nu cred că e esențial asta. Uite, de exemplu, eu nu pot să mă duc... Hai să vă spun ceva. Toți părinții ăștia au niște obsesii, cum avea și taică. Obsesia lui taică-meu era Wagner. Eu ador să mă duc la operă, dar dacă e ceva de Wagner nu mă duc. Mi-a mâncat copilăria Wagnerului. Cam de câte sute de ori ați ascultat? Nu, deci Tristan și Izolda învățasem pe de rost. Și era în camera de lângă. Și gândiți-vă, eu eram un copil la 10, 11, 12 ani care dorea în anii 70 să asculte Beatles, Rolling Stones, Hendrix. Orice. Numai să n-asculte Wagner. După care îmi plăcea muzica de operă. Dar aș fi vrut să ascult și Rossini, și Verdi. Nu se putea. Exista o singură chestie. Și vă dați seama cum e un copil, pe vremea se făcea școală și sâmbătă, duminică, singura zi liberă, trezești la 8 dimineață cu Wagner, la maxim în casă. E o chestie extraordinară, zici că te duci la Belu. Da, exact. Pentru un copil asta e, deci. Dar aveați... Muzica e foarte profundă, dar acum o pot înțelege. Dar acum nu mai vreau, refuz. Vă răzbunați de ziua noastră, am citit. M-am răzbunat de multe ori, deci aveam o chestie de asta cu taică-mă până la 18 ani, după care știți cum e, am apreciat ce a făcut. Da, până la 18 ani aveam programul pus pe ușă cu ore, minute. Eu nu m-am dus să bat mingea cu copiii pe stradă, că spunea ce, dacă bați birboanca, ajungi muncitor la 23 august. Asta era pilda. Păi și nu era adevărat? Cred că pe vremea aia putea fi mai interesant muncitor la 23 august, șeful secției, nu știu care, decât profesor de matematică. Sau măcelarul care făcea mișto de profesorul de matematică. Clar. Celebru era Cioaci și cu... Aveam 2 personaje în oraș, Mircea și cu Cioaci. Și când s-au dus să dea că n-aveau liceu la Seral, asta e povestea adevărată. Era Mircea Popa și acești Cioaci. Aveau 2 restaurante și ei făceau rost de carne la toată lumea. La ce vârstă au dat la Seral? Aveau 45-50 de ani, ceva stilul ăsta. Deau bacalaureatul și le pică scrisoarea lui Eminescu.
Și profesoara să-i sufle lui Cioaci. Și zice, scrie acolo, tu ești Mircea. La care el se ridică în picioare. Nu, doamna profesoară, eu sunt Cioaci, Mircea e în ultima bancă. Așa că asta vă... Fantastic. Aveți un talent deosebit și la scris. Mie mi se pare foarte ușor de citit cartea aia, Marea Spovedanie, și eu chiar o recomand. Mai sunt o grămadă de coincidențe dacă treci prin cartea aia, tot la Budești de acolo era să ne vină o altă tentativă de președinte, domnul Joana. Nu știți povestea? Am citit un pic. Ziceți noastră. Taică meu a cunoscut-o, soacra lui Joana, Magda Barb, a fost moșia lui bunică meu. Dar taică meu cu Magda Barb au avut o relație, hai să nu spunem mai mult. Și doamna Barb venea dintr-o familie de machedoni oieri, nu? Machedoni oieri. Și doamna Barb, imediat după Revoluție, a fost un nume, că lucra pentru Ana Paucăr. Deci vedeți cum se leagă toate lucrurile. V-am zis, I-a dus pachete lui bunică la deci din copilărie sunteți legat de tot felul de chestii. Am mai citit pe acolo că ați fost inclusiv în turnurile gemene cu câteva zile înainte să pice. Aia s-a întâmplat, e pur și simplu. Dar s-au întâmplat multe de-astea. Că am fost în turnurile gemene nimic, că am fost cu câteva zile înainte. Da. Și niciodată nu m-ar fi prins pe mine la 8:30 în turnurile gemene, că eu până la 10 nu stabileam întâlniri și nu mă duceam nicăieri. Una la mână. Lucram pe vremea la bursă cu Prudential Beiș. Și Beiș avea birourile acolo. Toți cei pe care îi cunoșteam, cu care vorbeam zilele la telefon și care m-au dus la masă în 6-5 septembrie au murit. Dar nu mi s-ar fi întâmplat. În schimb, am fost în metrou parizian, la Port Saint-Michel, când au pus arabii bomba, în 95, și eu eram în ultimul vagon și a sărit în aer primul vagon. Aia e, vai. Aveți magnet. Da, trag nenorocirile. Da, chiar trag. Trag nenorocirile. După care citești că ați fost coleg de cameră cu Georgescu și nu o zi, o săptămână. 9 luni. 9 luni. Deasupra, a dormit deasupra mea. Ei, îmbunătățiri funciare și cu matematică ne-au trimis să facem armata la topografie. UM 01708, cred, Buzău. La Sibiu? La Buzău. La Buzău, între două erau unii cimitire. care făceau topografie la Sibiu, știu. Nu, ăsta era între două cimitire. Peste drum erau transmisiunile și departe de tot erau parașutiști. Dar noi eram cea mai proastă unitate asta cu Stadia. Uite, eu am crescut târziu. Când am început armata, eu eram cel mai mic din grupă, deci eram ultimul. Și că eram porcăria aia de lemn, Stadia aia, în cârcă. Da. Și între timp a observat ofițerul că eu am crescut în armată și l-am depășit pe Georgescu și Georgescu a cărat Stadia în ultimele luni. Asta e. Dar armata o experiență de uitat. De uitat, nu? Da. De uitat, păi gândiți-vă, noi ne pregăteam să ne apărăm țara, apropo de armată, și am tras 14 gloanțe în 9 luni. Aia e tot. Și n-am tras în viața mea, deci dacă îmi dați acum un AKM din ăla și mă legați la ochi, la de câte ori l-am curățat, montat, remontat, îl fac și acum. Chit că nu l-am mai văzut în ziua aia de când am terminat armata. Dacă mă puneți să trag foc automat, e prima oară în viața mea când voi trage foc automat. Că nu ne-au lăsat. Ne-au lăsat doar foc cu foc, tragere de zi 7 gloanțe, de noapte 7 gloanțe, aia e tot. Dar de unde a făcut rost Georgescu de un glonț pentru câinele ăla? Nu, aia e povestea mea. Nu e povestea lui Georgescu, cu câinele. Și povestea cu câinele mi-au reproșat ăștia, cum zic, colegii mei de facultate și de armată. Zice, bă, ce dracu ai spus aia? E adevărat că te fugărea ăla după câine. Dar ce dracu ai spus că l-ai împușcat? Că n-aveai cum. Da, bă, zic, știu că n-aveam cum, că n-aveam gloanțe. Gloanțele ni se dădeau 7 gloanțe doar la tragere. Dar era povestea mai frumoasă, mi-a venit să zic că am împușcat câinele și așa am rezolvat problema și asta e, până la urmă trebuia rezolvată problema. Dar e adevărat că toți ofițerii ăștia erau înfiorători de cinici și nu găseau altă distracție decât să ne fugărească după câini și alte prostii de-astea. Adică era un film pe vremea aia cu Sean Connery, pe care îl vedeam noi pe la Cinemateca, Colina. Un film în care unul e pedepsit și nu știu dacă îl știți, e un clasic al cinematografiei. Și urcă o colină.
să construiește o călină așa din deșeuri și îl pune cu tot harnașamentul în spate, urcă, coboară, urcă, coboară. Un fel de Sisif. Cam asta făceam și noi. Deci ne fugăreau pe câmpurile alea de la Buzău, fără niciun scop, fără nicio logică. Nu e că deveneam mai puternici, mai bine antrenați, mai ceva. Doar ca să ne chinui. Doar ca să ne chinui. După aia, eu m-am apucat de fumat și nu știu cum să mă las acum, după 40 de ani, în armată. N-am fumat nimic în timpul școlii și în armată, când îți dădea cea mai mică pauză, nu te lăsa să mănânci, să bei apă, nimic. Spunea la locul de fumat, pas alergător marș. Toți stând cu aia care fumau, mai dăduse tata niște pachete de Kent să mituiesc ofițerii să am viața mai ușoară, i-am mituit, aia m-au pedepsit în continuare. Și m-am enervat, am desfăcut un pachet și m-am apucat de fumat. O nenorocire și după aia am fumat. Bine, apreciez că astăzi nu se poate fuma în universități, în spitale. Gândiți-vă că noi, în 81, la facultatea de matematică, tăiai fumul cu cuțitul. Păi Să fuma în amfiteatru. Făcea parte din toată Da, povestea. era intelectualul fuma. Da. Trebuie să mai spunem o chestie. Pentru matematicieni, nicotina este nootropic. Dar știți ce a zis Moisil? Că pe Moisil l-au întrebat de ce fumează. L-au întrebat, domnul Moisil, este adevărat că sunteți conștient cât de rău face fumatul? Da, dragă. Și ce continuați să fumați? Da, dragă. Păi de ce continuați să fumați dacă sunteți conștient, un om inteligent ca dumneavoastră, academician? Dragă, sunt atâtea momente frumoase după care am fumat o țigară încât nu vreau să le uit. Interesant. Însă e dovedit că nicotina are efect de stimulare a creierului. Are sigur. Are sigur. Are sigur. Bun. Partea cu armata, o să vedem cum o să mai întâmple pe la noi. Aud, spre exemplu, că în Belgia vor să le dea un fel de salariu să se ducă voluntari în armată. Cred că se va ajunge și la noi din nou la armată, dar am văzut ce s-a întâmplat. Vă spun cum în Elveția. Eu lui fiimea ca să nu se ducă la armată cele 3 luni, i-am plătit amenda. Fiicei? Da, pe fata e elvețiancă. Eu încă Și nu trebuie să facă și armată? Nu face o pregătire de 6 luni. Dar băieții fac 3 ani în Elveția, din bucăți scurte. Fiecare elvețian, uite o chestie, găsiți dumneavoastră răspunsul la întrebare. Dom'le, eu n-am înțeles o chestie. În America, bun, e voie, amendamentul 2, cumpără arme, să găsește câte un nebun și omoară câte o școală întreagă. Da. În Elveția, toți fac armata, toți au acasă, în sertar, în ce au ei, ca un rastel special, o pușcă automată. Da. Păi de ce în Elveția, din zeci de ani, nu s-a găsit niciun nebun să ia pușca aia, să ducă undeva pe stradă să omoară pe cineva? Nu știu, ziceți-mi noastră. Păi nu știu, nici eu nu știu. Păi dar stați acolo între ei. Păi stau între ei, dar toți sunt liniștiți. N-am găsit niciun nebun în America, tot așa, deci nu e o problemă că ai arma acasă, cred că e alta problemă. Cum o folosești? Dar Elveția e un stat polițienesc, nu mici știi în front. Eu n-am văzut stat, nici comunismul lui Ceaușescu nu era atât de polițienesc cum e Elveția. Îmi ziceați de amenda aia la 38 la oră? 38 la oră, da? Cât ați luat? 950 de franci. Am mers cu 38 la oră în loc de 30. Da. Nu, dar nu miști în front nimic. Da. A avut un prieten care a avut el proasta idee când l-a oprit poliția că a trecut pe roșu sau ce naiba a făcut, să pun 100 de franci în pașaport. Și l-au băgat la pușcărie. M-am dus cu avocații să-l scot. Și zic, mă, cum te-ai gândit? Păi am zis că am uitat-o. Și n-am mai crezut că am uitat-o. E logic că n-am crezut că ai uitat-o. Ce căutai cu 100 de franci în... Au mai fost niște teribiliști care au dat-o tare pe autostradă pe acolo, că e frumos în Elveția pe drumurile alea lor, și au rămas și fără mașini și se discuta inclusiv să le confiște parte din avere. Fostul șef de la Credit Suisse a plătit 1.000.000 de franci amendă, că amenziile astea vin în funcție de venit. Știți ce am pățit eu odată în Elveția? Trebuia să mă duc spre aeroport și drumul mergea spre Zurich, bară la bară, să aștepta. Și am zis, ia că o iau eu frumos pe banda de refugiu, mai merg 500 de metri, eu la dreapta unde e liber și mă duc la aeroport. Și asta am făcut. A venit unul, mi-a blocat strada, care era polițist, în civil,
Mi-a dat o carte de vizită și mi-a zis: "Vii să discutăm peste o săptămână în cutare loc." M-am dus frumos, am discutat acolo, știam dinainte că amenda va fi mare, dar nu numai că va fi mare, la chestii de-astea e în funcție de venit, la viteză mare, la mergi pe banda, blochezi banda de refugiu și am avut prezența de spirit că eram angajat la propria mea firmă să mă dau afară. S-a crucit ăla când a zis: "Cum adică sunteți ce munciți dumneavoastră? Șomer? De când sunteți șomer? De o lună. Adică cu 2 săptămâni înainte de eveniment." M-am dat afară repede și m-am reangajat după aia, că altfel și așa am plătit 900 de franci, că pe aici. Deci sunteți uns. O amenzi? Păi de asta am vândut mașinile, nu mai am nicio mașină, nici nu mai vreau să circul. La câte amenzi am plătit, am cedat nervos. Și totuși stați acolo. Păi stau, o să vă spun de ce. Că vă lasă să faceți business. Nu Nu doar pe dumneavoastră și pe rușii ăia. Nu, vă spun eu că sunteți tânăr. După 60 de ani, casa nu ți-o mai iei. Că dovadă, am vândut casa de la Semoriț. Nu ți-o mai iei nici în locuri frumoase, nici la malul mării. Ce aproape de spital. La câte boli am eu și vi le înșir aici, e spectacol. Iar sistemul medical este fabulos. Fabulos. Deci eu, bine, mulțumesc prietenului brașoveanu și celor de la Fundeni că mi-au pus diagnosticul și mi-au descoperit o boală de sânge, policitemia vera, care sună și frumos, policitemie, zici, ce ai? Policitemia vera. Mamă, ce frumos. Da, e o boală de sânge, o formă de leucemie. Și se tratează cu hidrea, cu citostatice. Și aici, și la Frankfurt, și la Paris. Acum am înțeles că medicamentul ăla îl găsești și în România, numai costă o siringă 19.000 de lei. Și m-am dus în Elveția și au zis: vindecăm asta. Păi zic, cum? Cu E. coli modificați genetic. Eu zic: dom'le, să vezi că tata a murit de leucemie acum 15 ani și a avut un diagnostic grav. Ce diagnostic? Când? Acum 15 ani, 2010. În 2010, da. Acum vindecăm și asta. Și oamenii cu acest Besremi mi-am făcut 4 pe lună, acum nu mai fac decât 1 pe lună, dar trebuie să-l fac, după cum spun ei, toată viața. Am analizele mai bune decât le aveam la 20 de ani. Deci dacă vă arăt analizele, bun, mai puțin Deci de asta acolo. hemoglobina glucozilată, că aia ține de diabet, că am și diabet. Le-am pe toate. Dar m-am tratat în sisteme medicale de toate felurile. Să știți că și la noi sunt locuri. Dacă mâine am nevoie de un cu ficat, mă duc la brașoveanu, că sigur. Odată că suntem prieteni, 2, că e cel mai mare chirurg în transplantul de ficat în toată Europa. Deci păcat că noi nu punem... Punem, dar în privat. Pe bani mulți. Că la stat... Nu e în privat, că nu poți să faci. Transplantul de ficat nu poți să-l faci în privat, că n-ai tot ce trebuie. N-ai infrastructura. La noi, cred că nici măcar nu au avut suficient curaj să intre să investigheze ca lumea tot ce se întâmplă pe transplant, pentru că au circulat tot felul de informații și despre cum se întâmplă la noi. Școala aia de transplant e făcută de Irinel Popescu și Irinel Popescu l-a format pe acest brașoveanu, care este tânăr, nu mai este, care are vreo 58 de ani, dar... Acum sunteți în Elveția, unii ar putea să spuneți să spună că sunteți la protecția, să zicem așa, să zicem, cantonului, statului, că nu pot să zic neapărat stat acolo, pentru că aveți Celindra. Da. Și de acolo vindeți servicii, produse și servicii, educație și tranzacții. Da, Celindra, să ne înțelegem bine, că ajungem și aici. Eu puteam să încasez totul pe Celindra Elveția. Dar m-a apucat pe mine așa o boare de patriotism și am zis: hai mă să fac Celindra Coin SRL București. Și tot ce vedeți dumneavoastră, cursuri și așa mai departe, mai puțin canalul de YouTube pe care îl încasez în Elveția, pentru că canalul de YouTube elvețian monetizează mult mai bine dacă e elvețian decât dacă e românesc. Și toate restul, abonamentele pe Discord și așa mai departe, plătesc și TVA, o să vă spun povestea cu TVA-ul, e fabuloasă. Și plătesc toate taxele în România. Acționarul majoritar este Celindra Elveția, dar
Celindra Coin SRL e cea care încasează toate veniturile mele Da, pe care le fac în România. Partea de tranzacționare este pe entitatea elvețiană. Nu, partea de tranzacționare e pe România. Ați primit o autorizație de la... În ce sens? Păi Păi stați o secundă, că eu nu gestionez banii nimănui. Ce autorizație prim? Eu nu gestionez banii nimănui. Ok. Eu am un canal de pe Discord în care le arăt oamenilor ce fac pe un cont de 25.000. Și le răspund la întrebări, fac un zoom săptămânal și ăia vin cu diverse poziții pe care ei le inventează și eu încerc să le comentez, să-i ajut să le salveze, că de obicei vin numai cu de-alea pierzătoare, n-a venit niciunul să spună că a câștigat. Că așa e, când Păi pui întrebări... toți pierdem. Păi nu toți pierdem, dacă câștigi, n-ai ce să mai pui întrebări. Câștigi și cu asta basta. Și atunci, ca să salvezi ca o poziție cu opțiuni mai complicate, vin la Zoom, eu Zoom-ul am 2, 3, 4 ore în fiecare săptămână. Și de acolo faceți bani. Și de acolo, deci toți abonații ăștia îmi dau 200 de lei pe lună. Dar nu e că eu gestionez, eu nu... Încă o chestie, vedeți? Uite, profit de emisiunea noastră. Deci dacă primiți vreun mesaj în care vi se spune e cont fals, sunt sute de conturi false cu Sima care își cer bani, îți spun să cumperi cripto, eu nu iau bani de la nimeni, nu gestionez banii nimănui și nu trimit mesaje private la nimeni de pe niciun WhatsApp american, românesc sau alte feluri. Toți pățim asta. Dar în cazul nostru chiar încasați niște bani pentru Discord și de la abonați și... Doar de la abonați. De la abonați. Abonații plătesc să se uite la un cont, ca la televiziune. Dar de ce trebuie să mai faceți chestia asta la vârsta noastră? De sărac? Nu, că vreau să fac o comunitate care crește. Dar de ce fac eu cursuri la Covasda, în care adun sute de oameni, sunt la 14 ediție? Am auzit că sunt sold out. Toate. Și fac acolo, și fac miei la ProTsap, și comunitate, și discuții. Pentru că toată comunitatea asta, în momentul în care o să facem platforma aia, platforma e gata, nu avem aprobarea de la firma. Firma este ASF-ul elvețian. Și când o să facem, avem o comunitate de români, sunt deja vreo 700 de români care au cumpărat de nebunea cu 3 ani acțiunile. Ei credeau că sunt vreun coin de ăsta care o să... Nu. Un token Celindra e o acțiune la Celindra. Ați făcut tokenizarea asta, însă ea nu este încă legală, cel puțin în Europa. Adică tokenizarea acțiunilor nu este încă opozabilă legală. Dar în Elveția e legală și vreți să vă dau... Știți ce avocați am? Domnul Kuhn, avocatul meu, este fostul șef al biroului juridic al Băncii Centrale a Elveției. Trebuie să vă cred pe cuvânt. Păi nu, că vă arăt după emisiune. Care e problema? Însă, rămâne de văzut lucrul ăsta, însă... Tokenizarea unei firme este legală. Poți să-ți tokenizezi mâine firma. Corect. Îți pui o acțiune, un token sau cum vrei tu și ai tokenizat-o. Acum problema e listarea. Și, hai să vă spun, dacă vreți să abordăm subiectul, că e interesant. Dacă tu vrei să listezi pe o platformă mai mulți token din ăștia, devii bursă. Îți trebuie 25 de milioane, capital depozitat, compliance, vreo 20 de inși trebuie să angajezi numai ca să umpli pozițiile alea pe care ți le cere firma. Firma e Security Exchange Commission elvețian. Și așa mai departe. Și eu am venit cu o soluție. Negociată și cu avocații și așa mai departe. Tu ai firma ta. Domnul George Bucnici are firma Bucnici S.A. Are 10 milioane de acțiuni, ne-a făcut un ban pe acțiune valoare nominală, un token e o acțiune de-a dânsului, Sima cu Celindra îi dă platforma, instalează platforma pe propriul calculator, are bursa toată cu o singură acțiune, a lui. Eu vreau ca fiecare om să aibă bursa lui cu acțiunea lui. Doar că undeva poți să intri și să vezi toate calculatoarele din lume, cu toate ideile năstrușnice de start-up-uri, de orice. Și dacă tu observi că acolo e unul Dineș care are o idee genială și s-ar putea să facă foarte mulți bani, investești la Dineș mult înainte ca el să ajungă pe Wall Street. Că ideea cu start-up-urile care e? Odată, dacă tu nu cunoști pe ăla de la startup, dacă n-ai foarte mulți bani, că startup-urile nu-ți dau bucăți mici, nu-ți dau pentru 10 euro investiție. N-ajungi în aceste startup-uri decât dacă ele cresc și ajung pe bursă. Numai că atunci când UiP s-a ajuns pe bursă a fost $40, acum ai 12, 13, 16, se duce și în jos.
Și Facebook-ul a fost listat la $42 și după nici 6 luni era 18. E adevărat că acum e 600, da. Și atunci tu poți, înainte de IPO, să cumperi acțiuni. Cum le cumperi acțiunile? Prin acești tokeni. În plus, tokenizând, sunt pe blockchain-ul lui Ethereum, pot să fac vot AGA. Nu trebuie să strâng, să fac, uite la săracul Elon Musk ce face el, ea strânge pe aia, votează în secolul tehnologiei, un circ întreg. Face parte din tot pachetul acolo, că este și o Bine, acolo e de comunicare, să facă show, să arate cât aplaudă lumea, să se lupte cu norvegienii care i-au spus nu numai că nu-i votează pachetul, dar și că vând acțiunile. Și nu doar Statoil, ci și saudiții. Au făcut la fel. Chiar dacă și norvegienii și saudiții au votat împotriva pachetului, acolo totuși sunt șanse. Adică a trecut și sunt șanse să devină primul trilionar. Să devină el primul trilionar va deveni cu SpaceX, mai ales cu Twitter. Dar să ajungă la 8 trilioane Tesla, cel puțin... Dacă a ajuns Nvidia la 5. Păi da, Nvidia face bani, va uita la Tesla ce rezultate. Eu n-am Nvidia acasă, încă. Folosesc niște chestii de la distanță așa, dar eu cred că este overvalued. Nu aveți Nvidia acasă? Păi vorbim și de asta. Este overvalued. Ajungem și acolo. Nu aveți Nvidia acasă, nu aveți ChatGPT-ul. ChatGPT-ul nu se duce în... Nu doar pe Nvidia. Folosește mai multe chestii, dar da, folosește și Nvidia. Însă am citit, spre exemplu, ce a zis Satya Nadella recent într-un podcast, că au plăci de la Nvidia care stau pe raft, că au curent pentru ele. Deci, problema, eu nu cred că Nvidia este șmecheria. Da, este într-adevăr cheia în momentul ăsta, dar văd ce fac chinezii cu DeepSeek și mai nou cu Kimi și cu tot felul de modele de inferență și cu niște modele care mai vin de la MIT care vorbesc deja despre eficientizare de 400x. Dacă vreți, vă expun eu teoria mea și o să vă placă. Ajungem acolo. Mai vreau să mai sap un pic în istoricul dumneavoastră, pentru că aveți o poveste foarte interesantă. Sunt convins că ați spus-o de suficient de multe ori. Sunteți prima dată la mine și vreau ca această comunitate care mă urmărește să apuce totuși să înțeleagă cine sunteți, de unde veniți și de ce faceți ceea ce faceți. Cu toții, nu venind de undeva, avem un plan. Dumneavoastră, de câte ori sunteți definiți agonie și extaz? Ați fost de vreo 3 ori milionar și apoi ați coborât la 0? De mai mult. De mai multe? Eu am citit de 3. Păi hai să luăm așa, prima oară în 94 în Italia, primul milion l-am făcut în 94 după alegerile lui Berlusconi, până în septembrie nu mai aveam. Că v-a plăcut cu Concordul? Nu, pe vremea aia nu știam să joc decât long. Și trebuie să o furi prima oară până înveți că nu se poate, cel mai mult câștigă pe scădere după creștere. Și am furat-o în 94, prima oară. Până când să ziceți ce s-a întâmplat în 94, hai să le ziceți foarte scurt oamenilor, cum ați ajuns să faceți tranzacționare în 94, că e foarte faină povestea, foarte scurt. Deci eu predam matematică. După ce am terminat am predat matematică la Politehnică, la Facultatea de Ingineria la Florența și ăia de la Facultatea de Ingineria aveau, când m-au luat pe mine în 90, un pachet de 2 ani. După 2 ani, tu aia trebuie să aduci alt visiting profesor. Și eu m-am trezit neștiind că nu poți ca în România. Eu eram destul de fraier, venit din România, credeam că toate țările au aceleași legi. Și eu am zis, dacă am ajuns aici, rămân pe viață, mai ales că-s bun, lumea mă apreciază, a zis, nu, trebuie să te duci în altă parte. M-am dus la Siena, la științe economice și bancare. Cum eram bun la matematică, ei au zis, băi, mai avem nevoie de probabilități statistică. Și că eu predau orice. Matematică să fie, că rest nu conta. Dincolo predam mai în domeniul meu, analiză funcțională, în sfârșit, adică era mai în domeniul meu la Politehnic. Mai ales că eu până în 90 am predat tot la Politehnic. Și m-am dus la Siena și am ajuns muritor de foame. Cât în salariul ăla, să nu credeți, câștigam vreo 3 milioane de lire italiene, care însemnau pe vremea aia 3.000 de mărci. E drept că marca era aproape cât $1. Era 1,30 dolarul cu marca. Barca era super tare în 90. Dar, în sfârșit, 3.000 de mărci nu mi-ajungeau. Aveam de făcut și navetă, cum? De ce nu vă ajungeau? Că am văzut că făceați foamea. Cum adică, cum poți să fii profesor universitar în Italia, în anii 90, să faci foamea la propriu foamea? Deci nu că am făcut foamea metaforic. Chiar ați făcut foamea din câte am citit. Păi la propriu foamea. Nu făceam dacă puneți la propriu foamea, dacă eu
eu doream să ies, să cunosc lume. Și ieșeam cu toți. La pizza, la restaurante, la. Și se duceau bani. Se termina luna și pa la revedere. Și după aia N-aveați Excel. N-aveam, nu că n-aveam Excel. Deci eu am luat carne și lapte și zarzavaturi de lângă casa mea, Pe caiet. de la Fiezele, pe caiet. Nu cred. Cu toți, dar cum? Dar am jucat poker și biliard cu ea de la clubul Partidului Comunist ca să mai câștig un bani. Era un joc conchino în italian. Și era un joc de cărți care e un fel de renț. Și are logică. Și cum eram matematician, logic, pe muncitorii ei băteam și jucam de acolo, stăteam ore și jucam pentru 10.000 de lire, 10 mărci. Deci eram varză, dar eu vroiam să văd, să cunosc. Eram avid să cunosc lume și atunci trebuia să ies cu lume. Okay. Ori eu aveam tot felul de colegi, profesori universitari, care stăteau în super case, veneau din familii bune, nu aveau probleme cu banii. Ăia erau toți banii mei, salariul ăla. Deci când m-a angajat Frediani la bursă, eu eram intrat pe descoperit maxim autorizat, eram cu cărțile la zero. Cum s-a întâmplat când v-a recrutat să deveniți trader? Păi nu m-a recrutat, m-am dus eu, era profesorul Frediani, preda tehnică de bursă la Siena. 90 și încă o dată. 93. 93. Da, eram pe vară. Și zice, băi, nu vii să lucrezi pentru mine? Ce să lucrezi pentru mine? Quant? Păi zice, fii atent, știi probabilități. Da, și ce să facem? Păi zice, facem bursă. Bă, zic, eu vin într-o țară comunistă, eu în afară că a fost o criză în 29-32, nu știu nimic decât chestia de istorie. În rest, nu știu prețul, nu știu. Și îl văd pe unul la televizor în fiecare seară la telejurnal că spune la Borsa di Milano, ancora in discesa. Și că tot scade, zic, ce face noi acolo? Păi zice, vino să vezi. M-am dus să avea o chestie, o bancă, Casa di Risparmio di San Miniato și SIM, Società Intermediazioni Imobiliare San Giovanni, lângă Siena. Siena un oraș foarte bogat. Foarte, foarte bogat. Ok. Familii mari, de acolo e Gianna Nannini, Alessandro Nannini, pilotul de Formula 1, mult loc. Palio. Se suspectează că și Da Vinci a stat multă vreme pe acolo. Păi, între Florența și Siena, de fapt, între Florența și Mare și Forte dei Marmi, nu pe cealaltă, este localitatea Vinci și în ziua de azi, unde vă recomand să vă duceți acolo, cum sunteți pasionat de toate astea. Există un muzeu unde ăștia în ziua de azi au refăcut toate invențiile desenate de Da Vinci în mărime naturală. Foarte interesant. Le-au făcut și în Siena. Nu, Siena, în Florența. Asta e lângă Florența, la Vinci. Okay. Muzeul Vinci. Okay. E la 20 de kilometri de Florența. Am fost într-unul din ăsta fix în Florența cu toate invențiile și cu tot felul de jocuri pentru copii, îi recomand. Deci am fost la Siena acolo și m-am dus la ăsta m-am băgat și eu când m-am ajuns cu bursă și mi-a explicat ce și cum, am zis și ăștia ce fac? Erau doi și amărâți acolo într-un colț. Zice, ăștia sunt la dăunturi. Ce sunt alea dăunturi? Dăunturi era numele pe vremea aia al colurilor. Zice, fac produse derivate. Ce sunt alea? Nu, zice, grele rău. Zice, trebuie derivate parțiale. Nu, zic, de-alea vreau eu, arată și mie ce se întâmplă. Și după 3 luni de zile am muncit la el și mi-am cumpărat aceste dăunturi, coluri, pe telefonia mobilă, aia a explodat, eu m-am retras de la el mă plătea, gândiți-vă că am sărit de la 3.000 de mărci la 9.000 de mărci pe lună. Deci când m-am dus și l-am plătit pe ea pe caiet, ei au zis, profesor, a vinto Totocalcio. Zice, ce-ai câștigat, că ăia nu-și închipuiau vreodată, că eu doar când luam leafa mai plăteam din datorie, dar totdeauna eram dator pe caiet. Dar știau că sunt profesori, eram prietenul lor, n-am avut nicio rușine, uite, la chestia asta. Asta a fost faptul că n-am avut orgoliu, m-a ajutat foarte mult. După aia, faptul că am avut orgoliu și am fost arogant în 2012, m-a dus la nenorociri. Cum e vorba aia, că pe piață taurii fac bani, urșii fac bani, porcii sunt măcelăriți. Da. Greed. N-am citit. Da, eu nu știu. Mi-a zis un invitat aici, Ken Barnes, care vorbește fix despre chestia asta și la fel Nassim Taleb mai scrie în cărțile lui
Singura datorie... Taleb am citit. Așa, zice Taleb o chestie foarte simplă despre traderi, mai ales quants. Singura datorie a unui quant este să nu explodeze. Don't blow up. Soros spunea o chestie, că zice, domne, important e să fii și mâine în piață. Exact. Să fii și E mâine în singura piață. regulă, de fapt, din câte am Zice, nu te înțeles pe trading. îndrăgosti nu te îndrăgosti de acțiuni, acțiunile vor fi și mâine, doar prețul diferă. Dar ele sunt în fiecare zi în piață, unele mai dispar din când în când, dar de obicei le găsești tot acolo. Da. Nu trebuie să te îndrăgostești, nu te culci cu acțiunile, nicio problemă. După care, tu trebuie să fii în piață. Dacă ești în piață, ești viu. Și dacă ești viu, ai toate șansele să fii din nou puternic. Dar de unde vine lăcomia asta? Pentru că ați fost lacom, nu odată, de mai multe ori. Știți cum e? Lăcomia vine și de la ce vezi în jur, până la urmă. Am trecut și eu prin perioadele astea. Nu uitați. Am trecut prin perioadele astea de multe ori. Haideți să săpăm un pic acolo. Da, toată lumea zice, uite, acum nu mai e lacom, n-am mașini, mai sunteți lacom? Nu, deloc. Sunteți? Nu, deloc. Nu mai aveți lăcomie? Deloc. Păi și atunci de ce Feed Your Greed? Așa îi zice, Feed Your Greed la canalul de YouTube. Păi tocmai, ca să lupt contra acolo. Deci, hrănește-ți lăcomia este un titlu ironic. Lumea vine, foarte mulți care vin acolo chiar sunt lacom și descoperă că Sima spune nu fi lacom, vinde. Uite câte oportunități am pierdut pentru că n-ai pus să vindem. Da. Păi da, ai câștigat. Cumpără, vinde și regretă că n-ai câștigat mai mult din câștig puțin, nu s-a spânzurat nimeni. Dar din pierdere, da. Eu am impresia că toți suntem porci aici, ca metafora de mai devreme, pentru că tare mi-e teamă că ducem cu noi o traumă transgenerațională, niște 7, mai mult, știți că aia cu 7 generații. Noastră aveți în spate câteva generații în pantofi. Puțini suntem așa, dar chiar și așa, până și la unul ca dumneavoastră, cu educație, cu pantofi, da, cu familie, așa. Văd lăcomia aia românească și acest Dar nu cred că lăcomia românească e problema noastră. Orgoliul român. Păi noi ne rupe dar merg mână în mână? Merg, dar poți să ai, până la urmă, poți să ai orgoliu și să nu fii lacom. Ați cunoscut oameni care au doar orgoliu fără să fie lacomi la noi? La noi nu, dar în lume da. Asta zic, că la noi merg mână în mână. La noi, dar am cunoscut oameni care n-au nici orgoliu, nici adevărat, nici orgoliu, nici lăcomie. Dar nu, hai să nu o luăm așa, românul e lacom. În ziua de azi e lacom de la rețele. Deci, eu sunt român, fată, mă uit acolo și văd săracele fătucile alea au fost odată într-o excursie și au făcut o colecție de asta de două, ca o bibliotecă de poze și tot pun poze. Și ăstălalte se uită și zic, uite, aia iar a plecat în vacanță, iar se duce acolo, iar eu de ce n-am? Comparația care este într-adevăr o sursă de frustrare. Dar asta cam fost. Începe să ducă până și asta, pentru că noua generație este un pic sătulă de acest algoritm, a început să-l simtă. M-aș întoarce un pic mai spate. Noua generație are altă problemă, ăștia Z sau cum sunt Așa nu mai vor nimic. Nimic. Păi, dar mi-a spus fiul o chestie. Zice, papa, mi-are 26 de ani. Zice, știi care e deosebirea între noi și voi? Voi, tu și generația ta, că-ți cunosc toți prietenii, logic că mi-i cunoaște, și aveați un ideal. Da. Noi nu avem niciun ideal. Exact. Care e idealul meu? Niciunul. N-am ideal. Pentru că toate opțiunile există și atunci când ai toate opțiunile pe masă, nu-ți mai dorești nimic. Uite, idealul meu mic acolo, dar care era enorm în anii puterii populare, era să fug din țară să văd Parisul. Dacă venea cineva și zicea, te duc la Paris 3 zile, eram fericită. Aia vreau. Când am ajuns la Paris, știam Parisul pe de rost din lectură. Iată. Erați hămesit să cunoașteți lumea. Lacom. Da. Era lacom de cunoaștere, lacom de oameni, lacom din frustrare. Când mi-ai zis cum un profesor universitar cu 3.000 de mărci pe lună moare de foame. Păi moare de foame dacă el se duce cu toți ceilalți numai ca să vadă, să discută. Și mă și invitau și eu nu refuzam niciodată. Pentru că 7 generații din spate voiau să recupereze ceea ce n-au avut niciodată. Poate. Și asta. Nu-mi dau seama. Pentru că văd asta și la mine, o mai văd și la alții, se estompează la noua generație, dar ducem după noi în spate
niște generații care au făcut foamea la propriu, au fost biciuite, ținute, schingiuite, sugrumate. Eu vă spun un lucru, cred că fiecare generație are un moment de cotitură. Al dumneavoastră n-a venit. Al meu a fost. Al lui taică-meu nu mai vorbesc, că a fost mai mult cotitură, că el săracul a prins 10 ani bun până în 44, din 44 până în 89, nenorocire, ce a mai rămas până în 2010, nu s-a mai bucurat că era prea bătrân. Dar ce frumos a fost în anii 30. Pe aici. Păi super, în anii 30, dar în anii 30 n-am prins. Bun, și atunci mie mi-ar fi plăcut. Eu am spus când mi-ar fi plăcut să trăiesc în Parisul anilor 20 și Bucureștiul anilor 30. Chiar anii cu dictatura regală, deci din 35 până în 39 a fost o splendoare, chiar până în 40, că în 40 au început să pierdem teritoriul. Chiar și Teheranul anilor și Beirutul anilor 60 aș fi fost tare curios. Dar Teheranul în anii 70, deși era prigoană rău și era dictatură, erau mai liberi. Deci nu mai știu unde am citit eu. Nu, am văzut un documentar cu iranience scăpate din mâinile lui Khamenei și Khomeini și care erau în Franța și care spuneau că în anii 60, când erau Beatles și mini-jupul a apărut la Teheran și după aia la Paris. Iar Beirutul era Elveția Estului. Beirutul vă spun că eu l-am văzut în anii 90 și deja am fost impresionat, după care l-a revăzut și a zis, wow, ce s-a întâmplat. Da. Dar e o chestie la Beirut. De câte ori mă duc acolo, indiferent ce se întâmplă. Vă simțiți acasă? Nu. Chestia aia nu-i familiar? Poate să fie bombe, poate să fie orice și vezi pe aia, toți sunt prietenoși, e exact atmosfera, dumneavoastră n-ați prins-o că avea 7 ani. Atmosfera din comunism. În comunism ne strângeam într-o casă și puneam de o petrecere, dă o discuție, dă un film, băgau dă juca acolo, bridge, dă juca poker, remi, ce vreți dumneavoastră, dă discutat. Și într-o cameră, cât e studioul ăsta, ne strângeam 20 de aici, fumam, despărgeam și discutam chestii nu intelectuale, super intelectuale, politic, ascultam Europa Liberă. Cine zice că, vai de mine, în 89, dacă urcai în orice bloc, la ora 10 când începea Actualitatea Românească, auzeai tararararara, aici e Emil Curezeanu și suntem la Actualitatea Românească. Deci toată lumea asculta Europa Liberă la sfârșitul puterii populare. Deci atmosfera aia o vezi la Beirut și la Beirut mai au o chestie. Trăim atât de intens ultima noapte. Ei sunt convinși că în fiecare noapte e ultima noapte. Și cluburi, deci m-au dus până niște clube unde era o distracție și o chestie cu muzică de epocă, cu muzică veche, cu jazz. Și trăiesc intens. Că zice, nu știi, mâine îți pică o bombă în cap și ai murit. Și cum e război civil, dovednicie, aici ne trăim și noi fiecare clipă. Foarte interesant. Foarte interesant. Dar ca să închidem povestea asta cu lăcomie, eu cred că încă o dată că vine din prea multă vreme în care am fost ținuți închiși, sugrumați, înfometați. Dar cu toate astea a existat această... Lăcomia vine la pachet cu frustrarea. Da. Pentru că, vedeți dumneavoastră, efectul ăsta lui Georgescu, multă lume m-a întrebat de ce dumneavoastră aia din diasporă totdeauna n-au votat tâmpenii de-astea. De ce acum votează suveranism și nu mai aia din diaspora și foarte mai ales cei care s-au dus în diaspora și au văzut ce înseamnă Occidentul și capitalismul cu ochii lor. Îl trăiesc de pe urma lor și au refăcut viețile. Da, dar dacă l-ar trăi și au refăcut viețile, nu ar vota pe Georgescu. Aici alt fenomen. Fenomenul e următorul. Eu mă duceam, sufeream acolo. Deci ăla care a reușit în Occident total, are firma lui, trăiește bine. Și dacă ți-l votează pe Georgescu, poate și unul din aia, pentru că zice, vin acasă, o să poți fac afaceri mult mai bine. Dar de obicei, ăștia care se duc și salariați în Occident, că salariați, că lucrează pentru bătrâni, că lucrează în construcții, când veneau acasă, la București, la Cluj, veneau acasă, erau Dumnezei. Și măcar aveau alea 2 săptămâni de vară și 2 săptămâni de Crăciun, în care tot satul, toți cunoscuții lor se uitau la ei,
Bravo lui, a plecat în Occident, uite, are de toate. Și venea cu mașina, că nu venea cu avionul. Acum vin cu avionul, jucării în cu portbagaj. jucării, cu cadouri, cu ciocolată, dădea în dreapta, în stânga și era un fel de Giovanni Becali în parcare care împarte hârtii de 100 de lei. Acum vine acasă și se duce la cau în Floresca. Vede Wagyu, nu știu ce, și 3.000 de lei nota de plată în doi. Și mai se duce într-un loc și zice, stai mă, ce-i Dorchester aici? El vine de la Londra. La Londra nu-și permite Dorchester și vede că românii care au rămas acasă umplu restaurantele la niște prețuri enorme în București sau în Cluj și zice, ce nu mai îmi permis să mă întorc acasă? Și aici apare frustrarea maximă. Am suferit atâția ani ca până și când mă întorc acasă, păi de ce ăștia de acasă care n-au făcut nimic, uite, n-au reparat șoselele, n-au făcut autostrăzi, au mai mult decât am eu care vin dintr-o societate bine sedimentată, organizată, unde totuși e mai multă meritocrație decât la București. Clar. Și atunci e ideea. Cine a rămas acasă și a făcut bani, a furat. Toți au furat. Nu există. Deci dacă îl întrebi, o să vi se spună că și Dine și UiPath-ul, care nu au avut nicio treabă cu guvernul, și ei au furat. UiPath, de exemplu, în România nici nu are nici măcar un singur client. Dacă întrebi pe cineva cum a făcut miliarde, s-a listat la New York, a furat și ăla ceva, nu se poate. Fără să fi furat, nu se poate. Și ideea asta că toți care au câștigat bani n-au câștigat cinstiți, ci numai din furt, îi face pe oameni frustrați și la combina aceeași timp. Mă, trebuie să ajung eu odată. Las că îmi cumpăr niște criptomonede și fac eu 10 milioane și mă duc și sparg tot în România. Eu sunt unul și din aici e ură. Și eu sunt unul din aia. Și m-am lăcomit și am pierdut nota de 2 ori deja. Aveți timp să învățați, nu e problemă. Cum era aia? Să învață cel mai bine. Exact. Cum era vorba aia? Că cei care vin cu banii? Definiția bursei? La bursă se întâlnesc ăia cu experiență cu ăia cu bani. La sfârșitul zilei, ăia cu banii pleacă cu experiența și ăia cu experiența cu banii. Da, chestia pe care tot citați din Soros v-a zis-o personal? Care? Aia că atunci când câștigi, ai avut noroc și când pierzi... Da, personal. Cum e? Aș vrea să o aud de la sursă. Păi da, e foarte simplu, așa cum am spus-o de nenumărate ori. Dacă de fiecare dată când câștigi, păi am avut noroc. Și de fiecare dată când pierzi, zicea să mă întorc eu la birou să văd tot parcursul acestei operațiuni și unde am greșit și să nu mai repet greșeala, pe termen lung ești câștigat. Problema e că de multe ori nu învățăm nici din propriile greșeli. Eu n-am reușit. Nu cred că am învățat din greșelile altora, dar faza e că n-am învățat din ale mele, am mai repetat și greșeli de ale mele. Da. Pe care le-am conștientizat, asta e maximul. Nu e că nu le-am conștientizat, nu m-am prins și m-am dus să desfac șampanie și după aia le-am repetat. Nu. Lăcomia? Lăcomia, nu, cred că nu lăcomia. Memoria selectivă? Frica de eșec. Ok. Deci la mine lăcomia e mai puțin importantă decât frica eșecului. Vedeți, problema eșecului la occidentali e normal. Da? Când Winston Churchill vine și spune, după ce l-au dat afară de nu știu câte guverne, a schimbat liberal cu conservatori, cheia succesului e să mergi din eșec în eșec fără să-ți pierzi entuziasmul. Și eu am mers din eșec în eșec, da, recunosc, mi-am cam pierdut entuziasmul. N-aș mai vrea un alt eșec. După o viață atât de lungă și o carieră destul de consistentă... Lungă nu e, sper să mai trăim ceva chiar. Da, acum cu sistemul medical din Elveția mai aveți o șansă bună. Da. Ce valoare mai are Cristian Sima? Dar nu cred că a avut o mare valoare niciodată. Cuantificat în bani, la un moment dat a valorat și 30 de milioane? Dacă cuantificați, nu puteți cuantifica. Suntem români, trebuie să măsurăm cumva chestia asta. Dar nu cuantificați în bani, că dacă cuantificați în bani e... Sunteți pe plus sau sunteți pe minus? Super plus. Eu am plecat în 90 cu $300 în buzunarul. Oricând și dacă mă angajez undeva, tot sunt pe super plus. Dar datoriile alea din 2012 le-ați plătit?
Datoriile față de cine? Stați să ne Față de păgubiții de la fondul nostru. Păi, dar păgubiții de la mine nu am plătit nicio datorie pentru că scria clar acolo că poți să pierzi și mai mult decât ai câștigat. Și știți cât păgubiți am? 12. Din sute. Ok. Păi da, păgubiți cum îi iau? Îi iau păgubiți că au retras bani 10 ani și acum mai aveau X bani și au pierdut? Păi știți că au avut o plângere. Am avut o plângere penală. S-a dus la procuror și a zis, domne, eu în 2006 am dat lui domnul Sima 300.000. După criza din 2008 a câștigat mult, a retras 600.000. Și am mai dat lui domnul Sima 100.000 în 2011. Și erau pe cont la un moment dat 180.000 și în 2012 i-a pierdut pe toți. Eu vreau 100.000 aia înapoi. Și la procuror a zis, păi da, ești pe plus per total. Așa și? Păi și ce dacă eu ultimii ăștia sunt? Da, v-a speriat? Că zice, domnul, scrie acolo în plângere, domnul Sima nu știe să piardă, dacă i-a furat. Deci lumea nu crede că poți să pierzi. Eu nici acum nu cred. Ei nu cred că poți să pierzi. Poți să pierzi mereu, poate să piardă Soros, poate să piardă oricine. Uite, Michael Burry, care pariază acum short pe Nvidia și pe Palantir. Și nu pariază 1 miliard cumpărând puturi. Dacă o pune, știți cât câștigă? 1 trilion. Deci s-ar putea Michael Burry să fie viitorul trilionar, așa, într-o operațiune de câteva luni. Dacă ies a doua oară, ar fi tare. Dar are o teorie și ar trebui să studiem teoria. Cu siguranță. Teoria lui Michael Burry este că aceste și Nvidia și Palantirul au o singură, și nu atât Nvidia și Palantirul, că ele una e furnizoare, una primește. Toți hyperscalers și ăștia au o problemă. Amortizează o perioadă lungă chipurile de la Nvidia B100 alea și alea, de fapt, după 2-3 ani trebuie schimbate. Dacă acum ai totul pe H. Și de-aia v-am zis, dacă facem o pauză, după pauză facem o analiză efectiv și o să vedeți că, deși nu pare o bulă speculativă ce se întâmplă acum, dacă o iei la bani mărunți, o să vezi că ceva e ascuns în spate. Suntem într-o perioadă de risk-off. Dar până când ajungem să vorbim un pic de prezent, aș vrea să mai sap un pic în 2012. Da. La momentul respectiv erați cap de afiș și erați poveste șocantă. Eu mă uitam și ziceam, cum? Când am auzit povestea cu fuga în Islanda, am zis, mamă, asta e groasă. Deci ăsta ori e de adevărat la fugar, ori gestiona banii unor oameni foarte periculoși de care era frică cu viața lui. Păi mi-era frică de viața mea. V-a amenințat cineva cu moartea sau efectiv i s-a făcut o frică? Păi, am amenințat-o pe fimea care avea 13 ani și era în liceu în Cine a Elveția. amenințat-o? Păi tatica, Timofte, puiul, mă rog, nu ei personal. Structura. Sistemul. Nu, sistemul, că nu există sistem. Da, sunt parte din sistem. Dar sistemul nu știa de mine. Păi da, vă folosesc serviciile. Nu mă pădrea cu Coldea, cred că când l-au întrebat ăștia, a descoperit că există unul Sima. Dar târziu. Cum adică ați fost în încăpere cu el la un moment dat? Păi am fost în încăpere cu el, dar a descoperit ce făcea. Ei erau convinși că eu mă joc acolo pe bursa de la BVB. Deștept și incontrolabil, nu? Cum era? Deci, la un moment dat v-ați nimerit în niște cercuri destul de influente, cu oameni care, cel puțin, aveau ei această percepție a puterii. Păi vă spun și aveau și niște bani de mulțit. Deci m-am întâlnit atunci la vila, la K2, când era criza în 2009 și m-am reîntâlnit acum undeva la ziua unui amic chirurg și toată lumea s-a așteptat, zice, evenimentul serii se întâlnește Sima cu Coldea. Și eu pare, Coldea, sfârșit, și vine la mine, domnul Coldea, zice, ce faceți, domnul Sima? Și zice, domnul Coldea, e grav. Dacă dumneavoastră nu știți perfect mai bine decât mine ce fac eu, e grav pentru România. Păi, teoretic e în disgrație la SRI, nu? Domnul Coldea, bine, atunci, nici când vă spun eu că m-am întâlnit, nu era încă disgrație, că era până în 2016. Era încă, avea toate frâiele. Dar eu nu știu de ce să sperie ăștia. Că dar banii lui i-ați înmulțit? Dar nu l-am avut client niciodată. L-am văzut de 2 ori în viața mea. Odată cu Predoiu și cu Maier și cu Dăianu la K2, când se discuta ce se întâmplă dacă toată lumea dă năvală asupra
asupra băncilor și în care Coldea a avut ideea și a spus: "Ești nebun", să pună taburile în fața băncilor și a zis să lasă cu sânge. Dacă tu pui taburile în fața băncilor să nu intre românii și să-ți retragă banii, românii te iau pe sus. Își sacrifică viața pentru banii ăștia strânși cu greu în 36 de ani, își sacrifică viața mai repede decât în 89. Da. Și atunci Frica asta de pierdere, de care se discuta în încăperea aia a românilor, o vedem și azi. Și una dintre ideile astea surprinzătoare pe care le aveți, dăm repede înainte până în prezent, când ați candidat la prezidențială, era cu dobândă negativă la banii care stau degeaba în bănci. Fix la aceiași bani ai românilor de care vorbeam mai devreme. De unde e ideea asta? Păi, din Elveția. Nu e dobândă negativă. Dacă în Elveția ai mai mult de 100.000 pe cont, plătești și 8%. Ca un fel de amendă. Și am știut să faci ceva. Păi de ce credeți că cumpără elvețienii titluri de stat cu dobândă negativă? Că dobânda aia negativă e mai mică decât cât ți-ar lua banca dacă îi ține acolo. Plus că ei știu că Bine, poți să-i retragi cash, că în apreciază. Elveția ai voie, poți să-i retragi cash și să-ți asumi să-i ții acasă, dar dacă știe, dacă nu ți-i fură cineva. La câte tuneluri au elvețienii aia, îi pitesc ei acolo prin munți. Să știți că eu am și lucrat pentru unii de ăștia. Ei, na. Deci au venit unii de ăștia la mine. Am lucrat pentru ei. Am fost ca un fel de public relation. Pe vremea când muream de foame, acum după ce pierdusem tot și aveam copilul de crescut la liceu, eu stăteam în șale de milioane, dar n-aveam bani să-l încălzesc. Dacă vindeam șaleu, îmi dădea copilul afară de la liceu, că nu mai stătea în zona aia, nu mai merita să fie la liceu și n-aveam 80.000 pe an să dau bani pe liceu. Așa, dacă nu vindeam, șaleul era totul bine și frumos, fimea a terminat liceu acolo, dar eu trebuia să plătesc căldura la șaleu la 30.000 pe an. Oho. Păi vă dați seama, 400 de metri pătrați și... Pe cherosen, nu? Nu, erau cu lemne. Deci aveam lemne cum? Deci aveam super tehnologizată casa. Și lângă era o chestie unde primăria tăia lemne din pădure, ea le tăia, ea se ocupa, ea le arunca într-o chestie, în fiecare zi, eu n-am spart un lemn, n-am pus niciun lemn, lemnele intrau într-un cuptor totul automatizat, era o centrală și centrala îmi dădea și eu plăteam la primărie câte lemne îmi pune acolo. Adevărul că elvețienii, da, sunt foarte tehnologizați și foarte bine organizați, dar Păi aveam sunt și un pic parchet, ipocriți. vă dau un exemplu, aveam parchet în toate băile, cu senzori. Parchet cu senzori. În ce an? În casa am făcut-o în 2007. Încălzirea era pe dedesubt, dar aveau senzori. De ce? Că dacă tu cumva te spălai la duș și cada dădeai pe lângă, imediat se încălzea și se evapora instant. Când am fost cu tremurul în Elveția, mi s-a spart un WC în două. Efectiv s-a crăpat așa, a început să curgă apă de acolo și parchetul n-a fost umflat, nu nimic. Automat, maxim de căldură și s-a evaporat. Da. Acum, până la urmă, elvețienii au multe părți bune, sunt foarte deștepți, foarte bine organizați, dar au și un anumit nivel de ipocrizie, spuneam, pentru că tot îi dau ei cu ghețarii, să avem grijă de mediu, cu nu știu ce, dar toate stațiunile alea se încălzesc pe combustibili fosili, pe cherosen. Deci, la mine, la St. Moritz, vă spun că 90% din ce erau acolo, pe în stânga mea și Berlusconi și în dreapta Heineken aveau păcură. Păcură, asta zic. Da, păcură ordinară, de aia cea mai nenorocită. Acum au trecut un pic mai sus la cherosenul ăla, un fel de motorină pentru încălzi casa. Dar, da. Da. Dar, în schimb, să vedeți că acum și arhitectul meu care a făcut șaleu era de la 1629. Dar cu ce bani v-ați făcut casa aia? Unde ați avut noastră bani? Când în 2003? Da. Mergea treaba de duduia aici cu WBS-ul, cu Sibex-ul. Milionari atunci. Aia zic, deci era etapa cu multe milioane. Păi 8 milioane am pierdut prima oară în 98. Nu asta era problema. În 2006 am făcut blocurile din spate de la
de la Obor, am făcut 4 turnuri de 16 etaje, un turn de 24. Deci, nu, i-am dat 900.000 pe casă și am mai băgat 1.800.000. Și culmea e că și la 1.800.000 pe care l-am băgat, profitând de dobânda negativă, cu tot ce lua banca, nici măcar n-am pus eu bani, am luat 1.800.000 de la bancă cu 0,38% blocat pe 15 ani. Când convenea. Și le-ați plătit până la urmă, nu? Am plătit tot, am și vândut casa. Casa la Semoris nu mai am. Acum stau la Ciurii. Am vândut-o în 2018. În 2018 am vândut-o, că atunci chiar avea nevoie de bani. Că toate datoriile acumulate în perioada aia cât fiimea a făcut 5 ani de liceu, erau plătite într-un fel. Că eu n-am prea făcut nimic. Deci, Că am fost profesor acolo la fiimea câteva luni, dar a venit din mofte și mi-a blocat salariul și m-am enervat și am zis, mai bine nu-ți dau nimic. Își voiau banii oamenii aia. Nu, păi n-aveam nimeni, nu m-a dat nimeni în judecată pentru bani sau bani Dacă pierduți. toate astea ați fugit în Islanda, a fost breaking news nu știu câte vreme pe aici pe la noi, Da, cu brokerul fugar. Și trimiteați de acolo. Păi brokerul fugar eu l-am dat. Eu am făcut broker fugar. La interviu cu Turcescu, că a venit Turcescu la mine acasă la Semoris după aia când m-am întors din Islanda și am spus brokerul fugar. Eu am dat primul interviu la Soviani în Islanda, de acord, am fugit în Islanda. Dar în Islanda m-am dus pe un singur principiu. Am zis, știți povestea lui Bobby Fischer? Bobby Fischer, care a câștigat campionatul mondial de șah într-un meci cu Spassky în 72 la Reykjavik, a pus Islanda pe hartă. Nimeni nu știa de Islanda. Ca să vă dați seama că nu erați născut, în 72 eu aveam 11 ani, pe plaja de la Eforie Nord de la Bellona, să stătea la coadă ca să vadă ziarul Sportul, care avea mutările într-un chenar mic pe ultima pagină. Și toată plaja, după ce venea ziarul Sportul, rejuca partida Fischer-Spassky. Cam ce nivel de șahiști aveam în România, că noi copiii ăia în vârstă stăteam să rejucăm. Deci era meciul secolului, cu adevărat meciul secolului. Acum Fischer, după ce a câștigat campionatul mondial, știți bine, n-a mai jucat nicio partidă. Niciodată. În timpul războiului din 99 cu Kosovo, cu Clinton bombarda Belgradul, ce s-a gândit nebunul de Fischer? Să organizeze revanșa meciului cu Spassky la Belgrad, călcând embargoul total pe care statul american îl punea. El, fiind cetățean american, a rejucat meciul cu Spassky sub bombe la Belgrad. Din nou, bine, acum aveau 60 de ani. Și americanii i-au retras cetățenia, total. S-a dus la Juja Polgar, la cea mai mare șahistă femeie la Budapesta și de acolo, de la Budapesta, a fugit din Belgrad, că a fugit de americani. Era apatrid. Așa era, nu era încă apatrid, pașaportul i l-au luat pe aeroport la Tokyo. Și japonezii au zis, nu mai ai pașaport, te dăm la americani. Și în momentul în care Fischer a rămas fără pașaport la Tokyo, Parlamentul islandez a votat o lege, l-au făcut cetățean în 24 de ore, un membru al Parlamentului islandez s-a dus la Tokyo și a spus, nu e cetățean islandez, vă rog să-l dați la noi. Atunci japonezii, cum el nu mai era apatrid, avea pașaport, i-au dat drumul, omul a venit și a murit la Reykjavik. Și americanii n-au reușit să-l ia de la islandezi, deși au făcut un scandal monumental. Și am zis, singurii oameni care respectă legile cu adevărat sunt islandezii. Să mă duc acolo și vedea ce se întâmplă. E adevărat că după 2 luni am înțeles că pot să mă întorc în Elveția, dar până atunci, în disperarea în cauză... Deci credeați că este un safe haven, că este un loc unde vă puteți refugia? Nu, credeam că e cel mai un posibil safe haven. Mai bun decât Elveția. Nu, mi-era frică de orice. Atunci mi-era frică, dar nu pentru pierderile de bani, nu asta e problema. Nu, pentru copil. Odată pentru copil, că era amenințat, și 2, cel mai tare, eu am plecat cu arhiva. Ori în arhivă erau toate conturile la toți politicienii, la toți șmecherii și așa mai departe. Și plecând cu arhiva, lumea căuta arhiva, că nu vă spuneau vouă la televizor ce caută aia, căutau arhiva.
Și arhiva aia este în siguranță. Nu, arhiva asta, o copie e la DNA, pe care am dat-o în 2016. Pe vremea era DNA sau era PNA? DNA. DNA era pe vremea lui Rodica Stănoiu. Da. Cum să nu fie DNA? Păi în 2016 nu mai era nici Băsescu. Da. Băsescu Și s-a întâmplat ceva cu arhiva aia? Da, au făcut multe chestii din ea, dar numai ce au vrut. Păi și când m-am dus, eu m-am dus din proprie inițiativă să le dau arhiva, nu mi-au cerut-o. Nu v-a cerut-o nimeni? Nu. Și alte două copii, una în România, una în Elveția, nu o să vă spun acum unde sunt. Sunt. Deci, practic, astea sunt cumva Jolly Joker-ul dumneavoastră. Păi nu Jolly Joker-ul, că nu șantajez pe nimeni cu chestia asta. Dovadă că e la DNA integrală. Cu toate documentele, cu toate conturile. Faptul că e la DNA nu ajută pe nimeni câtă vreme stă degeaba. Păi nu că ei de acolo, tocmai asta e ciudat. Au luat ce le-a convenit. Pe poate e acum ANAF-ul că a început să verifice mașinile scumpe, cum au găsit acum un primar care a luat o mașină prea scumpă fetei lui și a făcut petrecere de 200.000. Poate să apucă să caute să vadă de unde au oamenii ăștia banii, pentru că odată ce îmbunătățim tehnologia, iar ANAF-ul are tehnologie din ce în ce mai avansată, poate să facă trasabilitate integrală la fiecare lăuță, înainte să vină CBDC-urile alea. Eu la ANAF, dacă vreți, eu le povestesc doar o singură chestie. Cum plătesc eu impozite în Elveția și ce-mi cer elvețienii. Asta e a doua, și în momentul în care o să vadă asta, o să vadă că de asta în Elveția nimeni nu prea poate să facă evaziune. Cum? Păi mie îmi cer conturile extrasul. Deci, fiscalistul meu va depune pe declarația mea de impozit extrasele de cont. Toate. Așa. Și care e diferența? Că în România... Păi e diferența mare, că nu pun extrasul de cont cât avea și cât. Ce cheltui? Pe ce cheltui? De unde intră? De unde ies? Și dacă cumva am alt cont sau altă carte, să vede. Domnul Sima, ANAF-ul are un soft care face același lucru. Știți că în Elveția lucru. Poți să ai cont la negru și cont oficial? Declarate, amândouă. Cum? Deci eu pot să am un cont cifrat la o bancă la negru, dar acolo nu pot să pun bani decât câștigați în străinătate, că pe elvețian, dacă eu mă duc în Burkina Faso, dau șpagă, câștig milioane și am furat și vreau să-i aduc în Elveția, e ok. Dar să nu îi fiscalizezi acolo. Dar nu reinvestești în Elveția. Pui în bursă, în ce faci tu? Și ăla e contul la negru. Dar n-amestecăm contul la negru cu contul oficial. Adică nu pot să iau din contul ăla la negru cifrat și să-mi cumpăr o casă la St. Moritz. Nu, trebuie să fie bani curați. Deci vă zic, ANAF are un soft finanțat de Uniunea Europeană care are trasabilitate integrală la absolut tot. Eu am fost măsurat așa, când au început să caute banii de la YouTube, acum niște ani, mi-au zis toate firmele în care sunt, toate în casele și știți mai bine ca mine. Ziceți-mi, dar mie poate să-mi spună care sunt banii de la YouTube. Nu poate să-mi spună că eu la YouTube încasez în Elveția. Da. La tine banii de la YouTube îți vin toți pe un cont în România. Exact. Și pe vremea aia încă nu puteam să punem pe firmă. Am trecut pe firmă de niște ani, suntem absolut transparent, dar ce voiam să spun este că ANAF-ul are și în momentul ăsta toate instrumentele și transparență totală atunci când chiar vrea să afle lucruri. Problema nu e că nu vrea. Eu vă spun un lucru. S-ar putea să vrea ANAF. Problema e persoanele care lucrează în ANAF, care sunt incompetente. Păi și în asta de ce ziceți că ANAF-ul ar trebui desființat? Păi nu desființa ca idee sau ca instituție, ca oameni. Că dacă îi dai pe toți afară, pe semne, pe unii îi reangajezi și reangajezi alții, cred că ești mult mai bine și dai niște concursuri și ai nevoie de jumate din personal. Da, mai e nevoie cu AI-ul de azi, cred că ANAF-ul aproape n-ar mai avea nevoie de personal. Ce naiba? Asta era întrebarea. Cu AI-ul de astăzi îți scrii George Bugnici, Cristian Sima și îți spune: cred că există riscul să nu fi plătit aici și anchetezi doar bucățica aia. Iată. Deci se poate. Pentru că, deși au trecut atât de mulți ani de la poveștile noastre cu sus și jos și cu politicieni și cu conturi și cu fugă și cu întors. Dar să nu creadă cineva că în Elveția acum tu te duci cu 1.000.000, îl depui în bancă și te întreabă de unde l-ai. Întreabă. Cum te întreabă? Păi da, dar altfel, dacă vrei să funcționezi în interiorul Uniunii Europene, trebuie să respecti niște chestii. Ei nu sunt în parte din comunitatea europeană.
dar au o relație privilegiată și li s-a tras Au, atenția. sunt în Schengen, au multe. Exact, și pentru chestia asta. Părerea mea e că România e mai paradis fiscal decât Elveția, dacă mă întrebați. Păi m-am uitat un pic la ultimul congres al PSD-ului. La dividende la elvețieni plătim de 10 ori mai mult decât în România. Dar nu plătești pe capital gain. Uite, în Elveția, dacă tu cumperi un bitcoin și îl vinzi mai scump, nu plătești nimic. Dacă nu iei bani de la alții, să fii profesionist și să investezi bitcoinii lui George Buhnici și eu îi fac numai pe ai mei, cu banii mei, și nu fac mai mult de 7 tranzacții pe săptămână, nu sunt profesionist și am capital gain 0. Interesant. Ca să încurajezi oamenii să învârtă banii. Deci îi taxezi dacă își țin banii de pe încurajează oamenii? Elveția are o singură mare problemă națională, că e francul prea puternic. Și atunci, ca să devalorizăm francul, trebuie să nu stea francul în bancă, să fie investit în orice, al dracu e investit și crește și mai mult. Cam asta e problema. Da. Deci am avut și noi 2,5 acum în inflație și acum iar avem dobânda la Banca Centrală e 0. Se discută din nou de negative. Asta de Elveția, că în România are mari probleme să se împrumute. Încercam să duc discuția, că ziceați dumneavoastră că România este mai paradis fiscal acum. Eu cred că asta se vede în comportamentul oamenilor care acum sunt la putere, care încă își imaginează că mai merge. Pentru că încă merge. Păi merge. Corupția încă merge în țara asta. Merge mult, merg suveicile, merg să fac facturi încrucișate, merg toate. Ați văzut povestea aia cu fostul Sidex? Care poveste? Aia cu facturile alea, cum își plimbau între ei facturile? Nu. Și cu Lukoil și cu toate astea. E o gaură dată la certificate verzi de niște sute de milioane. Aș convins. Și la am văzut un documentar cu un francez care a câștigat 100 de milioane, de l-au prins în Franța cu certificate verzi. La mijloc se pare că este Exim Bank, iarăși. Acum nu mai arestează pe Costea că era fugit. Dar cum facem ca din nou această bancă Exim Bank să fie... Bine, același nume. Nu cred că e aceeași bancă. Să fie iarăși la mijloc într-o poveste de genul ăsta. Păi băncile de stat românești mai sunt Exim Bank și CEC. Da. Exim Bank se ocupă de ce vedeți, CEC-ul, asta e. Și lumea zice că nu-i bine să privatizezi tot. Păi măcar că privatizezi tot, acum intră la Exim Bank și arestai, așa n-arestezi că e pus cineva. Trebuie să avem niște supape. Unde amante, cumnate, fine să fie angajați. Și mai e o chestie pe care am văzut-o la toți politicienii. Păi, de ce să spui prieteni în echipa ta? Păi eu dacă mi-aduc prieteni în echipa... Bun, înțeleg să-mi pun secretara ăia care sunt la 2 metri de mine, ca să am o discreție. Ăia logic, nu aș face concurs să-mi pun secretara prin concurs, ci mi-aș pune secretara sau secretarul sau ce vrei, unul de-al meu, ca să fie discret. Dar să zicem că după aia, dacă eu îmi pun prieteni, odată, nu pot să le fac morală, să țip la ei, să nu știu ce, să-i pun la treabă, nu pot nimic. 2. Nu mai ușor găsești oameni mai inteligenți ca tine, între ea care nu-ți sunt prieteni, că prietenii îi cunoști. Prietenii ăștia oricum îți vor da sfaturile de care ai nevoie și dacă nu îi pui în funcțiile alea. În schimb, la noi, că ești președinte, că ești prim-ministru, încep. Iau agenda, telefoane, hai pe cine pun la nu știu ce. Și încep să fac nominalizări. Ați trecut prin sistem. Problema în cazul dumneavoastră este că... Eu n-am trecut prin sistem, am cunoscut oameni din sistem. Ați trecut pe lângă, v-ați atins de sistem. N-am avut nicio treabă, n-am avut afaceri cu statul român niciodată. Mi-a rămas în minte o vorbă, cred că de la Paraziții, că te mănâncă, dar nu te înghite. Și eu cred că sistemul v-a amestecat, dar nu v-a înghițit. Însă... Păi sistemul avea o singură chestie. El ar fi vrut ca eu să intru, să mă duc cu Hrebenciu, cu oricine, să particip măcar la o afacere din asta. Pentru că dacă eu aș fi participat la o afacere de asta necurată, fiți convins că după 2012 aș fi avut măcar un proces. Problema nu e că eu am câștigat procesele penale.
Niciun procuror n-a reușit nici măcar să mă trimită în judecată. Că toate plângerile penale care erau bune, am pierdut banii, dar tu ce ai semnat când ai depus banii? Că câștigurile trecute nu garantează câștiguri viitoare Capital și că expus riști riscului. tot capitalul integral. La cum arată momentul ăsta țara? Cum arată mediul politic? Cum arată mediul bancar? Vedeți riscuri pentru viitorul apropiat? Eu v-am spus despre Exim Bank, spre exemplu. Nu Mai avem- văd Stați- riscuri mai- într-o mai- perioadă... Da. Mai dați-mi 20 secunde. Mă mai uit la mai multe chestii care se suprapun. Deci avem deja această operațiune Jupiter a ANAF-ului care descoperă tot felul de chestii de evaziune care erau clar acolo, se știau de multă vreme. Dar mai avem situații cum este, spre exemplu, cu Lukoil, care trebuie ori naționalizăm, este vândut, ceva se va întâmpla la Bulgarie groasă. Așa, într-o lună rămân fără carburant, pentru că e singura rafinerie, un Lukoil și la ei. La noi e Petrotelul, care tot așa dădea foarte multe șpăgi la tot felul de politicieni. De asta, Dar Lukoilul la noi nu știu. De unde lua petrolul ca să-l rafineze? Din Rusia sau la noi? cred că Kazakhstan, dar nu bag mâna în foc. Oricum, Adică kazacii în loc să Nu știu. folosească Petromedia de la Lukoil? Sau Probabil. aduceau prea mult petrol? Sau? este suficient de mult petrol pe piața asta, de multe ori pe tot felul de bărci fără însemne. Da. Și aș mai suprapune peste toată chestia asta tot felul de lucruri pe care încă nu le știm sau cazuri care au rămas în coadă de pește. O obsesie a mea personală este că am mers recent aici în Metav, am trecut pe lângă o hală pe care scrie Blue Air. Vă aduceți aminte de Blue Air, că era una dintre cele mai mari companii low cost din țara asta? Cine a înghițit o companie privată numită Blue Air? Compania Națională de Transport Aerian, Taromu. A înghițit-o, cu datorii. Niște datorii. Deci, au de vreo 200 și ceva de milioane acolo, 200 de milioane acolo. Se adună niște găuri de genul ăsta, care nu știu cu ce le vom acoperi. Lumea e că Blueru era o companie făcută bine, numai că l-a luat banii de acolo, din profitul lui, și i-a dus la autostrăzi. Da. Că nu e celebru, cum îl cheamă? Nelu Iordache. Neluțu, după ce l-au eliberat, până seara l-au arestat la loc. Da. Deci, asta a fost. Blueru a fost făcut de Neluțu excepțional. Problema e că l-a amestecat Blueru și a luat de acolo și l-a dus dincolo. Apropo de Musk, și Musk acum are comandă de B100 la Tesla și le ia și le duce la Twitter, la X. Da. Colossus e cam gata la Tesla. Are ce-i trebuie ca să facă toată procesarea neurală de care are nevoie pentru conducerea autonomă. Așa mai reveni foarte puțin la noi, că sunteți bun așa mă mergeți pe tangente. Cât de mare vedeți riscul ăsta sistemic pentru economia românească, în condițiile în care eu recunosc o chestie la oameni politici, când se schimbă garda și vine următorul, așa că ați văzut de o perioadă, se închide în birou și nu mai iese. L-ați văzut pe Nicu Șordan că n-a ieșit vreo lună din birou după ce a câștigat alegerile? Da, eu nu înțeleg de ce, că eu dacă aș fi câștigat alegerile, cred că eram din baie de mulțime în baie de mulțime și din speech și conferință de presă. Eu cred că el trece din șoc în șoc. Pentru că eu cred că Nicușor e un slab comunicator, asta e problema lui Nicușor și atunci e frică să comunice. Eu cred că ce a descoperit în interiorul sistemului, pentru că el are un pic de înțelegere pe cifre, este destul de grav. Și Bolojan este tamponat. Și era atât de naiv să nu știe că e destul de grav? Până nu ajunge acolo... Bolojan a descoperit... Bolojan sigur a descoperit ceva mult mai grav decât s-a aștepta. Deci până nu ajungi în CSAT, în Consiliul Suprem de Apărare a Țării, nu ai acces la toate informațiile alea, toate notele alea informative. Eu cred că l-au îngropat în note informative și când a aflat, inclusiv probabil, sunt convins că a aflat odată cu Moșteanu și de toată povestea aia cu șpaga de la apărare. Adică ce se întâmplă acum în spate, toate tentativele astea de raierea României, de influențe din exterior, de probleme economice, eu cred că noi nu vedem nici măcar vârful icebergului. Da, dar eu cred că până nu se declanșează o criză europeană mondială, nu crăpăm. Problema mare la noi nu e că Bolojan nu e atent la cheltuieli, nu taie, că aici cred că a făcut bine. A făcut bine. N-aș fi făcut exact așa, dar, mă rog, trebuia făcut, că altfel o luam razna. Problema e că nu stimulează, știți cum e? Bă, sunt bune 3 biciuri, dar dă-i și un zăhărel acum. Dacă poporul ăsta, de când l-am ales pe Nicușor și a venit Bolojan, am luat numai biciuit, dă-i și un zăhărel, că altfel nu mă dezvolt.
Și dacă nu faci nimic, n-am văzut o singură mișcare care să stimuleze ceva în economia românească, nu știu. Taie impozitul pe salariu cu Mie mi se 1%, cu mie 0,5, fă ceva! Eu cred că este mult mai groasă decât ni se pare. Păi-s de acord că e mult mai groasă, Păi și dar de tocmai că e mult mai groasă, când e mult mai groasă, deci deci toți băieții ăștia care sunt în Hitler, după ce a pierdut la Așa. Stalingrad și a văzut că e groasă și se întoarce asta a războiului, a făcut petrecere în tot Berlinul. Ce faci petrecere atunci când e groasă casă, deci dă-le și românilor ceva, să se bucure dacă e groasă. Nu poți să-ți iei, e o chestie psihologică cum gestionezi economia unei țări. Eu cred că e prea onest. Economia unei țări nu e ca cum e contul meu la bursă, Eu la care pot să fiu rece, perfect, să accept pierderile. Da. Nu merge. Aici lucrez cu oameni, cu 17 milioane de oameni. Sunt strategii diferite. Bolojan este auster pentru că așa este el. Este sincer, este direct și este auster. Mie așa mi se pare. Asta e percepția mea. Dar sunt perfect de acord. Mai ia pe unul să spună hai să dezvoltăm ceva în economie. Da. Sau ia pe unul să comunice. Dă comunicat. Tu nu comunici. Nicușor nu comunică. Comunică. Bolojan comunică destul de bine. Nicușor Dan a început și el să iasă. Cu toate astea văd... Deci când ați văzut imaginea de la Congresul PSD, care vin la chestia asta, i-ați văzut pe oamenii aia? Nu m-am uitat. N-am avut timp de Congresul PSD. Băi, Doamne. Cred că dacă ANAF-ul stătea la intrarea acolo, numai să verifice ce mașini au parcat. Ce fel de oameni Asta acolo. e... Asta nu știm, ce o descoperim pe 36 de ani. Și ce nu înțeleg pe PSD, pe toți ăștia. Pe cuvântul onoare, dar un pic dacă toți sunt populiști. Du-te la congres cu Uber-ul, ce ți-e greu? Chit că vii cu Uber-ul Black Cab sau ce vrei tu, dar du-te cu Uber-ul. De ce trebuie să te duci tu cu mașina super Porsche la congresul PSD? Nu poți să te duci, mai ales că știi că vine toată lumea. Păi da, chiar și așa. Indiferent de aparențe, ce-mi spune dumneavoastră este că... Da, pe semne e tot orgoliu, e și aici. Că și Georgescu, de ce îi spun că n-are niciun salariu, că n-are niciun venit și el se duce cu super mașini la control judiciar. Mă rog. Și cu bodyguards. Plus bodyguards, care nu știe nimeni, ăia sunt în spirit de sacrificiu, nu sunt plătiți. Da. Eu cred că este o obsesie mult prea mare și o dorință atât de puternică a PSD-ului și a oamenilor vechi din sistemul ăsta să rămână la putere cu orice preț. Cred că și Aur și Georgescu sunt produsul lor. Da, toți sunt produsul lor, dar chestia aia cu... Știți care e problema cu serviciile? Problema serviciilor la noi, că de-aia merită date afară toate și dat cu DTT. Uite, ele se ocupă numai de afaceri. N-au nicio problemă. Așa este. Ele nu știau de Georgescu, nu știau nici de Sima când a plecat în 2012, nu știau nimic. Ele știu momentul în care afacerile lor se ciocnesc de astea. Dacă afacerile lor nu se ciocneau de Sima, că Sima se juca pe bursă pe Wall Street și CB-ul ăla îl lista Dow Jones-ul și Aurul și nu-l interesa și el n-avea treabă cu bursa, nu s-a ciocnit de Sima. Dacă Sima, nu știu, ar fi cărat, dracu știe, nu știu ce, nichel sau exporta sau dezvolta imobiliar sau călca pe bătătură pe vreunul din ei, atunci automat se informa. Deci asta e problema. Ei se informează despre persoane în România doar în momentul în care pun în pericol afacerile lor. Și asta e problema serviciilor la noi. Nu e problema că, vai de mine, sunt toți din servicii să ducă acolo ca să facă afaceri, să câștige mulți bani și așa mai departe. Și când facem un pic de curățenie acolo, pentru că nu doar că vă dau dreptate, dar am avut o discuție ieri cu cineva care mi-a povestit fix o scenă de genul ăsta, într-un domeniu foarte important în care vor intra niște miliarde în următorii ani. Vorbesc de energie. Păi știți că New Scale vrea să facă primul microcentrală nucleară la Târgoviște. Small Modular Nuclear Reactor. Și domnul Ponta, când a venit la mine, zice că are niște excroci, trebuie să alungați aici. Și că la el în Dâmbovița nu o să facă ea centrală nucleară cât controlează el Dâmbovița.
Durează prea mult până când o să vină SMR-urile alea, deși este mare nevoie de ele, pentru că vine inteligența artificială. Mutăm un pic discuția acolo despre energie și inteligența artificială. Mai aveți timp? Da, dar nu luăm o pauză? Ne-am întors. Subestimarea amortizării prin extinderea artificială a duratei de viață utile a activelor crește artificial profitul, una dintre cele mai comune fraude ale erei moderne, a scris Michael Burry. Vorbeam mai devreme despre povestea aia. Toți acești hyperscalers, adică companiile mari de inteligență artificială, își gonflează estimările de venituri și de profit și de amortizare a echipamentelor care sunt extrem de scumpe și intrăm într-o etapă în care, pe de o parte, avem acest potențial uriaș al inteligenței artificiale, care o să ducă la niște transformări cum n-a văzut niciodată umanitatea probabil înainte, dar și niște riscuri uriașe, facturi foarte mari la electricitate, în primul rând, dar și o bulă cel puțin percepută de momentul ăsta de piață. Văd bine lucrurile? Da, dar relativ. Hai să o luăm un pic înainte. Haideți. Eu zic că nu suntem într-o bulă, dar bula e ascunsă undeva de desubt. Și să o luăm simplu. De ce nu suntem într-o bulă? Hai să vedem un lucru. Deci Amazon dă afară 30.000 de oameni. UPS dă afară 16.000 de oameni. Nestlé dă afară 16.000 de oameni. Microsoft dă afară. Meta a dat 20% afară, iar Google a dat 20% afară până tragere la sorți. Deci am un prieten care lucrează pentru Google Zurich, sediu central în Europa, acolo au mutat de la Dublin la Zurich, toată lumea vine la Zurich. O să vă spun și de ce, deși costurile sunt mult mai mari, pentru că dacă vrei să angajezi oameni foarte valoroși în Europa, trebuie să le asiguri un nivel de trai foarte ridicat. Am văzut asta și în Silicon Valley, toate condițiile pe care le oferă specialiștii. Și dacă îl duci la Zurich, are cea mai bună școală, cel mai bun sistem de sănătate și atunci poți să-i dai. Nu mai vine nimeni doar pentru salariu. Corect. Adică n-ar veni nimeni să trăiască la București cu salariu de milioane, că nu-i convine, nu are calitatea vieții pe care poate să o aibă la Zurich, la Viena. Zurich e al doilea oraș după Viena la capitolul calitatea vieții. Bun. Da, stați un pic. Pe distracție și pe siguranță percepută, Bucureștiul punctează puternic. Pe distracție e number one. Da. Vin de la Zurich, ăsta care mă asigură pe mine, vine de la Zurich o dată pe lună, în weekend, să distreze. Exact. La 30 ceva de ani. Bun. Dar să vedem aici, de ce s-au dat afară oameni? Păi, la Amazon, lumea crede că Amazon vinde produse, cărți, chestii și de acolo câștigă. Nu câștigă nimic de acolo. Câștigul mare la Amazon e din AWS, din cloud. Acum, la cloud, care era o jucărie acum câțiva ani pentru ei. Da, a fost lider din start. A văzut, Jeff Bezos a văzut cu câțiva ani înaintea tuturor. Și înaintea lui Microsoft și a lui Google. Nu mai vorbim de Apple că a pierdut terenul, dar nu asta e problema. Problema e că eu cumpăr chipuri de la Nvidia și fac o chestie, o fermă, cum face Oracle, sunt ceea ce se numește hyperscaler. Acum eu sunt un hyperscaler și am nevoie să pun pentru aceste clouduri să cumpăr materie primă. Materia primă care e? Chip. Dar un chip de la e cât un Golf. Da. Îl face Nvidia cu 10.000 și ți-l vinde cu 20-30 de mii. Sau, dacă ești China, poate chiar mai mult. Acum, dacă ți-l poate vinde, că în China e altceva. Ajungem și la conflictul China-Statele Unite. Numai că eu îmi dau seama că va trebui să cumpăr alte chipuri, cum spune și Michael Burry, și foarte curând. Și atunci, intuind faptul că eu pierd trenul, dacă nu investesc, am pierdut trenul, dau afară din cealaltă zonă. Și foarte mulți bani să mă mută în contabilitate de pe OPEX pe CAPEX. Exact. Aici e cheia. Pe de altă parte, la UPS-ul nu ți dă afară pentru că, vezi, domne, el va investi în așa ceva. Nu. Acolo UPS-ul
a reușit să înlocuiască cu inteligența artificială foarte multe proceduri și astfel productivitatea i-a crescut și dă afară pe aia 16.000. Culmea e că ăștia care dau afară fără să investească și care clar vor ridica productivitatea scad în bursă. UPS-ul, FedEx-ul, Nestlé-ul sunt în cădere liberă în bursă. De la începutul anului nu câștigă 2-3%. Ok. Ceilalți investesc și atunci zici, domne, nu e bulă. Bula de ce nu e? Păi Amazon are 195 de miliarde contracte pe care nu le poate satisface. Deci el are deja clienți de 195 de miliarde, dar n-are infrastructura necesară ca să-i găzduiască în cloud-ul lui pe ăia care i-au semnat contracte de 195 de miliarde. Palantirul la fel. Și atunci trebuie să investească și dă afară. Și zici, nu e o bulă. Deloc. Da. Pentru că ei au contracte pe nu știu câți ani. Și vine Michael Burry și spune, da, dar vedeți voi, ei dau afară tocmai pentru că știu foarte bine că au pus acea amortizare la aceste B100 mult mai mare decât în realitate. Că dacă tu după 2 ani, deci chipurile vechi al lui Nvidia au murit după 3 ani. Nvidia acum să chinuie să le vândă în China, dar nu lasă Trump, pentru că are deja pe stoc chipuri vechi pe care nu le mai vrea nimeni. Chiar și aia care minează Bitcoin-ul. Aia care minează Bitcoin-ul, la 1 an, 2 își dau seama că toată ferma lui de minat Bitcoin-uri nu mai e rentabilă pentru că nu mai au viteza în ziua de azi. Și că trebuie să-și cumpere marfă nouă, altă investiție, alți bani. Dacă tu în amortizarea aia ai pus amortizarea pe 6 luni, profitul tău cum îți iese? Păi eu am cheltuit 20.000 pe un chip, îl amortizez în 6 ani și eu în 6 ani din astea 20.000 scot 120.000. Totul bine și frumos. Dar dacă eu scot în doar 2 ani banii ăștia și după 2 ani trebuie să scot din buzunar alți 20.000 ca să-mi cumpăr alt chip și fermele să măresc, dovadă. Cine cade prim? Păi a venit Oracle, ți-a dat rezultate proaste. Oracle nici nu prea are de unde să dea afară oameni. Că nu are o divizie cum are Amazon care vinde cărți pe internet și unde poate să dea afară oameni. Că pe aia pe care i-a dat afară nu e ca înlocui cu drone, care dronele livrează. Tot niște oameni fac pachetele alea. Deci, inteligența artificială... Eu nu cred că au scos speakerii, ca așa se numesc oamenii care fac în logistică pachetare. Aia au rămas la muncă. S-au dat afară un pic de acolo, un pic de acolo, inclusiv de la Iași, de unde sunt programatori care făceau bucăți de cod pentru alte softuri în ecosistemul Dar Amazon. asta nu pentru că l-au înlocuit cu un proces automatizat cu inteligența pentru că pur și simplu trebuie să au nevoie de bani. Au nevoie de bani, dar nu doar că au nevoie de bani, trebuie neapărat să-i mute în registrul la contabil de pe... Da, de pe OPEX, banii trebuie să-i mult pe CAPEX. Da, pe CAPEX. Acum problema e, poate să mai țină mulți ani. Pentru că să nu uităm, bula de internet aia din 2000 avea 50%, deja lumea folosea internetul. Aici avem doar 10% oameni care folosesc inteligența artificială în business-ul lor ca să înlocuiască munca manuală. Eu, de exemplu, ca să răspundă... Procentual, da. Dar eu cred că... Procentual ca număr de utilizatori. Însă ca impact în economie, eu cred că impactul este mult mai mare decât le estimăm noi acum. Este mult mai mare, dar vedeți că lumea confundă. A utilizat ChatGPT-ul, nu de aici ies banii. Nu. Banii ies dacă eu iau inteligența artificială și, de exemplu, cum e la mine, în afară de YouTube, unde răspund eu cu mânuța mea, celelalte răspunsuri nu vin de la Cristian Sima, deși scrie Cristian Sima, vin cu inteligența artificială. Acele chestii cu inteligența artificială mi-au redus productivitatea. Eu tot ce fac, Celindra Elveția... V-au crescut productivitatea. Mi-au crescut productivitatea. Celindra Elveția, Celindra România, YouTube-ul și toate astea, dacă le spun la oamenii din jur, nu mă cred. Eu am 3 angajați cu mine cu tot. Păi cam atât ți-a mai rămas și noi pe aici, pentru că în ultimii 2 ani am lăsat să plece pe cont propriu 3 sferturi. Am automatizat tot, Discord-ul, abonamentele, tot automatizez. Și cu cât merg mai, și nu mă pricep, că dacă aș fi unul la 30 de ani
ca să mai știu informatica. Eu cu Fortran 77 nu prea am ce să fac în ziua de azi. Nu râdeți că Fortran se caută mai ales pe zona de nuclear. Am văzut, da. Am văzut. Sunt softuri pentru nuclear, pentru centrale și pentru arme, care sunt scrise și sunt lăsate intenționat. Că eu am învățat pe calculatoare Felix 512 și 1024 cu cartele perforate și cu Fortran 77. Iar atunci Fortran 77 era ca Blackwell la Nvidia. Pe cartele perforate ca Bill Gates. Dar asta cu Fortranul chiar este adevărată, intenționată, inclusiv Fox Pro, mai sunt lăsate niște softuri astea vechi prin anumite locuri, prin bănci, pentru că nu pot fi hackerite, că nu există hacker pentru ele. Însă, revenind la discuția noastră, deci suntem într-o etapă în care acești hyperscalers, adică companii foarte mari, mută niște miliarde din niște conturi în alte conturi pentru a putea susține această evoluție foarte rapidă în domeniul inteligenței artificiale, alimentată de, pe de o parte, descoperirile Geoffrey Hinton și toată echipa de oameni de știință care au creat această cutie neagră a inteligenței artificiale, hiperaccelerate, că ăștia au scris cod până la urmă pe plăcile lui Jensen Huang după Nvidia și acum Nvidia, având în spate un pipeline de produse, au lansat un pic cam repede una după alta. Eu cred că s-au grăbit cu H100. Au scos prea repede. B100 mai aveau încă resurse de viață, dar poate că n-am fi văzut încă GPT-5 dacă nu aveau H100. Mă gândesc. De-aia insistă Jensen Huang la Trump să-l lase să vândă B100. Exact. Că dacă îl vinde la chinezi, chinezii îl cumpără. Altcineva nu-l mai cumpără. Iar chinezii... Oracle are o problemă mare și problemă de energie. Toată lumea are o problemă de energie. Deci când i-a zis Musk lui Trump, băi, SoftBank și cu Oracle au spus că ei au nevoie vor investi 500 de miliarde. Păi băieții ăștia nu au bani ăștia. Dovada, știți ce a făcut SoftBank-ul, care pică de 2 zile câte 14% în bursă? Își lichidează portofolii, că n-are bani. A lichidat toate acțiunile la Nvidia, a vândut de 5 miliarde la Nvidia, tot. Serios, nu știam. Acum 2 zile a vândut tot la Nvidia. Căderea aia de 6% a fost că și-a lichidat poziția. E adevărat să vinzi 5 miliarde la Nvidia, apeși pe un buton. Pentru că pe market... Băi, nu cred. Păi dar nu vă dați seama că sunt 44 de miliarde pe zi care se fac la Nvidia. Deci volumul la Nvidia de tranzacționare e de 44 de miliarde pe zi într-o zi de aia liniștită, normală. Știți cât o să fie volumul miercurea viitoare când dă rezultate? Adică joi, că e după miercuri. Dublu, triplu. Cam așa ceva, 150 de miliarde tranzacționat o singură acțiune într-o zi. Te doare mintea. Iar Larry Ellison, într-o zi a câștigat cât bugetul României. S-a dus acțiunea de la 240 la 345, dând rezultate proaste pe o singură chestie. Că va investi 500 de miliarde. Da. Și pe zvonul ăla s-a dus la 345 și a trecut o lună. Cât e Oracle acum? 237. Iată. S-a dus înapoi. Exact. Deci a câștigat într-o zi Larry Ellison 110 miliarde și a pierdut... A mers manevra asta cu anunțurile de investiții ca să-ți gonflezi... Păi că merge lui Musk de mult. Musk a făcut din astea nu știu câte. Ați uitat când Musk a spus delistez Tesla, acum vreo 6-7 ani. Taking Tesla private funding security. Da, bravo. Și bravo, exact ăsta era mesajul de pe Twitter. Și zice, cine, domne, saudiții? 420. S-au dus la saudiți și saudiții zice, domne, pe nenea ăsta l-am văzut la televizor, dar noi nu ne-am întâlnit cu el vreodată. Dar știți de ce a făcut aia? De ce? Ca să pentru că avea niște puturi în bani. Și aveau niște mai shorts care l-atacau. Mai e o măgărie la SEC. Știți că la SEC, Musk, dacă mâine Musk vrea să-și vândă acțiunile, trebuie să anunțe public, să duce la SEC, cere permisiune și SEC-ul zice, Elon Musk va vinde acțiuni de 10 miliarde, începând cu 1 decembrie până pe 31. Când vrea el, la ce preț vrea el, dar atunci le va vinde. Știe toată lumea cu 2 săptămâni înainte. Și se pune short. Bă, nu, păi dar poate să pună și short, nu e problema asta. Problema e alta. Că dacă Elon Musk îmi vinde coluri la 250 în bani, cu scadența august anul viitor, încasează o căruță de bani acum, nu declară la nimeni, și când ne apropiem de august anul viitor, zice, vreau permisiunea să le vând. Și le vinde la 250 atunci și mai zice, v-am făcut și o donație, uite, le vând sub preț. Fără să știe lumea că el a mai luat $250 acum un an când a vândut colurile.
că colurile alea au costat, că erau în bani. Și de-aia vezi pe bursă, de exemplu, la niște coluri în bani pe care nimeni, un om normal, eu n-aș vinde coluri în bani, decât dacă am acțiunile. Și vezi niște volume de-astea enorme. Și asta s-a întâmplat la începutul anului, a vândut colul la 250, a dus acțiunea la 225, le-a luat pe alea înapoi și asta secul nu știe, lumea nu știe, iar o crește acum, iar va vinde coluri, iar va duce și așa mai departe și manipulează fără probleme. Nu-i normal ca Tesla, Cum care... zice asta? Distribuție, nu? Face distribuție. Da, distribuie profitul. Îmi pare rău că n-am niște chibrituri, că vă arătam cum să împarte profitul la Elon Musk. Deci unul pentru tine, unul pentru mine. După aia 2 pentru mine și ție spun 2. După aia 3 pentru mine și le iau și pe ale tale 3 și zic 3 pentru mine. E bine? Ai rămas fără nimic. Da. Cam așa e. Iar aici se poate sparge bula mai devreme, în momentul... Păi e sau nu e bulă? Hotărâți-vă. Păi, după datele economice, nu e bula atât timp cât tu există cerere ai în viitor. cerere. Da. Că nu aveai cerere de internet. Netscape-ul nu făcea nici profit când a crăpat în anii 2000. Bun, Alta Vista, toate motoarele alea care creșteau în bursă ca făt frumos. Dar, pe de altă parte, tu începi să te împrumuți la bănci. Uitați-vă că deja se împrumută la bănci și când vine una ca SoftBank, care vinde pentru că n-are bani să dea la bănci înapoi și trebuie să investească, că SoftBank a zis așa: domne, îmi vând acțiunile Nvidia ca să iau banii ăia, să-i bag în OpenAI. Păi măi, idiotule, dacă tu îi bagi în OpenAI, OpenAI are nevoie de chipuri de la Nvidia, va crește Nvidia de ce vinzi Nvidia. Sau încă o chestie, unde Wall Street o aplaudă și lumea e fericită și chiar și românii cumpără în disperare. Eu sunt Sam Altman și zic: 300 de miliarde îi voi plăti lui Oracle ca să-mi dea cloud și în fermele lui și așa. Dar Oracle, eu n-am 300 de miliarde acum, dar o să-i am și o să-i dau lui Oracle. Oracle pe partea elaltă zice: nici eu n-am fermele alea, dar o să le fac când dă ăsta 300 de miliarde. Uite, comanda, contractul a însemnat. Nu e binding. Mai departe, ai răbdare. Declarație de intenție. Deci, și zice: da, eu ca să fac fermele alea, îmi trebuie chipuri de la Nvidia. Și o să cumpăr de 300 de miliarde cu banii lui Sam Altman chipuri de la Nvidia ca să-mi fac fermele. Iar Nvidia zice: bravo, deci o să-i vând lui Oracle 300 de miliarde de chipuri cu care o să facă ferme care așa, drept urmare eu o să încasez 300 de miliarde pe care o să le investesc în acțiunile lui Sam Altman. Iată. Băi, cum am plimbat și la toată chestia asta, la fiecare zvon, că eu v-am spus... Auzi, asta e bancul ăla cu suta virtuală de la hotel. Exact aia. Bravo. Exact bancul cu suta virtuală de la hotel, cu prostituata care vine și zice: uite, e aceea 100, dar lumea nu mai are datorii. Da. Așa și aici. S-a făcut suveica și după ce s-a făcut suveica, Wall Street o aplaudă. Crește Oracle, crește. Dacă ar fi Sam Altman acum listat, cred că valora mai mult de 1 trilion. E bătaie, și n-a făcut niciun profit, nici nu o să facă. S-a certat cu Robinhood, care a listat acces la niște acțiuni OpenAI, tot așa, pentru tokenizare, înțeleg că au făcut-o. Și știu, am și eu niște clienți de pe Discord care mi-au zis că ar vrea să cumpere până nu știu ce șmecherie, până nu știu... OpenAI. Așa, să cumpere OpenAI. Stați, mă, oameni liniștiți. Stați liniștiți, dacă vreți, vindeți în prima zi de tranzacționare. Și totuși. OpenAI, în ziua în care Așa. se vinde, dacă va fi permis să shortez, eu vă promit că în prima zi, când o să crească 20% în prima zi, atunci cumpăr puturi. Pentru că pariați pe scăderea OpenAI în momentul După prima zi, a doua zi, a treia zi, o să crească o săptămână. Mai mult nu. Pentru că așa a fost la toate. Mai puțin la Google. Facebook, din 42 s-a dus în 46, în 6 luni era 18. Da. După aia, da, o să crească. Pentru că Wall Street e mai târziu la masă, ca să zic așa, pentru că, de fapt, atunci când te-ai listat pe bursă, începe să vină retail, adică oamenii obișnuiți care spun: în sfârșit am și eu acces, după ce toți băieții aia
Dar gândiți-vă la hămesiți, la UiPath. lacomi și-au făcut deja plinul. La UiPath au fost 7 români fondatori. Pe unul îl cunosc bine. E chiar la mine în Celindra. S-a listat. N-au avut voie 3 luni să vândă. S-a listat UiPath la 42, 50, 60, 70. M-a rugat el de el, a vândut la 70. 80, 84, spărgea capul, le-am vândut la 70. Vinde-mă că mai ai nu știu câte milioane de acțiuni. Vinde-le acum. Și după aia a vândut la 30, bine că a vândut și la 30. Cât e acum? Nu mai Dar știu, foarte nu mulți mai au știu vândut. pentru că pe UiPath și am pierdut jumătate din investiție. Că m-am dus acolo la listare, cum ați zis. Păi dacă v-ați dus la listare a fost bine, dar de la 42 până la 84 n-ați avut timp să vindeți lăcomia. Bineînțeles. Că ați avut dublu. Păi nu v-am Și zis. dublu în câteva luni. Păi da, eu sunt născut în comunism, domnul Sima. Și mie foame, mă gândeam că fac 10x. Aveam un curs. Și la un curs le explicam eu că și pe titluri de stat poți să câștigi. Și le-am arătat și în pandemie și după. Și că pe titluri de stat americane, împreună cu opțiuni, poți să ajungi să câștigi vreo 20-30% pe titluri de stat. Cu riscul... Poți să câștigi, Poți, da. dar nu-ți garantează nimeni. Niciun câștig nu e garantat. Singurul Așa. câștig garantat sunt ăia 4%, 4,08 cât e acum, titlul de stat la 10 ani. Cu ăla e sigur. Sigur și ăla până când nu dă Trump faliment. Că dacă Trump se apucă și cheltuie și se înarmează, poate să dea și America faliment, că care-i problema? Grecia, America, la urma urmei, e 120% datoria din PIB. Ar mai fi un pic de loc. Păi, ar mai fi. E mai bine decât 122, cât era cu un an înainte să vină Trump. Și cât e la italieni acum? 100? La italieni 130 și a fost și 160, Exact. La greci a fost 200 și mai e 150. Da. Dar știți cine are cea mai mare datorie și cine are cea mai mică? Vorbim așa. Cea mai mare datorie publică o are Japonia, 225% din PIB. Păi dacă au printat ienul ăla. Păi da, dar mai au o problemă. Mm. Problemă, de fapt, toată datoria publică e numai... Deci eu sau dumneavoastră nu putem cumpăra titluri de stat japoneze. Cu dobândă negativă, dar nu putem. Bine, acum nu mai e negativă, e 2,5. Dar au fost 20 de ani dobândă negativă. Numai japonezii sau firmele care au acționariatul majoritar japonez. Și? Nici statul român nu poate să cumpere titluri de stat japonez. Deci, măcar nu au problema că vin străinii să pună presiune pe ei. Revenim la bulă. Deci, tehnic, suveicile astea, am mai auzit miroase, da? Cum era aia? Că dacă merge carața, face carața, arată carața, e rață. Nu este bulă, dar are toate semnele unei bule, numai că ne facem cu toții că nu ar fi, pentru că vedem această cerere din viitor, care și aia poate fi artificială. În realitate însă, dacă suntem cu adevărat onești și ne uităm la problemă, poate fi cea mai mare revoluție tehnologică a umanității. Mie mi se pare mai importantă chiar decât apariția focului. Problema este că nu știm cum se va întâmpla chestia asta și dacă este să vedem... Și nu știm colaterale. Până când ajungem la colaterale. Avem câteva exemple din trecut. Ăia de la Amazon, dați afară și mai găsesc, dar ăia de la UPS, ăia de la Nestlé, ăia cu greu își vor găsi loc de muncă. Și încep să strângă mulți. Și au o problemă. Vezi New York, că ajungem și acolo. Dar să rezolvăm un pic discuția asta despre inteligența artificială. Am văzut, spre exemplu, când a apărut prima dată electricitatea, puțină lume știe că era faimoasa dispută între Edison și Tesla. Disputa între curentul continuu și Edison era... Am făcut eu un clip că am fost acum 2 săptămâni la Cascada Niagara. Așa. Că acolo a fost lupta mare. Cine va furniza mașinile și cum va fi curentul produs, prima hidrocentrală din lume a fost Cascada Niagara. Așa. Și pe Tesla îl ajuta Westinghouse și pe Edison îl ajuta JP Morgan. Și el vrea curent continuu, ălaltul vrea curent alternativ. Au executat pe unul cu scaunul electric ca să arate că curentul alternativ omoară oameni. Edison s-a dus mai departe, a electrocutat un elefant ca să facă demonstrația asta. Deci, într-un fel sau altul, ei știau că electricitatea este viitorul, doar că aveau două viziuni diferite în legătură cu electricitate.
Apoi vine revoluția internetului. Iarăși, și la internet știam clar, dacă oamenii deștepți au simțit că ăla este viitorul, dar nu știau ce versiune a internetului, pentru că Alta Vista, Excite, Lycos și Hotmail și toate alea, la fel și pe telefonia mobilă. Dar avem exemple destule în istoria noastră în care, la momentul la care apare o revoluție tehnologică, cu toții simțim că este acolo ceva și că ăla e viitorul, dar nu știm exact cum să-l definim. Până când vine unul, în cazul ăsta Tesla, apoi îl avem pe Jobs, l-am mai avut la marele câștigător al .com bubble, până la urmă a fost tot Amazon, nu a fost Bezos care stătea acolo singur, a butonat el până când și-a făcut el o soluție mai bună decât ce făceau ceilalți. Întotdeauna ai pe cineva care vede mai bine. Bezos era fabulos. Bezos, prima oară când a câștigat Amazon, a făcut un trimestru de profit, a fost în 2011. Până în 2011 venea și la conferințe de presă zicea, domnul Bezos, dar ați pierdut 2 miliarde și cum râde el. Zice, la anul pierd 5. Exact. Și zice, cum adică pierdeți 5? Păi zice, care e valoarea firmei dumneavoastră? Că trimite cărți. Baza de date. Și unde o țineți? Doar cu ea sub pernă, făcea Bezos. Într-adevăr, baza aia de date a dovedit, pentru că spre deosebire de baza lui Zuckerberg, a lui Bezos e adevărată. Zuckerberg ce informații are e că eu mint că am 10.000 de diplome, ălaltul minte că e tânăr și frumos, poza e minciună, dar la Bezos nu merge, că dai cartea de credit, scrie acolo unde lucrezi, să vezi ce cumperi, ce vinzi. Da. Și Bezos, multă vreme, a fost afacerea care s-a ocupat cu o singură chestie, să distrugă afacerile altora. Și atât. O face în continuare și se pregătește Da, să mai clar. distrugă niște afaceri și în România. Însă, ani de zile nici n-a declarat profit. Apropo, Amazon declară profit? Amazon a făcut, în primul rând, trebuie să vă gândiți că toți, chiar și Musk, nu recunoaște. Musk a fugit din Delaware acum, în Texas, din cauza procesului. Da. Dar altfel stătea bine mersi în Delaware. Și în Delaware e paradisul fiscal american. Sediul, de fapt, al lui Apple nu e la Cupertino, e în Delaware după acte. Sediul lui Musk e în Delaware, al lui Amazon e în Delaware, unde sunt niște cutii poștale. Da. Și Amazon, Bezos n-a plătit. Bezos n-a plătit impozite. Amazon a plătit niște impozite. Nu, destul de mari. dar profit pentru acționare a plătit până acum? Dividende? Dividende. Păi da, e metoda, ați văzut metoda Nvidia? 1 cent pe acțiune îți dau din 3 în 3 trimestre ca să nu zici că nu ți-am dat ceva. Exact. Păi plătești Pentru nimic. că ți se promite, de fapt, că acea companie va tot crește și că va schimba la un moment dat lumea. Păi de ce să plătești? Că, de exemplu, în Elveția, dacă plătești dividend, e 28%, dacă am capital gain, e 0. Da. Și Mercedes, săraca, valorează doar 70 de miliarde de euro față de Tesla, care e 1.200.000.000 și plătește dividend la o acțiune de 58 de euro, 5 euro. Wow. Și nu vede nimeni. Și are price earning ratio de 5. În 5 ani amortizezi acțiunea. Din câștiguri care mai sunt și plătite. Cu toate astea, nu știu dacă aș investi în Mercedes acum. Păi bravo, asta gândește și lumea. E adevărat, te mai uiți și la datorii, te mai uiți și la aia, dar chiar și așa e un colos. Este. Plătește, câștigă, îți arată câștigul și ți-l și dă. Plus că aceste companii mai fac și manevra în care își mai cumpără niște acțiuni din piață, cresc valoarea acțiunilor și le arată oamenilor, uite, vezi, merită să le păstrezi, nu vinde că prețul crește, că chiar noi am răscumpărat din ele. Păi dacă răscumpere acțiunile, îți diminuezi capitalul. Buyback shares e făcut prin 2 motive. Ori eu, de exemplu, și cilindra mea are 15% cumpărate înapoi. Dar eu le țin să dau la angajați și să fac concursuri cu premii. Alții cumpără și își diminuează le ard și atunci îți diminuezi capitalul. Că dacă eu am 20 de milioane de acțiuni și cumpăr 2 milioane de acțiuni, normal crește prețul, că alea 2 milioane le ard și aceeași companie are 18 milioane de acțiuni și evident crește prețul. Buyback shares-ul asta face, dar uite că în momentul în care toată lumea a zis că Tim Cook a făcut buyback shares pentru domnul Buffett, e adevărat, sunt convins că Buffett i-a spus am de gând să vând și atunci el a zis hai să le cumpăr eu, le-a cumpărat cu 220, acum 275. Dar nu regretă Buffett, nici n-are de ce să regrete.
Ceea ce e interesant este că Buffett deține 90% din titlurile de stat americane cu scadență până într-un an. Vă dați seama, toată datoria pe termen scurt e în mâna unui singur om. Pentru că a mutat banii din acțiuni în aceste... Păi n-are, dacă ține, are titluri. deja ajuns la 400 de miliarde cash. Am mai vândut ceva și săptămâna trecută, vinde într-una. Pentru că el, ca Michael Burry, probabil, așteaptă un moment de reglare a pieței. Dar Buffett nu pariază pe scădere, dar să nu uităm un lucru. Buffett, care spunea la toată lumea, domne, produsele derivate sunt produse de distrugere în masă. Zice, te sinucizi dacă nu vă atingeți de produsele derivate. Păi și nu e adevărat? Și în 2008, păi da, dacă spui asta, s-a împățit-o. la criza din Îl avem pe 2008, s-a împățit-o la masă. La criza din 2008, când a ajuns Dow Jones-ul, a căzut de la 15.000 și ceva la 9.000, la 9.000 s-a descoperit că domnul Buffett avea puturi vândute short. Și au intrat în bani. Și a avut o problemă. Și atunci a împrumutat cu 170 de miliarde pe Goldman Sachs, unde era client, a Goldman Sachs să folosească de banii celorlalți, astfel încât să-i țină marja. Evident că Dow Jones-ul s-a reîntors și Buffett a făcut rollover și n-a pierdut nimic pe puturile alea. Dar în momentul ăla era și el în rahat maxim. Numai că contabilitatea la fondurile de investiții te lasă, de exemplu, la produse derivate, până n-ajung la scadență, să le pui la prețul de achiziție. Și dacă tu ai vândut short un put cu $2 și acum costă 2.000, pierderea aia nu o vezi în bilanț. Decât când o încasezi. Ok. La fel cum câștigul lui Barry nu se vede. Că Palantirul a căzut 10%, dar tu nu vezi câștigul. Că Barry ți-a spus așa, am cumpărat 900 de milioane de dolari puturi pe Palantir și 200 de milioane de dolari, milioane, nu miliarde, 200 de milioane de dolari puturi pe Nvidia. Am băgat 1.200 miliarde în puturi. Dar nu ți-a spus ce scadență, că una e să ai scadență 2028, unde devalorizarea e foarte mică, teta e mic, și alta e să ai scadență 2026. După aia, dacă te uiți la Barry îți spune că între 2026 și 2028 se va vedea la un moment dat că amortizarea asta e o escrocherie. Dar să nu uităm că acest sistem de a truca amortizarea este inventat cu mulți ani în urmă de unul Michael Fastow, care era Chief Financial Officer la Enron și care a inventat prin aceste trucuri cu amortizările cum te poți împrumuta de bani și în bursă pe Wall Street nivelul de îndatorare să scadă. Până într-o zi în care Enronul, care era Enronul în anul 2000, eram în bursă, era mai rău decât Nvidia. A crescut ca făt frumos. Era cea mai mare companie de pe planetă. Care nu producea nimic. Nimic. Lua energie și o vindea la alții și nu făcea nimic. N-avea nicio centrală nucleară, nicio hidrocentrală, nimic. I-a lăsat pe ea în California de 3 ori fără curent și le-a luat preț de 3 ori mai mare după aia. Vrei să nu mai rămâi fără curent? Ești la mâna mea. Transportul e la mine. Avea toată rețeaua de transport între Texas, California, Oregon. Deci toată America, Middle US și West US era în mâna lui Enron. S-a dus până toate țările, era un fel de broker de energie electrică. Și Enronul a crăpat în 2 săptămâni. În 2 săptămâni. Da. Pentru că genul acesta de construct, care nu e o construcție, un construct, este un castel de cărți, pică în momentul în care dispare încrederea. Ce fac aceste companii foarte mari și în prezent, se bazează foarte mult pe foarte mult cash din piață și pe oameni care au acest FOMO. Vor să nu piardă trenul, vor să pună niște bani acolo, vor să iau la OpenAI acum, cum a fost săptămânile trecute la aur în Australia, făceau coadă când era la maxim istoric în fața prăvăliei să cumpere lingouri australieni, a rămas uimit. Adică oamenii se aruncă la chestii genul ăsta și... După aia, din 4.400 le-a căzut un cea de aur. Dar o să refacă, e 4.100. Că dacă taie Fed-ul dobânzile de 3 ori, un cea de aur îți face și a 5.000. Un cea de aur merge cu dobânzile, să taie dobânzile, crește aur. Plus că chinezii cumpără destul de mult aur și e o poveste întreagă acolo. Însă, revenim la această revoluție, da? Pe de o parte vedem evoluția tehnologică, care în momentul ăsta este mișcată într-adevăr de Nvidia, pe o tehnologie care încă nu este maturizată din punctul meu de vedere
modul în care facem noi procesarea de inteligență artificială, ca să o reduc la esență, este că aruncăm cu foarte mulți kilowați, megavați, la o problemă pe care un calculator biologic o face cu niște zeci de vați. Cred că vom ajunge în tehnologie la un punct în care chinezii sunt destul de aproape la chestia asta, dar a ieșit și de la MIT un algoritm nou prin care că DeepSeek cu asta a venit. În loc să facă procesare brută și să pună literă după literă, își pune niște întrebări și își face verificarea în timp ce scrie toată chestia. Deci nu este o chestie de forță brută, este un pic mai elegantă, un pic mai eficientă. Că dacă n-au avut acces la plăcile de la Nvidia, au trebuit să se descurce. Eu cred că în anii următori vom vedea aceste multe plăci de la Nvidia că vor fi din nou depășite sau ori de niște plăci care vor face aceste rețele neurale mai elegante sau niște algoritmi care vor folosi inclusiv plăcile vechi într-un mod mult mai eficient decât o folosim astăzi, pentru că, în esență, dovada din natură suntem noi. Noi suntem în stare să redescoperim, dacă e nevoie, să înțelegem atomul, nu? Să despicăm atomul cu 20 de vați. Păi, eu sunt de acord cu dumneavoastră și o să vă dau o chestie. De obicei, condițiile grele vezi de la noi ca citire. Noi, ca după ce că era frig la Păltiniș și acolo în Boșdeu cu a lui, și mai punea și picioarele în ligheanul cu apă rece. Și atunci gândea mai bine. Și a scos niște minunății. Da. Ia uitați-vă la Europa. În nord e frig, o ducem greu. În sud e bine, avem agricultură. În Grecia, în Italia, în Franța. E ziua lungă, avem soare. Dezvoltat. E nordul. Da. E sudul. Acum chinezul n-are putere, n-are nici bani. Hai să ne gândim altfel. Internetul. În Netscape, Alta Vista, erau listate la bursă, aveau miliarde. Miliarde. Și n-au progresat, n-au făcut nimic. Pentru că au devenit foarte repede niște pisici grase. În timpul ăsta, Sergey Brin și Larry Page aveau $50.000, au venit cu Google și i-au dat pe toți afară. Da. S-ar putea ca o chestie cum e DeepSeek-ul să facă ca peste 2 ani, 3 ani, tot ce e ChatGPT, Grok-ul, Tesla, să nu mai conteze. Să fie și scump și prost. Cuvântul care circulă acum printre dezvoltatori este Kimi. Dați un Google cu Kimi și o să vă șocați ce spun cei care îl folosesc deja. Sunt uimiți. În primul lucru îi dau problema, celebra problemă de la Olimpiadă, să văd ce zici. Eu n-am un sistem pe care să rulez care are nevoie de 240 de giga de RAM. Asta e deocamdată limitarea. Dar există un model open source. Chinezii au scos totul open source spre deosebire de americani. Că ce a scos ChatGPT, OpenAI, modelul lor open source e gunoi. N-ai ce să faci cu el. E nimic. DeepSeek și acum, iarăși, Qwen, Kimi, toate variantele de... Inclusiv DeepSeek cu varianta Thinking avansată, care în momentul ăsta circulă pe internet open source, pe care poți să o descarci oricine și să îi faci fork. DeepSeek e open source. Da, dar există inclusiv forkuri îmbunătățite de DeepSeek, adică noi am rămas cu ideea cu DeepSeek, n-a rămas pe loc. Oamenii ăia sunt considerați, sunt super poziție în momentul ăsta în China. Și nu cumva, când o duci greu, reușești să faci salturi în tehnologie și în inteligență mai mari decât când vin 500 de miliarde, 600 de miliarde. Și problema e că miliardele astea nimeni nu spune. De unde au apărut? De unde? Păi de unde? Câte miliarde a emis Bernanke în quantitative easing în 2009-2011 după criză? 4 trilioane. După aia a venit Powell, a început să retragă, a retras 6 luni și a venit pandemia. A zis Powell, stop! Și mi-au că aminte și acum eram în mai 2020, când la Fed s-au tăiat dobânzile de la 2 la 0 într-o singură noapte. Și când le-a tăiat la 0 Powell, l-au întrebat, zice, și aveți de gând să faceți și quantitative easing din nou? Da, tocmai asta dăm drumul și vom cumpăra... La imprimanta de bani. Bun, vom cumpăra titluri de stat fără bani. Și zice, câte miliarde veți băga în asta? Și îl răspunde, cât va fi nevoie. În momentul în care acum 3 ani a început să retragă, dar acum a retras 95 de miliarde pe lună, adică 1 trilion pe an, păi sunt 13 tipărite plus 4 alea lui Bernanke, 17.
Degeaba am scos eu 6, că tot au rămas 11 trilioane. Și astea 11 trilioane sunt în piață. Sunt în piață. Că nu e inflație, asta ar trebui să ne preocupe, că nu e inflație atât de mare. Pentru că banii au fost plasați în tot felul de chestii de genul ăsta. Bravo. Este ca atunci când eu îmi pun apă la plântuțe și dacă pun prea multă, băltește și începe să putrezească. Apa aia trebuie să ducă undeva. La fel e cu banii. Dacă nu se duc la locul lor, băltesc și fac prostii. Acolo suntem. Eu cred că bula încă mai ține. Da. Dar nu mult. Dar nu mult. Mult mai puțin decât vor analiștii, poate mult mai mult decât speră Michael Burry, care ar vrea corecția să vină repede. Da. Dar poate să, acum, ce va fi lebăda neagră? Uite, lebăda neagră poate să fie că Powell nu taie dobânzile în decembrie. Deja asta ar fi lebădă neagră. Adică? Deși le-a spus la ultima ședință. Dom'le, n-a hotărât nimeni, voi ați început să bateți câmpii că voi tăia dobânzi. Ba mai mult, analiștii toți dau tăiere de dobânzi în decembrie, în ianuarie, în martie, în aprilie. Toate 4 ședințele tăiere de dobânzi. Pentru că există presiune politică pentru a scădea dobânzile ca să dea drumul din nou la bani în piață. Da, șomajul de 2 luni nu se publică, că suntem în shutdown. Noi nu știm șomajul pe septembrie, Iată. nu știm șomajul pe octombrie, dar știm că Amazon a dat 30.000 afară, că ăia 20%, că UPS 16.000, ăia unde sunt? Pe de altă parte, guvernul american n-a mai dat nici SNAP benefits, a băgat în furlough o grămadă de angajați. Păi, dar deja e fericit, că dacă nu știa știrea, am citit-o, eu venit la dumneavoastră în Uber, că Curtea Supremă l-a lăsat pe Trump să nu plătească, deși are hotărâre definitivă cu SNAP benefits, deci mai o lungește 3 luni și nu plătește. Hai să vedem că se pare că se dezgheață. Ar trebui ca la momentul la care înregistrăm noi, bine, la ei încă e de vreme, s-ar putea să se întâlnească și Senatul și să deblocheze până la urmă guvernul. Camera, Senatul a trecut. Nu, invers, prin Camera La a trecut. Senatul a trecut. La Senat a trecut? Păi acolo era problema. Acolo au trădat 8 democrați și a trecut. Okay. Au avut 60 de voturi, au trecut. La Cameră trece sigur, se deblochează în maxim până la sfârșitul săptămânii. Deci se deblochează până la momentul la care o să vadă toată lumea că o să-l publicăm, să-l facem public duminică, membrii o să-l vadă poate puțin mai devreme. Trebuie să știți că cel mai probabil guvernul american se deblochează. Dar odată ce se va debloca, o să reînceapă statisticile. Și de ce vorbim atât de mult de America? Și la criptovineri, dar și dumneavoastră pe Feed Your Grid și toată lumea pe internet vorbește despre America, pentru că acolo s-au printat încă o dată extrem de multe miliarde care nu au fost consumate în economia reală și atunci unde sunt? Pentru că, exact ce ziceați dumneavoastră, da? A crescut inflația, dar nu proporțional cu câți bani au intrat în piață. În 2021 Trump dădea $1.500 câte un cec la toată lumea. Știți că a venit Zuckerberg și a zis că a primit și el un cec de. Da. Și că n-are ce să facă cu 1.500 și păcat și la... Și-a dat la toți cetățenii americani, le-a dat 1.500. Da. Dând banii tipăriți. Da. Și le-a dat 1.500, 82% din cecurile alea s-au semnat pe spate și s-au băgat în bursă. 82%. La propriu, nici măcar nu le-au depus la bancă. Le-au semnat pe spate, le-au trimis la bursă și bursa le-a pus. A spus Schwab asta. Zice, dom'le, e o problemă. Cecurile alea nu le mai dați, că dacă le dați, vin la noi. Nu se duc, deci oamenii ăia nu mor de foame acolo acasă. Pe principiul ăsta, Trump a zis că poate să țină 45 de zile shutdown-ul, că nu moare nimeni de foame. Pentru că, în realitate, există, chiar dacă nu ne place să recunoaștem, poate că nu se întâmplă la oamenii vulnerabili. Și întotdeauna este o chestie socialistă să le plângi de milă săracilor, pentru că nu trebuie cineva să ocupe de cei care sunt mai năpăstuiți. Dar, în realitate, nu doar în America, inclusiv la noi, sunt foarte mulți bani la saltea, la teșcherea. Sunt niște bani care nu produc. Și asta pune o mare problemă. Păi nu mai bine facem ca elvețienii, că la elvețieni, dacă ai bani, hop! Păi, dar avem și noi chestia asta, că banii pe care ții în bancă au niște dobânzi foarte proaste. Dar cu toate astea, România au cât? 180 de miliarde în bănci? Da, mult. Păi și? 180 de miliarde plătești toată datoria. N-ai niciun fel de problemă, nu? Păi da, dar România... Hai, nu toată România să zică, datoria, da, domnul aproape. Sima, dar de ce cu banii mei? Not on my dime. Păi dacă tu nu investești, nu faci ceva cu ei,
o vor plăti cu banii tăi. Oricum plătești Că prin inflație. datoria se plătește în două feluri. Ori prin devalorizare, Lucru pe care îl vedem activ. da, ori deci printr-o hiperinflație, cum a pătit-o Hitler. Hitler a terminat cu datoria în momentul în care în anii 20, după aia a adus-o greu și s-a refăcut el cu războiul și așa, ori prin război. În război, unde învingătorul nu mai plătește datoria, ceilalți plătesc. E simplu. Datoria asta Americii e posibil de plătit? Crede cineva că se vor putea plăti 41 de trilioane de dolari vreodată? Nu. Și atunci, dacă paharul ăsta de apă va costa 100 de dolari peste 5 ani, datoria e de 50 de trilioane. Dar nici trilionul nu mai e ce a fost. Râdem, noi râdem. Dar ce ziceți dumneavoastră s-ar putea să se întâmple. Pentru că acum vreau să vă prezint următorul scenariu. Știm așadar că fiecare american are câtă datorie pe capul lui? Deci fiecare american când se naște cu parcă 100 și ceva de mii datorii. A trecut de 2. Așa. Nu, e la 200 sau 300 de mii are fiecare american care se angajează. Ăla plătitorul de taxe. Ok. Nu știu, ne uităm pe USDept.org și e aia pusă și în Times Square. Da. Deci fiecare american așadar... Se naște cu 100 de mii. El când s-a născut și a făcut wow și a tăiat cordonul umbilical, vine Trump și zice, vezi că ai să-mi dai 100 de mii. Nu neapărat Trump, cât creditorii Statelor Unite, care de foarte multe ori sunt tot în America sau în exterior. Și acum, dacă înțelegem chestia asta, după care vedem că Trump a promis că o să vină și o să facă și o să eficientizare, o să facă optimizări și tot felul de chestii genul ăsta, trebuia numai Elon să obțină eficientizări de 1 trilion și Besant încă 1, nu? Da. Cât le-a ieșit? Nimic aproape. Aha. Nimic. Și atunci vine după... Desigur, bani cu care au redus datoria publică de la 122 din PIB la 120, cu creștere de 3% a PIB-ului. Au scăzut în primul trimestru 0,5, în al doilea 3%. Bun. De unde a venit? De unde? 1.200 de miliarde de taxe. Dacă cumva mâine Curtea Supremă spune că aceste taxe sunt ilegale, Trump a doua zi trebuie să tipărească 1.200 de miliarde să plătească banii înapoi pe care i-a luat de la firme cu taxe. Și culmea care e? Că americanul a plătit taxa, iar dacă cumva să dau înapoi, beneficiază firmele. Americanul ăla de și-a cumpărat chinezăria cu taxe, nu mai are niciun ban înapoi. E bineînțeles. Și sunt șanse mari să se întâmple ceea ce ziceți dumneavoastră. Nu știu acum, sunt 6-3, 6 oameni sunt puși de Trump și de Bush la Curtea Supremă. Și a pus tot felul de nenoroceni acolo. Nu sunt, dar nu sunt chiar toți aliniați. Am văzut că mai adevărat fac și asta disenți. e adevărat că un judecător de la Curtea Supremă totuși n-ajunge acolo doar că îl pune Trump. Da. La fel cum Trump nu se poate să pună pe Daniel Dăianu la Federal Reserve, că nu merge. Da. Adică trebuie să știi mai mult decât regula de 3 simplă. Trebuie să fii banchier vechi, să fi avut stagii de lucru în Federal Reserve din cu acela fel. Da. Adică nu o să meargă chiar așa. Și totuși judecătorii ăia să sperăm că sunt independenți. Pe de-o parte au dreptate să infirme tarifele. Că tarifele sunt puse de Congres. Du-te nene în Congres și Congresul îți votează și trec tarifele. Dar Trump n-a vrut să ducă până în Congres și a zis pentru siguranța națională și pentru ca dușmanii să nu atace America, le pun tarife. Păi stai, dar cu Marea Britanie ești aliat, cu Franța ești aliat, care-i siguranța națională aici? Aici intrăm deja pe nuanțe juridice și pe chestii de finețe pentru cei care urmăresc ce se întâmplă în Statele Unite. Însă argumentul ăsta rămâne, faptul că Trump a promis că o să scadă datoria, n-a reușit, că o să facă mai multe încasări, deocamdată încearcă să le obțină cu arcanul, cu forța de pe la tot felul de aliați pe care îi forțează să cotizeze. Se estimează însă că din tot ce strânge de pe la toți aliații care promit că vor investi, inclusiv Masayoshi Son, pe care l-a șantajat în birou Oval să hai că mai pune 100 de miliarde. Bine, domnul președinte, mai punem 100 de miliarde. Da, n-ați uitat faza cu Zuckerberg, l-a întrebat șeful, a zis bine, că a rămas microfonul deschis și l-a zis 600 de miliarde și s-a dus la Trump. Bine? Zis bine? Că ce contează 6, 5? Păi Musk, când i-a spus adevărul că Larry Ellison și cu SoftBank n-au 500 de miliarde pe care îi promit, nici n-a băgat în seamă. Dar Trump e acolo pentru un singur
orgoliu propriu. Să fie iubit, să fie adulat, să dea bine la televizor, el e la un show. Și trebuia să-și încheie viața și cariera. De fapt, cariera lui, toată viața lui este o carieră în showbiz, cu un Nobel pentru pace, ca să le demonstreze tuturor că nu trebuie să citești. Că poți să ajungi fake it till you make Și it l-a până la supărat Nobel. rău. Exact. L-a supărat asta că n-a luat Nobelul pentru pace. Dar asta, indiferent ce părere avem noi despre Trump, problema sistemică a americanilor va ajunge și până la noi, pentru că, în esență, sunt foarte mulți bani, dar nu sunt unde trebuie, sunt foarte multe companii gonflate și acum pendulul acela, pentru că ei au venit pe această mișcare de pendul, da? În care democrații cu ochismul, cu toate porcăriile alea social-democrate, au adus republicanii înapoi la putere. Da? Exasperarea, exact ca la noi. Exact. Problema care este că fix un conservator a reușit să atragă oamenii muncii care erau frustrați, da, din Midwest și din Middle America. Și oamenii ăștia ai muncii, frustrați și care aplaudă că domnul Trump și familia lui au câștigat pe cripto și pe jocuri în bursă $2 miliarde mai mult decât în toată viața lor. Exact. Și aplaudă. Nu sunt supărați. Bravo, șmecheri, e deștept. Au să facă și America să câștige dacă el a câștigat. Problema este că am văzut niște documentare din inima, să zicem așa, Americii, acolo unde oamenii simt sărăcia acut. Le-a promis, spre exemplu, celor din Pennsylvania, dacă nu greșesc, ăia care au trăit foarte mult din cărbune. Puțină lume știe povestea aia cu rednecks. Rednecks nu înseamnă că erau idioți. Aveau pur și simplu niște eșarfe roșii la gât pentru că lucrau în mină. Și oamenii care lucrau acolo, din generație în generație, aia știu muncă, acolo au apărut primele sindicate, chestii de genul ăsta, ei au fost flipped de Trump. În Pennsylvania a început și industria petrolului, tot. Exact. Și le-a promis că o să le readucă gloria. Drill, baby, drill, că o să facem clean coal, clean, beautiful coal. Dacă mâine, după ce a pus el 50% tarif la oțel, vine Carnegie așa, învie Carnegie și reînființează US Steel și toate oțelăriile. Credeți că americanii fac coadă să angajeze oțelari? Cu siguranță nu. Pentru că am văzut niște documentare făcute independent. Sau dacă mâine General Motors deschide 10 fabrici, să duc să mai muncească la General Motors? Aici e cheie. Pentru că oamenii ăia nu mai sunt. S-au schimbat generațiile. Normal. Și oamenii pur și simplu nu mai există să-i angajezi. A ieșit Trump, l-am auzit de dimineață la un radio, spunând că s-a certat cu Lara Ingraham la Fox, când spunea că o să deblocheze programul de vize pentru imigranți, pentru că nu au destui oameni. Și a dat un exemplu absolut stupid, că dacă vreau acum să angajez în fabrici de artilerie, nu am americani pentru liniile alea de asamblare. Puteți da un alt exemplu decât armament, dar în esență este adevărat și i-au spus-o mai mulți. Nu există destul talent pentru chestii emergente, pentru high-tech, pentru inteligența artificială suficient în interiorul Americii. Dar asta este partea de vârf. Jos, la bază... De n-au anulat vizele. America totdeauna a colecționat cea mai bună inteligență din lume. Exact. Și tu anulezi vizele acum? Păi, tu anulezi vizele când nu vrei indieni să vină în America? Păi șeful de la Microsoft e indian, de la Google e indian, de la Citibank e indian, de la Banca Mondială e indian. Și ce faci? Dacă aveau americani mai buni, îi puneau în loc. Însă problema nu este doar sus. Nu este doar la chestiile astea de înaltă specializare. Este vorba de pătura de jos care este afectată de inflație. Ei simt deja recesiunea, chiar dacă aparent nu apare în cifre. Și sunt foarte mulți dependenți de tot felul de substanțe. Mai ales în zonele foarte sărace în America. De-aia e disperat de fentanil. Da, dar fentanilul nu... Cum să zic? Știți experimentul la cu șoarecii cărora li s-a dat heroină, nu? Da. Ăia ajungeau să consume droguri doar când nu aveau interacțiune socială. Pătura aia, America profundă, care nu mai are locuri de muncă pentru că industriile s-au transformat, ori au fost robotizate, automatizate, ori au dispărut cu totul, s-a distrus fibra socială, au plecat copiii din localitate. Ei au mâncat mâncare proastă 10 de ani, au sănătatea praf și pulbere. Și dacă mergeți pe lângă Detroit, pe acolo, pe unde erau centru Chrysler și General Motors și așa mai departe, sunt cartiere întregi pustii, case abandonate. În continuare. Arată înfiorător. Și eu am fost acum câțiva ani, nu știu cum e acum, dar era înfiorător.
Cu toate astea, Flint sau așa, Flint. cu toate taxele pe care le-a pus pe mașinile aduse din import, inclusiv din Japonia și din Coreea, nu doar din China, Detroitul ăla nu repornește. America nu repornește. Ba mai mult de... Păi dacă General Motors le făcea în Mexic, de ce le făcea în Mexic? Sau în Canada. Sau în Canada, de ce le făcea în Canada? Hai că vă spun eu alt. De ce? Deci în Canada, eu am fost acum în Canada de curând, m-am întors acum 2 săptămâni. E podul ăla al prieteniei, cum vrei să zic, mă rog, de fapt îi zice podul curcubeului, Rainbow Bridge, exact la cascada Niagara, pe râul Niagara, podul între America și Statele Unite. În 4 Canada ore. și Statele Unite. Între Canada și Statele Unite, la partea canadiană să intri în America, erau 4 ore de coadă la mașini. 4 ore scrie acolo. Zic, dar ce e? Păi zice, spune cât stai la rând până treci. 4 ore de coadă. Iar canadienii nu mai vor să se ducă în vacanță în Statele Unite. Am văzut mulți pe care i-am cunoscut acolo, zice, de obicei ne duceam în Florida de Revelion și de Crăciun. Acum mergem undeva în Caraibe, nu mai mergem în Florida. De ce? Că nu mai suportă, e luptă. Deci, când au fost ăia 6 milioane de americani care au protestat în duminica aia contra lui Trump, eu eram la Toronto. La Toronto erau 100.000 de oameni pe stradă care protestau împotriva lui Trump. Și zic, bă, ce treabă au ăștia? Că zic, nu poate să influențeze nimic. Ei nu votează, sunt canadieni, nu contează, dar pe noi ne-a afectat foarte mult războiul ăsta cu Statele Unite. Război. Da, ei sunt război economic. Pentru că efectul pe care îl văd este deja, primul simptom este la New York. Cred că ați văzut povestea cu Zoran Mamdani, care face parte din... Rupt. Care nu a rupt, a câștigat la mustață, dar... Care la mustață a luat 50% din voturi. 50,2, da. Da, putea să ia și 48, că tot câștiga acolo. Da, bine. Nu e ca la, nu e câștigat... trebuie să iei majoritate plus 1. Ăla republican nu lua nimic, iar hai să zicem, Cuomo n-avea nicio șansă. Da. Era independent. Cuomo ar fi luat dacă candidat din partea democraților. Dar Andrew Cuomo, care e fiul lui Mario Cuomo, a participat la primare cu Mamdani. Și a pierdut. Și a pierdut. Și n-a vrut să renunțe și Deci... până și Trump a venit, păi Mario Cuomo l-a înjurat pe Trump de la rupt. Și el acum a mizat pe fisul de nevoie, ca nu cumva să-i vină indianul, primar. Și acum, New Yorkul, capitala capitalismului. Da. Nu? If you can make it there, can make it anywhere. Big Apple. Deci avem așa, Zoran Mamdani, părinți de origine Asia de Sud-Est, indian și încă ceva. Indieni sunt amândoi. Unul e academician, chiar dacă e născut în Cealaltă Uganda, regizoare. și aia e regizoare. Dar sunt indieni amândoi. Născut în Kampala, în Uganda. Da. Mutat în America la 7 ani. La Idi Dada. Mai țineți minte? Idi Amin Dada? Da, exact. Șeful de la ugandezi, ăla care mânca copii. A fost Entebbe. Entebbe, când i-a luat prizonier, au venit palestinienii cu avionul plin de israelieni, au aterizat, pe acolo a murit fratele lui Netanyahu. Celebra afacere de la Entebbe. Era Idi Amin Dada, care era de 2 metri și avea 20 de amante, 60 de neveste, așa, și spuneau ăștia că mănâncă carne de copil la mic dejun. Și Idi Amin Dada s-a dat cu palestinienii, a acceptat să vină cu avionul care a fost deturnat, avionul Air France, a fost deturnat, au aterizat la Entebbe, ăia toți prizonieri erau acolo și fratele lui, că așa Netanyahu s-a apucat de politică, frasul, a condus operațiunea de comando a Mossadului, i-au eliberat, o singură doamnă a murit, toți ceilalți prizonieri au fost eliberați în 2 ore noaptea, au venit, au eliberat, i-au urcat în avioane și i-au luat și singurul de la Mossad care a murit a fost fratele lui Bibi Netanyahu. Și el de acolo are frustrarea aia cruntă cu... Am fost în Uganda în ianuarie. Eu n-am fost niciodată. Vai, Doamne, este superbă. Cred că unul dintre cele mai frumoase locuri de pe planeta asta. Numai că nu poți să ajungi direct. Există un zbor pe care scrie Entebbe, dar de fapt a trezit prin Ghana întâi.
Și eram la Entebbe, pe malul lacului, cu un amic care îmi zicea că a mai fost acolo, dar o să-i și zic numele, David Necșu. Și zicea, pe lacul ăsta, uite, stăteam și mâncam un pește pe malul lacului Victoria. Ce știi că la un moment dat, lacul ăsta era roșu. De la sânge. Milioane de oameni Idi Amin au Dada. fost îngropați în lacul Victoria. Idi Amin Dada. Fugiți? Știi că a vrut să oprească Nilul, de izvorul Nilului, era nebun rău de tot. Da. Și cu cine era prieten Idi Amin Dada? Și l-a adus pe Ceaușescu și l-a pus frumos să stea pe jos, pe bătătură și a pus gagicile să danseze și la. Idi Amin Dada Ceaușescu a avut vizită oficială în Uganda în anii 70, când era Idi Amin Dada președinte. Da, e ceva în locul ăla acolo. Anyway, așadar, Mamdani, da, mutat în New York, crescut activist, părinți foarte bine educați și el acum este parte dintr-o facțiune din interiorul Partidului Democrat, puțin lumea a auzit de DSA. Am un material dedicat numai despre chestia asta, mi s-a părut atât de fascinantă povestea încât chiar am făcut un material. Vă încurajez, apropo, să vă uitați, e în lucru la momentul ăsta, sper să apucăm să-l dăm, e un pic mai greu de făcut. Nu știu că ați auzit de DSA. Democrat Socialists of America. Așa. Conduși de AOC, Alexandria Ocasio-Cortez, încă un copil de imigranți. Celebra AOC, care și-a pus o rochie roșie frumoasă în campania lui Mamdani și acești doi socialiști declarați au câștigat capitala capitalismului. Socialistă, comunistă, ce vrei. Mă, da, ea de acolo, din Puerto Rico era, nu? Da. Așa, din Puerto Rico, mi se pare, fără niciun ban. Da, era din Puerto Rico, că nu era din America continentală. Și femeia, fără niciun ban, mergând în casă, pe străzi, în cartiere, a reușit să devină membru în Camera Deputaților și după aia parcă e senatoare Cortez. Da. Și așa că Mamdani mult mai educat decât Cortez. Cortez nu era vreo școlită. Ăsta e chiar școlit. Și niciunul dintre ei nu conta acum câțiva ani. Au ce ai să zicem, care deja un mandat. Mamdani cât are? 30 ceva de ani. 33, ceva de genul. Da, ați văzut unde îi lovește, de-aia e Trump nebun. Da, 5 locuri. În freeze ca dumneavoastră, pe platforma politică aveați 5 chestii. Cum era aia cu 5 issue men? Așa, deci, ce promite Mamdani? Mamdani, în primul rând, le-a zis că le dă școli, le-a zis că le dă transport ieftin și bun, transport în comun. Pe autobuse. Da, și după aia ce le-a mai zis Mamdani, aia acolo a lovit-o, sunt 1 milion de... Deci există pericolul ca foarte multe bănci mici, regionale din New York și statul New York și New Jersey să crape. Pentru că aceste bănci ce făceau? Împrumutau, hai să zicem, cei care dezvoltatorii făceau locuință socială, iar locuința socială, în funcție de niște calcule pe care le făceau ei la nivel înalt, măreau chiriile. Deci Mamdani a venit și a zis, nu, chiriile se îngheață. Nu se mai măresc deloc. Că de-aia sociale, ca atunci când intri acolo. Nu-i sociale, chirie, socialistă. Asta este o manevră socialistă. În momentul în care se numeau reședință socială. Evident că e socialist comunist. Înghețarea chiriilor este o manevră socialistă. Dar cu asta a câștigat. Sunt 1 milion de newyorkezi care au astfel de chirii. Și milionul ăla a promis că o să facă 200.000 de case cu o să emite niște bonduri de vreo 70 de miliarde. Dar a mai lovit cu o chestie. 84% din femeile care l-au votat pentru că le-a promis că le va îngriji copiii până la 5 ani, dacă e nevoie, ca să poată să se întoarcă la muncă. Multe chestii există deja în Europa, astea cu creșă, cu childcare, îngrijirea copiilor ca mamele să poată. N-ai probleme în Europa, suntem dezvoltați la capital. Exact. Le-a mai promis locuințe sociale pe modelul vienez, unde calitatea vieții e numărul 1 în lume, nu? Să vedem dacă o să și reușească. Nu știu de unde să găsească teren, dar 200.000 de case vrea să facă. Și mai să duce statul New York, e mare rău. E mare. Păi da, deja se face naveta o oră jumate. Cei mai mulți fac naveta o oră jumate. Dacă are metrou și are trenuri care merg, deci să nu uităm că Grand Central, gara de New York, care a fost o bijuterie și e în continuare, ar putea fi repusă în funcțiune foarte repede.
Mie îmi place gara aia de nu se poate. E Așa adevărat este. că arată rău, dar mă simt așa ca în filmele alea cu gangster din anii 30. Eu mă Dar duc mai la ave- New mai- York în gară să mă plimb. Mănânc un hot dog și mă plimb în gară, că n-am luat trenul nicăieri. E frumoasă. A încercat Buffett să finanțeze și a finanțat să dezobișnuiască americanii, au pus trenuri TGV-uri franțuzești, le-au importat, au făcut linie New York, Washington, New York, Philadelphia și New York, New Jersey și așa mai, New York, Atlantic City și la început a fost lumea încântată, după care tot cu avionul și mai ales că americanul are în cultură mașina. Chit că stă nu știu câte ore. Eu am avut un român acum care a venit, am organizat eu un curs la Toronto, cu românii din Canada. Și m-am trezit cu 3 români din Statele Unite, iar unul a venit de la New York, Cu mașina. cu 8 ore. Când mi-a zis că am mers 8 ore cu mașina, zic eu n-aș merge 8 ore în Europa cu mașina și să mă bat. Așa este. Dar cred că încet, dar sigur, o să-i ajungă din urmă și pe prețul la carburant, deși Statele Unite sunt exportatoare de petrol. Eu am rămas uimit când am văzut prima dată în Los Angeles galonul la $10. Se poate. Se va? $10? Da, era în Beverly Hills. Bun, Da, am văzut. la $10. A fost. Acum mai fluctuează. Bine, Era la bogați. galonul la elvețieni cât este? Dacă îl punem galonul la 4 litri, la 2 franci și 10 franci. Adică $12. Ce vorbim? Încă mai e până la prețul elvețian. Dar chestia care mie mi se pare că de ce am deschis discuția despre New York este că una dintre chestiile pe care le-a promis însă Mamdani este că până în 2030 o să facă salariul minim de $30 pe oră. Faceți-mi o socoteală în economia reală, concretă, că aveți creier de matematician, înțelegeți economie, înțelegeți piețe. Cum faci să funcționeze în capitalism, chiar și cu o tentă de socialism? Dar, totuși, companiile trebuie să plătească salariile astea, că nu o să le plătească statul, primăria. $30 pe oră. Cum arată un statul ăsta, New York, unde ei vor să facă, ok, ăsta e Statele Unite, dar noi suntem New York și o să dăm $30 pe oră oricui din câmpul muncii, salariul Dacă minim. Coca-Cola devine $25, e ca și cum ai da prețul de azi $3 pe oră, deci l-a redus. Depinde cât de mare e inflația. Dacă e hiperinflație, $30 ea nu mai valorează nimic. Simplu. Și eu cred că asta se dorește, ca să scape de inflație americanul, nu vrea război. S-a săturat, nu vrea războaie, e mai matur decât acum 100 de ani. Trebuie să-mi explicați un pic mai clar. Haideți să vorbim pentru toată lumea, că sunteți obișnuit cu oamenii noastre de pe Discord, de pe YouTube. Deci hai să spunem, dacă Coca-Cola acum e $2,50 și o cumpăr la $25, am luat un preț. Deci de 10 ori mai mult, cei $30 pe oră vor avea putere de cumpărare cât $3 din ziua de azi pe oră. Dacă au putere de cumpărare cât $3 și ca să ai inflație de 10-15%, America a avut în anii 80 inflație de 20%. Trebuie să ții o inflație de 20% 5 ani și ai rezolvat problema cu datoria publică și cu salarii. Și ai salariu mare și ești fericit. Și dacă America face manevra asta pentru Știți când am venit, când am vorbit cu Băsescu și a tăiat salariile? Eu i-am zis lui Băsescu, nu tăia nene salarii. Personal. Era în birou la Hot News. Că era în singurul ziar care îl mai susțineam pe Băsescu în 2009. Și am zis, uite ce fă. Lasă leu să devalorizeze. Lumea nu înțelege că dacă mâine un euro ar fi 6 lei, ar fi benefic pentru economia românească. Ne-ar costa mai scump vacanțele, ne-ar costa mai scump BMW-ul, Mercedes-ul și tot ce importăm, dar mâncarea, atunci am cumpărat românește, de nevoie. Dar nu cred că este Traian Băsescu în povestea asta. Eu cred că e la BNR, obsesia asta pentru a fixa cursul. E și la BNR că băncile nu vor să piardă. Știți care este... Că ei ne spun nouă, noi ne bătăm toți cu apă rece, că trebuie neapărat să ținem leu euro sub 5 lei. Este... Acum l-am scăpat un pic peste, dar să nu se îndepărteze de 5-0, 5-1. Deci ce nu înțelege lumea este că în 2008 până azi, deci în ultimii cât să fie, aproape 20 de ani, 17 ani, băncile românești au făcut profit într-o singură chestie. Vând short titluri de stat germane
Exact ce au făcut și cu grecii. Și de-aia mi-e frică de cum să termină. Deci, vând cu dobândă negativă titluri de stat nemțești. Dobânda la titlurile de stat nemțești a fost negativ până în 2022. Până în 2022 era minus 0,35, minus 0,45. Mai pe românește, dacă e... Mai pe românește, mă împrumut cu dobândă negativă din Germania, de la statul german, îi schimb în lei la 5 și îi pun cu 2, 3, 6, de-aia am avut noi dobândă negativă la un moment dat. Pentru că și atunci când am avut dobândă negativă la titluri de stat pe vremea lui Câțu în ianuarie 2020, când s-a împrumutat de 700 de milioane cu dobândă minus 0,10, la Merkel era minus 1%. Și băncile străine vindeau la Merkel cu minus 1% și îmi convine să pun la români și cu minus 0,10. Și dacă eu mă împrumut de bani cu dobândă negativă și mai iau niște bani fără să am niciun bani, eu câștig. Corect? Da. Pentru că băncile nu au nevoie de garanții. Nu pun colateral. Ele au niște linii de la băncile centrale. Drept urmare, mă împrumut într-o țară, pun în altă țară și dacă n-am riscul de schimb valutar, că nu-l are că stă leul la 5, nu contează, lumea zice, mamă, s-a devalorizat leul de la 4,80 la 5. Păi bă, uitați-vă la euro-dolar, ăla poate să piardă 4-5% într-o zi. Uitați-vă la dolar-ien, la ce vreți voi, la sterlină. La noi când leu pierde 0,1%, 1%, E panică la știri. Panică la știri, s-a devalorizat leu de la 5 la 5,08. Și care-i problema? E 1,5%. Care-i problema? Pe care e problema? Că ne scade puterea de cumpărare percepută. Păi nu, că noi percepem puterea de cumpărare numai în euro. Da. Că dacă întreb 200.000 de români, 198.000 de români, când îi întreb ce avere ai, câți bani ai, ei vor spune câți au euro. Sunt milionari în euro, nici nu se pune problema. Și când vorbim între noi, duceți-vă cu prietenii la o bere și vorbiți despre o mașină. O să spună unul că mașina aia face 100.000 de lei, nu spune 20.000 de euro. Da. Toată lumea vorbește numai în euro. Uite, bulgarii au rezolvat-o, au trecut la euro, gata, au rezolvat problema. Păi, ideea e că acest euro ținut puternic, lasă-l mănene la 6. De ce? Pentru că De ce? industria aia amărâtă, cum crede lumea că e, agricultura care nu e așa amărâtă, poate să exporte, poate să iasă pe piață. Nu trebuie să boicotezi Carrefour-ul ca să cumpere lumea produse românești. Trebuie ca produsele românești să fie mai ieftine și mai bune. Chiar dacă ar fi mai bune, nu sunt mai ieftine. După aia, în agricultură, taie intermediarii. Știți că un litru de lapte la fermier e 0,75 lei. 75 de bani, 80 de bani. Și de acolo ajunge, dacă cumperi lăptăria cu caimac ce lapte beau eu, 10 lei, 50, 11 lei litru. În Elveția, la fermier e 80 de cenți de franc și în supermarket același lapte cel mai bun, cea mai bună calitate, e 1,20 franc. Care 1,20 franc înseamnă 7 lei, mai puțin decât 10 lei la noi. De acolo am ajuns să fie laptele mai scump în România la raft decât în Elveția? La fel le-a promis Mamdani că o să facă magazine sociale în care o să fie prețurile nivelate. Păi dacă tai intermediarii, să vezi cum scad prețul. La noi să facem mercurial, nu mercurial că e economie liberă, taie intermediarii. Fă un sistem astfel încât fermierii să depună. În Elveția vine primăria și îți pune o chestie de-asta de inox. Și ăla fermierul mulge vacile, am văzut, și depune acolo și primăria se preocupă să ia laptele de acolo, care e deja pasteurizat, e adevărat. Deci orice elvețian mulge vaca, de acolo se duce direct în instalația de pasteurizare, iese pasteurizat. Nu trebuie să mai faci nimic, îl vinzi. Și primăria îl ambalează în tetrapacuri și îl vinde. Unde supermarketul în Elveția n-are drept să câștige mai mult de 15% în prețul de achiziție. Ok. La produse ca lapte, roșii, dragi, Pentru că ce-mi spun mie fermierii, că am stat de vorbă, spre exemplu, zilele trecute cu o doamnă, mie îmi place, spre exemplu, telemeaua de oaie. Și știu gustul pentru că am avut oi. Tata a ținut oi. Și știu gustul de oaie. Nu prea avea gust de oaie. Și zic, doamna, aveți vaci la stână. N-avem.
Auziți, haideți că am mai mâncat brânză, știu. Aveți vaci la stână. Zice, auziți, dacă vă pricepeți așa de bine, nu vreți să veniți să lucrați la noi, că nu găsim oameni să mâne oile. Mi-a zis, în câțiva ani nu o să mai vedeți brânză românească de oi, pentru că nu are cine să mâne oile. Deci nu e neapărat doar o problemă de adaosuri, este aceeași problemă, mă întorc la America. Văd în America un imigrant musulman ugandez care a câștigat cu o platformă socialistă cel mai capitalist oraș din lume, promițându-le oamenilor că le va nivela prețurile, fără să le spună adevărul. Pentru că adevărul adevărat este că da, mâncarea este mai scumpă, da, toate prețurile se vor ridica, inflația este de neoprit pentru că sunt prea mulți, e prea multă masă monetară, sunt prea mulți bani în piață, nu sunt la tine în teșcherea, dar sunt undeva. Undeva în piață sunt prea mulți bani care nu sunt acolo unde trebuie. Și le facă salarii de $30 pe oră. Și o să le facă, exact, și o să le facă... Dar $30 vor valora de 10 ori mai puțin decât azi. Exact. Și apoi venim la noi în România, unde avem aceeași problemă, da, laptele este foarte scump, da, dacă treci la piață la Obor, o să le iei mai ieftin de la automatul ăla, că e coadă la el în fiecare weekend. Cei care merg la Obor știu de automatul ăla de lapte, doamnele alea super simpatice, te duci, stai la coadă, ți iei laptele un pic mai ieftin. Oamenii știu mersul la chestiile astea, dar sunt puține debușee de genul ăsta, unde să ai prețuri mai bune. Va fi nevoie de ele, probabil, odată ce inflația o să înceapă să galopeze. Întrebarea este, când vedeți că asta este tot un fel de bulă? Această obsesie de a fixa cursul la leu-euro ne va împinge într-un punct în care, la un moment dat, trebuie să se spargă chestia asta și se va sparge în capul nostru. Dar mi se pare ciudat că Bolojan și cu Nicușor sunt atâtea luni și nu l-au chemat și pe Isărescu să stea de vorbă la o ședință acolo, cu ușile închise. Poate că îi cheamă Isărescu la el, nu invers. Mă rog, sau invers. Se cheme Isărescu, cum vreți. Eu cred că s-au întâlnit deja cu ușile închise. Dar v-a spus problema ce se întâmplă dacă mâine Isărescu, Doamne ferește, nu că l-aș admira, să ne înțelegem bine, care nu știu câte greșeli la activ. Dacă Isărescu mâine, inclusiv asta că ține leu fix, dacă Isărescu mâine nu mai e, cum ar numi politic partidele Grideanu, cu Bolojan, pe cine ar pune la Banca Centrală? Pe domnul Croitor. Ar fi bine să nu. Deci ar cheamă pe Sima din pensie. Nu, că Sima nu acceptă așa ceva, că eu nu mă pricep la Serios, Banca pe dar ați vrut să Centrală. fiți președinte. Dar nu, una e președinte și una e la Banca Centrală. Dacă eram președinte, atunci îmi luam cei mai buni oameni în jurul meu, care nu erau prietenii mei. Făceam și concursuri. Dați-mi 5 nume. Ce 5 nume? De oameni deștepți pe care ați dat în jurul noastră, pentru că Nicușor Dan nu ne-a dat niciunul înainte. Și, ca să nu zicem doar de el, nici Călin Georgescu nu ne-a dat un nume. Că el avea de gând să guverneze cu poporul, fără partide. Alex Găitan. Așa. 5 ani la HSBC a gestionat Fund of Funds, actualmente gestionează Fondul Suveran de la Abu Dhabi. Și de ce ar veni aici? Din patriotism? Uite-l sun acum și pariez că vine. Okay. Dar nu mai dă-i și mână liberă. Să facă ce? Un fond suveran? De exemplu, un fond suveran. Dar dacă nu un fond suveran, măcar să-mi gestioneze ceva la Ministerul de Finanțe. Să știu cum stau cu lucrurile. Da. Un tip extraordinar de ordonat, perfect. Fiul actorului Vladimir Găitan. Ok. Vreți să mai vă dau Virgil Petrea? Așa. Ăsta a fost și șef la USR. La USR, cum se numește? Focșani, Vrancea. Că nu-i Focșani, e Vrancea. Deci Virgil Petrea a fost olimpic ca și cum îl cheamă, ca și Nicușor, doar că termină MIT-ul. De la MIT a lucrat și la mine la VBS câțiva ani, după care a lucrat la ING la Amsterdam. Și face el un compromis și crede că poate să schimbe România, că e tânăr și vine la USR. Eu îi explic că n-are nicio șansă la USR și că la un moment dat, păi era perioada cu Cioloș când fuzionau. Și a zis Cioloș ăsta și cu Barna, zic vă distrug. Și dovadă că după 4 ani și-a tras chilul în USR, s-a întors înapoi în Olanda. Okay. Sau la Londra, nu știu unde e acum. Deci, v-am dat 2 nume, vă mai dau, dar de ce trebuie să vă dau? Că eu o să fac public, o să fac concursuri și o să aflu de nume. Nu trebuie să am echipa făcută, că nu am. Că v-am spus că nu-mi pun prieteni. Totuși nu înțeleg. Ăștia-s 2 cunoscuți. Nu înțeleg de ce vă mai doriți chestia asta. Mi-am pregătit aici o treabă. Ce să-mi doriți? Dar eu nu-mi doresc să fiu președinte.
N-ați înțeles de ce am făcut? M-a enervat chestia aia. Vreți să vă rugăm și frumos am sau ce? vrut... Nu vreau, nu, dar nu-s bun. Nici de președinte, nici de administrator. Nu mă votați, vă rog, nu mă votați. Da. Păi nu vă aduceți aminte Dar la... dacă mă găsiți cumva acolo pe listă... Știți cum a câștigat unul în Croația? Uh. Nu mă votați că o să fur mai mult decât ăștia. Și l-au votat. Bine, am mai văzut niște alegeri într-o țară unde în Croația, ăla a venit și a zis, o să fur mai mult, dar vă spun și vouă ce fur. Nu mă votați. Și l-au votat. Asta este problema, pentru că... Eu am vrut să demonstrez că cinstit, că sistemul e greșit și că cinstit nu poți să strângi semnăturile. Culmea e că am pus pariu cu prietenii că mai mult de 10.000 de semnături nu strâng. Eu crezând că nu pot să strâng mai mult de 10.000 de semnături legal. Da. Și am strâns 84.000. Am rămas blocat. Pentru că în România, în momentul ăsta, lipsesc alternativele. Știu. USR a ratat ocazia să fie un partid alternativ. La revedere. Deși sunt niște oameni buni pe acolo, mare parte din partidul ăla are mari probleme. Mare parte din partid, mari probleme. Însă, pe toate statisticile, este clar că e loc de un partid nou și de candidați noi, pentru că oamenii sunt sătui de candidații existenți. Problema care este că și experimentul Mamdani, la fel ca și experimentele care se întâmplă pe la noi, pentru că eu l-aș lega pe Georgescu cu Mamdani, deși sunt foarte diferiți, sunt un răspuns la mișcarea de pendul. Toate astea se lovesc în democrație și în capitalism. Și o să ne vedem cum ne ducem înapoi către socialism și autocrație ca răspuns la faptul... Nu o să ne ducem la nici măcar, nu o să mai votăm. Dacă citiți cartea lui Slobodan Quinn, care vă expune teoria lui Peter Thiel, o să facem 500 de state mici orașe, tip Dubai, Luxemburg, Malta, Cipru, și acolo o multinațională vă va da venit minim garantat și în rest nu veți mai vota, nu va plăti nimeni taxe și în fiecare și în afară de aceste centre de profit, restul Dumnezeu cu mine. Hai să fii serios, ăsta e medievalism, o să se atace unii pe alții ca să devină mai mari, să vor plictisi. Am lăsat aproape de final scrisoarea... Nu uitați că Peter Thiel... Așa. L-a pus pe J.D. Vance. Nu ne pare rău după Trump. Cum ne-a părut rău după Viorica când a venit Ciucă și Ciolacu. Deci, ca să înțelegeți, Peter Thiel, de care probabil ați mai auzit pe aici pe acolo, este un om atât de puternic și de influent, încât l-a pus pe J.D. Vance, care îl înjura pe Donald Trump, vicepreședinte lângă Donald Trump. Da. Eu aș mai sta o grămadă cu noastră, dar am lăsat pentru final ultima scrisoare a lui Warren Buffett. Asta n-am citit-o. Vă citesc eu câteva rânduri? Hai. Câteva gânduri finale, observație poate egoistă. Mă bucur să spun că mă simt mai bine în legătură cu a doua jumătate a vieții mele decât cu prima. Sfatul meu, nu vă criticați pentru greșelile din trecut. Învățați măcar puțin din ele și mergeți mai departe. Niciodată nu este prea târziu să vă îmbunătățiți, alegeți eroii potriviți și copiați-i. Puteți începe cu Tom Murphy, el a fost cel mai bun. Amintiți-vă de Alfred Nobel, care mai târziu a câștigat premiul Nobel, care se pare și-a citit propriul necrolog, care a fost tipărit din greșeală când fratele său a murit și un ziar a făcut o greșeală. A fost îngrozit de ceea ce a citit și a dat seama că ar trebui să-și schimbe comportamentul. Nu vă bazați pe o greșeală în redacție, decideți ce a dori să spună necrologul dumneavoastră și trăiți viața pe care credeți că o meritați. Măreția nu vine prin acumularea unor sume mari de bani, a unei cantități mari de publicitate sau unei puteri mari în guvern. Când ajutați pe cineva în oricare dintre miile de moduri, ajutați lumea întreagă. Bunătatea este neprețuită, dar nu are nici preț. Indiferent dacă ești o persoană religioasă sau nu, e greu să eviți regula de aur ca ghid de comportament. Scriu asta ca o persoană care a fost nechibzuită de nenumărate ori și a făcut multe greșeli, dar a avut și norocul să învețe de la niște prieteni minunați cum să se comporte mai bine. Totuși sunt încă departe, evident, de perfecțiune. Reține că femeia de serviciu este o ființă umană la fel de mult ca și președintele. Oare devenim la finalul vieții toți socialiști? Poate, deși să zice că dacă n-ai inima pe stânga când ești tânăr, nu ești tânăr, și dacă n-ai inima pe dreapta la pensie, n-ai înțeles nimic din viață. Dar asta e, dar pot să vă dau și eu ceva? Chiar vă rog. Căutați și citiți o scrisoare. Scrisoarea pe care a scris-o lui Fimea. Ați citit-o? Chiar vă rog. O citim? Da. Vreți să o citiți noastră?
Nu, citiți-o dumneavoastră, e și mai bine. Pentru că eu am scris-o. Exact când am împlinit 18 ani. Dar e bună pentru orice copil și tânăr din ziua de azi, cred. Dacă dați scrisoare Blocărul Fugar către Alexandra, apare imediat. Da, E un site să o publici. sunt mai multe. Așa. Dați de acolo, iubita mea Alexandra. Ca așa începe. Iubita mea, Alexandra, astăzi împlinești 18 ani, după cutumele societății în care treci devii majoră. De astăzi începând, vei răspunde pentru faptele tale. Dacă crezi că societatea, școala sau noi părinții te-am pregătit pentru această responsabilitate, te înșeli amarnic. În acești 18 ani, noi, părinții, prietenii părinților, prietenii tăi, societatea, media și mai ales școala, am încercat să-ți inducem un sistem de valori. Nu te-am întrebat dacă îți plac, nu te-am rugat să le analizezi, doar le-am indus subliminal, convinși fiind fiecare dintre noi că acest sistem de valori este cel ideal. De acum încolo, viața îți va infirma fiecare valoare pe care noi ți-am insuflat-o. Vei rămâne doar cu prejudecățile acumulate în acești 18 ani, prejudecăți care vor forma ceea ce unii numesc bun simț. Pentru tot ceea ce am făcut în ultimii 18 ani, nu ne datorezi nimic. Nu datorezi nimic nici nouă, nici școlii și nici vreunei țări sau organizații. Ești datoare doar să-ți suporți existența viitoare cu tot ceea ce aceasta va aduce în sufletul tău. În general și în special în România, părinții își cresc copiii cu speranța că vor trăi prin ei acele experiențe memorabile ale vieții pe care nu au reușit să le trăiască în viețile lor. Eu nu vreau să trăiesc nimic prin tine, nu vreau să realizez nimic prin tine, nu vreau nici măcar să-mi spăl păcatele prin tine. Eu îmi voi continua viața așa cum mi-am ales să o trăiesc, iar tu vei face față plăcerilor și vicisitudinilor vieții tale singure. Nu spera la ajutorul meu, el nu va veni pentru că nu cred că ți-ar fi benefic, iar sfaturile părinților ia-le cu condescendență și cu rezervă. Dacă până acum nu ai reușit să tai definitiv cordonul umbilical, azi ar fi o zi ideală să o faci. În toată educația primită vei folosi un singur lucru, logica. Folosește-ți logica pentru a înțelege, pentru a suferi, dar nu-ți folosi logica pentru a iubi. Fă numai ce ți-ar plăcea și ceea ce te va face să te simți confortabilă. După fiecare compromis, gândește-te că la un moment dat va trebui să negociezi cu consecințele. După fiecare eșec, fii suficient de entuziastă pentru a ajunge la următorul eșec. Trăiește-ți clipa și găsește oportunitate în fiecare clipă, iubește oameni și idei, nu iubi lucruri. Nu aștepta nimic de la viață, dăruiește încredere tuturor și retrage-le-o în timp câte puțin. Nu e important să știi cine te va iubi, dar e important să știi pe cine iubești. Nu contează dacă societatea te respectă, tu respectă-ți semenii și ei te vor respecta. Nu căuta iubirea tuturor, mulțumește-te cu iubirea pe care o vei primi. Definiția fericirii e să-ți dorești ceea ce deja posezi și pentru a nu-ți dori prea multe, încearcă să posezi puține lucruri, dar multe idei. Iar când vei fi în impas, nu uita. Mâine va fi o altă zi, vorba lui Scarlett O'Hara. Iubirea părinților e veșnică, dar nu e un scut. Nu te va apăra de nimic. Găsește-ți un om și o idee și vei triumfa. La mulți ani, Alexandra. Deci asta cu... Nu trebuie să facem mereu ceea ce trebuie, ci să negociem, dar să fim în stare să negociem cu consecințele și să aflăm pe cine iubim, ar fi o deviză. Deci dacă am putea să avem deviza asta de partid, de societate, ar fi fabulos. Ca fiecare român să gândească pe cine iubește. Nu pe cine urăște, pe cine iubește. Că asta e problema noastră. Problema țării este că sportul național e datul la joale. Da. Noi suntem un popor super inteligent, cu IQ peste medie, vă spun eu, cu oameni deosebiți, cu oameni cu imaginație. E adevărat. Problema e că între noi nu putem, dacă sunt 5 români, nu putem să facem o echipă. De ce? Ne dăm la joale. De ce? Pentru că sistemul comunist a fost la 5 și unul era securist. Trebuia să toarne. Eu cred că la 2. Mă rog, așa ziceau atunci. De fapt, nu neapărat securist, cât turnător. Nu conta, era securist, era turnător, era... Deci, ne dădeam la joale. Apropo de chestia asta, ați văzut ce reacție interesantă a fost la faptul că domnul Berceanu și-a pus microfon și a făcut înregistrările alea cu Isăilă care încerca să dea șpagă pentru Moșteanu. Au fost oameni care și public și-au spus, vă apreciem pentru integritate, dar de ce ați purtat microfon? De ce i-ați turnat pe ea? Vedeți? A rămas. Am vrea justiție, dar nu ne plac trădătorii. Că de ce a trădat un hoț? Să nu ne trădăm între noi chiar dacă suntem la furat împreună.
Păi asta a fost. Vedeți, la mine scria peste tot convorbirile în birou la VBS sunt înregistrate. După aia se mirau de unde au apărut înregistrările. Acolo. Știți care e faza? Că toți au fost convinși că nimeni nu m-a atacat pe următorul motiv. Eu povesteam totul în Occident în memorie. Păi am mai dat niște dovezi. Nu foarte multe, dar am dat. Fragmente, poze, înregistrări. Ideea e că ei, știind că e adevărat, nu mai știau dacă mi-au spus la o crâșmă sau un birou. Evident că eu de la crâșmă n-aveam înregistrările. Aveam doar din birou. Dar cum nu știau unde mi-au spus, au zis, dracu știe. Da. Poate ne-a înregistrat și la crâșmă. Nu cred că vom recupera încrederea. Dar eu n-am înțeles niciodată de ce ne e frică de ceea ce afirmăm și spunem. M-ați întrebat pe mine, păi nu sunt un suros deloc, dimpotrivă, spun exact tot ce cred. Eu, dacă vreți, îmi pun și Ne-a spus că e-mail-ul public. alunecos, sunteți suficient de abil. Dacă e nevoie să deflectați, să montați o discuție, sunteți un om inteligent. Asta e normal. Și vă urmăriți propriile interese, ceea ce iarăși este natural. Este o lipsă de încredere naturală. Eu ce am vrut să scot în evidență, nu avem afaceri împreună, e prima oară când ne întâlnim astăzi. Dar noi avem, și asta am vrut să scot în evidență, și e bine că la final am ajuns fix la concluzia asta în cele din urmă, pentru că de acolo plecăm. De acolo am început și aici închidem. Nu avem încredere unii în alții. Prima mea opreliște în a vă invita mai devreme a fost că nu știam cât de mult risc aducându-vă aici, pentru că sunteți brokerul fugar, omul care a făcut datorii, a fugit din țară, Cu 3 ani, personaj controversat. Cu 3 ani era o fătucă care mă filma pe mine și v-a sunat dacă mă invitați. Și atunci n-ați fost de acord. Da. Dar vedeți, n-am purtat pică și acum când mi-a spus, am zis, da, vin, fără nicio problemă. Da. La fel cum ani de zile, la comentarii, înainte să candideze, înainte să fie cunoscut, îmi scriau tot felul de omuleți care îmi zicea Călin Georgescu, prim-ministrul nostru. Apoi au zis președintele nostru. Apoi au început, cu luni de zile înainte de alegeri, cheamă-l neapărat la interviu pe Călin Georgescu. Vrem să îl aduci pe Călin Georgescu. Am văzut aceeași reacție și la dumneavoastră. Adică, eu, cum să zic, n-am o echipă întreagă de inteligență. La dumneavoastră s-ar putea să fie cu adevărat organic, dar la Călin Georgescu a fost concertată. Și acum am făcut niște chestii, am verificat niște lucruri și la el a fost cu adevărat concertat. Nu s-a întâmplat natural organic. Văd inclusiv genul de reacții care se strâng pe social media la orice fel de postare care atinge în personaj. Vedeți, mie nu scrie nimeni să-l invit pe Călin Georgescu, că l-am invitat de nenumărate ori, dar nu vine. L-am invitat și odată. În cele din urmă, m-a contactat prin cineva din echipa lui. Aveți același avocat, din câte știu. Mai tare. Avocatul meu, tip de o cultură impresionantă. Mați. Oare vine? Doru Costea. Vine Doru Costea? Vă dau numărul de telefon. Sunt foarte mulți, paranteză, sunt foarte foarte mulți oameni pe care îi invit. Care m-a reprezentat în procesele cu Chiriac, ăsta, de făimare, cu Puiu Popovici, cu Dimofte, cu toată gașca. Și care e un monument, e un admirator al lui Argetoianu, al Interbelicului și așa mai departe. Super citit. Nu se compară cu Călin Georgescu, care nu a citit un Balzac. Nu vorbesc de Dostoevski. Pe domnul Costea am vorbit cu dânsul, da. Am vorbit inclusiv la telefon și am zis că îl aduc pe domnul Georgescu la interviu. N-am mai vrut să vină. Păi nu, că nu cred că Doru Costea are totuși putere. Dar dacă e cineva care i-a luat toate frustrările, le-a făcut listă și i-a dat toate maximele și aforismele, Doru ăla. Bă, nu știu de unde le-a luat atunci, pentru că multe din alea sunt inventate. Bă, dar mai și luat, mai copiat dintr-un film. Oricum Doru Costea a văzut toate filmele alea pe care Georgescu nu le-a văzut. Nu vă dați seama, deci Georgescu e mult mai limitat decât vă închipuiți. Dar, revenind la discuția noastră, lipsa asta de încredere de care spuneți, eu nu știu cum o putem vindeca, pentru că, într-adevăr, noi nu reușim să ne asociem unii cu alții. O să vă dau un exemplu foarte simplu. Mie mi este mult mai ușor să fac business cu străini decât cu români. Eu am făcut numai cu străini, mult mai bine. În România, eu fac business, adică ce înseamnă business? Marketing, că noi trăim din publicitate. Și eu am fost atacat public. Unul dintre cei mai mari jurnaliști din țara asta mi-a zis că am sponsori și că încasez pe persoană fizică. M-a atacat public, mi-e și jenă să-i spun numele, pentru că este considerat de unii un mare stâlp al jurnalismului din țara asta.
Eu n-am avut niciodată sponsori, n-am încasat niciodată cash de la nimeni. Știam foarte bine pe ce sârmă merg și cu românii mi-este mult mai greu. Discut de 10 ori mai mult și fac de 10 ori mai puțin. Am străini cu care am avut doar câteva e-mail-uri, sau poate m-am văzut odată, și merge treaba unsă. Și eu. Singurii, mă rog, până acum n-am avut sponsor, dar primii doi pe care să am străini. Dar să vedeți, au venit niște români care au o platformă, o să aflați asta, că fac o emisiune specială, o platformă de imobiliare, unde pui tu niște bani, e o bucată dintr-un proiect, dar e și 20% dobândă și așa, o escrocherie monumentală care se va termina rău de tot, mult mai rău decât Nordis. Și ăștia au venit la mine, eu am văzut platforma. A zis, nu, vreau un Zoom. Băi, avea o Cine? agenție... Stock Estate? Cum? Stock Estate? Bravo. Serios? Aveți și dumneavoastră? Au fost la mine, da. Să-i promovez. Ei, vedeți, la mine au fost, eu i-am înregistrat și acum, la Zoom-ul care am făcut, o să fac o emisiune despre ei, Serios. în care cred Trebuie că să mă o lămuriți pe mine. să-mi blesteme zilele și toate astea. Oh, ok. După ce le-a refuzat, deci vreau un spot, 2500-2600 de euro, plăteau pe un spot de 50 de secunde. Așa. Și l-a refuzat, dar după ce am vorbit, le-am spus, dom'le, vreau să știu cum e, cum vă dau banii, în ce cont să duc banii, că așa am aflat tot. Dar cum dați, dar unde e ipoteca? Și aia am făcut Zoom cu patronii, cu proprietarii și Zoom-ul ăla o să-l dau tot acum, săptămâna viitoare și îl comentez. Asta înseamnă că va trebui să fac mea culpa, pentru că eu am avut o colaborare, una, punctuală cu ei, dar am luat bani de la ei. Pe publicitate, pe contract, pe firmă. Eu n-am luat. Și îmi pare rău, dar De-aia v-am zis că sunteți mai uns. Că știți mai bine chestiile ești astea. mai în vârstă. Dar am reușit să nu iau Dar de la nici n-am zis nu. alții. Păi da, echipa mea a zis, cum să refuzăm pe ăștia, n-auzi când ne dau? Și eu am zis, nu, stai să vedem ce fac. Asta zic că în România avem o mare problemă de încredere, pe bună dreptate, unii între noi, pentru că de foarte multe ori, în continuare, generațiile și generații de supraviețuitori din spate știau că pentru a avea eu, s-ar ca tu să nu ai. Și cred că perpetuăm chestia asta pentru că nu înțelegem cum se creează valoarea. Că valoarea se poate crea. Se poate crea prin tehnologie, prin inovație, putem crea mai multă valoare decât există. Și putem prospera cu toți în același timp. Avem o mare problemă să conștientizăm, Dar știți să că înțelegem noua asta. generație schimbă. Da. Uite, vă invit la Problema este că... un curs de ăsta sau o întâlnire de-a mea cu comunitatea, de-o fac la Covasna, acum în decembrie, să vedeți oameni de la super multimilionari până la care vreți, care se întâlnesc, vorbesc, și oameni mult mai simpli, și studenți, și să vedeți că lucrurile au început să lege între ei. Eu fac tot networking-ul ăsta fără niciun câștig. Și nici nu vreau câștig. Da. Dar numai faptul că îi pun împreună și de acolo ies niște lucruri, e mare lucru. o să fiu fericit. Important este să-i ajutăm pe oamenii ăștia tineri să nu devină socialiști, domnul Sima. Cred că vă e mult prea frică de socialism. Da, mi este. Nu v-a fost când era la putere și vă e mult prea frică de socialism. Nu știu dacă e socialism, aici ar mai trebui 2 ore să vorbim ca să o luăm cu toată istoria. Că vedeți dumneavoastră... Deci trendurile astea din America vor ajunge și la noi. Un răspuns la partidele astea sistem, cum este PSD-ul, care este un partid clică. Mamdami, oricât de socialist după optica noastră ar fi, e mai de dreapta decât cel mai de dreapta liberal Bolojan de la noi. Credeți? Bolojan încă n-a promis. E adevărat că Mamdami o să vrea căsătorii gay și alte prostii. S-ar putea. Nu o să vrea că e musulman. Bun, dacă nu vrea, cu atât mai bine. Că aici sunt problemele, derapajele astea cu minoritățile. Deci, dacă ani de zile minoritatea afroamericană nu putea să voteze, nu era pe liste, când Lyndon Johnson în sfârșit le-a dat voie și celebra lege pentru drepturile civile a fost aprobată, au mai trecut 20 de ani până când ăștia să voteze în Sud. Nu uitați că cel mai rasist partid și partidul pe care îl votau albii sudiști era Partidul Democrat.
Da. Kennedy a trebuit să-l ia pe Lyndon Johnson vicepreședinte din Texas, unde Texasul, Louisiana, toate statele astea din sud, Georgia, Alabama, toate statele astea votau Partidul Democrat și ele vreau moarte negrilor. Vedeți, toată chestia asta s-a schimbat. Acum, pentru că tot ăștia care au fost votați de vechi patroni de sclavi le-au dat și drepturi civile. Că nu le-a dat Reagan drepturi civile, nici Nixon, le-a dat Lyndon Johnson și Kennedy. Și lucrurile se întorc. Ei au luat-o de la a proteja o minoritate și a nu se șterge pe jos cu o minoritate, până când l-a fi obsedat că nu procedezi minoritatea aia. Adică, normal, eu sunt de acord să zici, băi, lasă-i pe homosexual să facă ce vrea, dar dacă tu îmi ceri ca eu să angajez 2 homosexuali, 2 lesbiene, nu știu câte femei, păi ce business fac eu în capitalist dacă nu mă las să angajez pe cine vreau eu cel mai bun? Da. Și aici e problema. Problema Păi e nu că vedeți la noi orice fel de extremă, păi nu există la noi încă. Începe să aibă muguri. În ONG-urile din București și din marile orașe de la noi sunt mișcări de genul ăsta. Păi știu că au muguri, că vă dau un exemplu. Deci ești la masă cu o doamnă, avocat, 50 de ani, discutăm de Georgescu și zic, bă, da, cipuri în Pepsi, nu se par tâmpenii, tot ce spune, ba da. Și zici că îl votezi. Îl votezi că dacă vin ăilalți, îi schimbă sexul lui Fime. Eu am rămas blocat. N-am auzit-o de la un om de rând oarecare, de la că un uberist a vrut să mă bată. Cum mi-am permis eu la Dan Diaconescu să-l critic pe președintele nostru ales. Președintele nostru. Nostru ales. Zicea, cum taci din gură, eu tăceam din gură, așteptam să oprească, mă dau jos. Om la 50 de ani cu părul alb a zis, te bat aici la mine, nu bă. Dar erau șoferi de Uber care puneau și ziceau că dacă nu ai votat cu Georgescu, refuză cursa. Poftim. Pe de altă parte, momentan sunt încă liniștiți. Că nu uitați, dacă eram noi în perioada anticomunistă, păi ieșeam de mult în stradă. Ăștia-s cu minți. Și sunt mulți. Sunt peste 50% din populația României. Dacă mâine sunt alegeri, Georgescu câștigă la oriunde s-ar duce Georgescu, nu Simion. De ce? Georgescu. De ce? Pentru că e iluzia, e Mesia. Lumea îl vede drept Mesia. Care lumea? Că vorbim despre lumea asta, dar mai suntem și noi pe aici. Păi suntem minoritari, trebuie să recunoaștem. Îmi pare rău, dar suntem și eu și dumneavoastră suntem minoritari. Suntem minoritari la multe chestii. Adevărul că vizualizările pe canalul Uite, ăsta vedeți, nu prea cresc. O să-l vedeți puștiu care vine acum să mă ia și cu care mă duc să filmez și eu un clip la mine, tot despre Amazon dat-o afară licențieri. Culmea, că am vorbit despre subiectul pe care vreau să-l abordez peste 2 ore. Dar nicio problemă, că puteți să-l dați, că eu public abia, v-am spus, pe duminică. Nu, că nu mi-e frică de asta, dar că, apropo, nu-mi dați brutul și după ce îl publicați dumneavoastră, la 3-4 zile îl pun și eu la mine, că e mai bine. Nu, că vă dăm colaborare, vă pun acolo la titlu. Și N-ați vă taghez înțeles. direct. Păi nu trebuie să mă tagați, dar vă pun, aveți audiență și la dumneavoastră și la mine, vede mai multă lume. Că eu vi-l dau la 2, 3, 4 zile, când vreți după. Nu? E duplicat. Păi vedeți, de-aia... Îl vede duplicat platforma. Vă dau niște bucăți. Ce platformă? YouTube-ul, da, îl vede duplicat. Mă rog. Vă dau bucăți. Am mai pus la alții și de-aia. Toți care au vrut au pus. Există o chestie nouă acum în care putem să publicăm în colaborare. Vă pun în numele în titlu. Cum vreți. Și vă taghez canalul. Tehnicul abar n-am. Vă explic. Vine Puștiu care mă ia. Îi explic eu. Și Puștiu, care tocmai vine să mă ia 22 de ani, priceput în asta, YouTube-uri, montaje, făcut drăcii, tot ce vrei, de la thumbnail până la inteligența artificială, a făcut și interviu eu cu Iohannis, cu AI și alte porcării. Așa, zice, domnul Sioana, că știți multe așa, dar o să vă pun o întrebare indiscretă, zic, cine știe ce m-a întrebat în viața personală. Ce zice, credeți că au ajuns pe Luna, măi? Dar știți că, cum i-am răspuns, exact ca și dumneavoastră. Să presupunem că n-au ajuns. Reducere la absurd. Nu? Păi câți inși au ajuns pe lună, după cum se zice? 2, 4, 6, ia uite, la Apollo 11 până la 17 fără 13,
Sunt 6 bucăți, ori 3 inși care s-au dus pe acolo, 18, plus încă 3000 ori nu știu câți. Mă, din toți ăștia, niciunul n-a venit să zică că e o escrocherie. După care știi ce mi-a zis? Păi n-aveau cum să transmită imagini dacă n-aveau internet. Ce să fie? Imagini de pe lună. Păi aveam satelit. Zic, prima olimpiadă transmisă în direct la televizor a fost Olimpiada la Tokyo de 64. Oamenii nu înțeleg ce înseamnă să transmiți imagini prin satelit. Mi-am început cariera Păi dar transmițând știți că prin nu satelit. știi. Când i-am spus, dar zic, știi cine a lansat primul satelit? Păi ce, Musk sau altcineva? Nu Musk. Ruși. Era născut în oare? 1957. Când i-am spus că prima oară un om în spațiu l-au trimis rușii, că înainte au trimis pe câinele Laika, și știți că l-am convins și s-a dus la prietenii lui de la bere și a zis că mi-a convins câțiva. Domnul Sima, suntem în Deci vedeți că se poate. 2025, noi trebuie să restabilim istoria factuală. E treaba noastră? Păi ce să fac, dar eu am avut o discuție cu unul cu pământul plat, că eu încercam să explic că dacă merge așa, că îl duc eu pe banii mei să facem un tur de pământ și ne întoarcem mergând spre vest. Și mi-a zis, da, pământul e plat și noi când mergem spre vest, vestul nu e șmecherie cu busola. Mergem spre vest așa și mergem pe cercul ăsta, pe discul ăsta pe care e pământul. Și aici e pământul și încoace e apă. Cum vă simțiți când vorbiți cu un om de felul ăsta? Îngrozitor, dar fac abstracție și zic, Nu, serios. să zicem că e ca tine și sunt oameni, culmea, nu faceți glume. Oamenii ăștia știu să facă ceva. Da. Nu sunt chiar idioți. Pe asta spun. Că Dar nu i-a învățat nimic, nimeni la școală, de nimic. Deci tânăra generație, puteți să credeți că tânăra generație n-a auzit de băile herculane, că există. Tânăra generație, cu facultate și care nu-s proști, care își câștigă existența din tehnologie. Ce vorbim noi de lună și de Marte? Băile herculane. Băile herculane. Unde-s băile herculane? Dar ce la noi? E bun? Mai vă dau exemple. Am o colecție întreagă. Stați că acum v-am spus ăștia de la noi. Vi spun pe aia lui fimea de la Haga că am o colecție și acolo. Deci alte întrebări. Veniți acolo nu-s cu pământul plat și cu americanii pe lună, acolo sunt alte întrebări. Domnule Sima, dumneavoastră cum facem ca doi de aceea sex să aibă un copil cu gene de la amândoi? Dar se poate. Vedeți? Da, vă spun care sunt preocupările în Occident ale generației lui fiică mea. Păi treaba lor, că ei vor trăi aici. Fiică mea este membră în clubul de lectură al Olandei. Să zici că e cine știe ce, academie. Așa de puțini au rămas care mai citesc cărți. Și recunosc că de lectură. Am aflat și eu de Olga Tokarczuk, care a luat și premiul Nobel, și am citit un roman recomandat de fimea excepțional. Am mai citit multe chestii. De exemplu, știți varianta Ana Karenina pe e-mail? O recomand, eu n-am lăsat-o de mână o noapte întreagă. O dați la copii. E tradusă în română, nu știu dacă câți au citit-o, scrisă de un austriac, David, sau David, Glatauer îl cheamă. Original e Nur gegen den Nordwind, tradusă în românește prost, dragoste virtuală. Deci una căsătorită cu un tip, din greșeală schimbă mail-uri și încep să vorbească pe mail. O întreagă poveste de dragoste, aia e căsătorită, e pianistă cu bărbatul lângă ea și scrie mail-uri. Povestea e superbă, iar mail-urile sunt opere de artă. Deci dacă eu m-am apucat să o citesc seara la ora 10 și mi-a zis fimea, ha, ia uite, dimineața încă citești, deci ți-a plăcut. Ai văzut? E mai bună decât Ana Karenina? Mai nebunit cu Ana Karenina. Uite, și nici nu moare la sfârșit. Că nu moare. Ei nu se văd niciodată, doar schimbă mail-uri. Roman de dragoste de top. Îl recomand la toată lumea. Îl dați la copii, unde vreți. Deci cum se numește? În românește, e tradus în românește. Dragoste virtuală, de Glatauer. În original, Nur gegen den Nordwind. Eu am citit-o în franceză, că germana mea nu era atât de bună. Și azi lui fimea, la tine la liceu, fiind Elveția, o ai și în franceză. Da, te aduc în franceză, mi-au în franceză, m-am apucat seara, că nu-s reticent, adică și când îmi dă tine la generație să ascult muzică, să văd filme, mă uit.
Da. Nu totdeauna îmi plac. Da. Filmul preferat al lui fimea, care a văzut de la Orson Welles până în ziua de azi, e maniacă după filme, cinefilă de-aia pasionată, e la corean, Paraziți. Aoleu, Parasite. Foarte bun. Foarte bun, dar dacă m-ai întrebat la 26 de ani care e filmul meu preferat, cu greu ți-aș spune Paraziți. Dar e cam socialist și ăla. Păi vedeți, am și o dreptate. Și Squid Game la fel. Și nu uitați că fimea e trăită la Sam Morris de la 12 ani, cu Vedeți. tata anticomunist convins. Și tot degeaba. Copiii capitaliștilor din New York. De-aia vă zic, pe mine mă preocupă chestia asta. Deci Squid Game, știți că Păi, François ultima Sagan- chestie pe care o spune personajul principal, nu suntem cai. De ce? Că am căutat un pic, e o referință culturală. Coreenii au obsesie cu pariurile și ei. Mulți. Și asta cu pariatul pe cai și nu știu ce. Nu suntem cai, nu pare. Deci să nu fim tratați ca niște... Eu un când joc de trăiam la bogați. Sam Morris, pe lacul ăla de la Sam Morris, se face white turf. Singurele curse de cai pe lac înghețat. Potcoave cu nebunii, să pariază niște sume îngrozitoare. Dacă n-ai 100.000, nu intri la parieri și nu intri pe... Că nu sunt multe locuri să stai să vezi cursele respective. Și mi-a povestit fimea cu cine s-a întâlnit, că ea a lucrat când era elevă la liceu, au venit ăia și au zis niște fete drăguțe, câte limbi străine știi? Ea zice 6. Vino cu. Au plătit-o 6.000 de franci pe o săptămână de muncă. E adevărat că înghețai acolo pe lacul ăla de dimineață până seara, dar Au echipament elvețienii. dar vă zic ca idee, deci pariuri ciudate și erau asiatici plini. Nu știu câți erau coreeni, dar era plin la cursele astea de cai. E plin de asiatici în Elveția. Când am fost ultima dată, erau foarte mulți ruși și foarte mulți asiatici. Când m-am dus și eu, mi-am luat casa la Semoriț în 2003, mi-am luat-o special pentru acest liceu. Că i-a spus nevastă mea aici, copilul nostru o să facă liceu. După ce l-am vizitat, am văzut, a părut fabulos liceul ăla. Așa. Și veneau foarte mulți ruși. Acum, în perioada lui fimea, încă mai erau ruși, au apărut 2-3 asiatici, acum, deci cam 20% chinezi. Da. Îmi zicea o femeie din Țermat când am fost că nu prea mai găsește așa mulți elvețieni acolo, că au cumpărat chinezi aproape toți. Au mai rămas, care se mai putea cumpăra. Și la Zermatt e greu, că e imposibil. Deci trebuie să te faci rezident, ca și la Semoriț. La Semoriț, dacă veniți mâine și cu 200 de milioane, nu puteți cumpăra o casă. Trebuie să fii rezident acolo întâi. Cu toate astea, la o drumeție pe acolo, pe deasupra Țermatului, este superb locul ăla. Nu mi-am permis multe zile. Dar vă place că... Știți că eu am fost la Zermatt prima oară în 94, când era și atunci închis, nu aveai voie cu mașina, doar cu trenul. Și erau niște autobuze electrice gratis cu care mergeai. Știu că sunt și acum, nada. Urâte, dar merg. Contează, vechi de atunci. Bine, acum, că vorbeam de ipocrizie, taxiurile și autobuzele, că nu poți să intri cu mașina în Țermatt, a intrat un român din greșeală și s-a frit. Am auzit o poveste. Că îl oprește, că trebuie să-l lași jos. Nu te oprește. Dar la Teș, dacă treci... La Teș trebuie să lași mașina. Trebuie, dar nu te obligă nimeni, că dacă tu vrei să duci... lăsat-o la Brig și mă duceam cu trenul de la Brig, ce să o lași la Teș. Da. Așa. Ei merg cu autobuze și cu taxiuri electrice, că suntem eco, dar toate hotelurile alea sunt încălzite pe... Așa. Așa e. Așa e. Sus pe Coclaure acolo, am mers la o drumeție pe vară. E superb de pentru drumeție. Am mers pe coada Ghețarului, se vede foarte frumos. Matterhorn, bla, bla, bla. M-am întâlnit cu un cioban elvețian. Încă au cioban. Mâna oile. Deci există. Deci vă duc la Jungfrau, unde jumate din cioban sunt români și jumate elvețieni. Fantastic. Un cioban român e angajat la 6.000 de franci și dacă știți ciobani, știu mulți elvețieni care mi-au zis dacă mai aduci niște ciobani 6.000 de franci pe lună, net. Păi și cât e costul vieții acolo? 6.000 de franci, trăiești bine, ca să Avram. Atunci mă duc și eu cioban. Mie mi-ar plăcea să fiu, că îmi plac drumețiile așa, că dacă ești cioban, asta faci, nu? Ești pe mama naibii, nu că la elvețieni e cu pac, trebuie să vezi, să oi, să brânză, nu brânză, lapte. Că laptele îl dai, că sunt ciobanii care fac brânză.
ciobanii care se ocupă Da. cu lâna, am văzut că nu, i-am întrebat de ce nu folosiți, mă, lână. Nu e și bună asta. lâna. Nu, zice, lâna numai din Australia. Da, am mai auzit chestia asta. Ne-am lungit destul de mult, s-a terminat și banda pe una din camere, ca să zic așa între ghilimele. Aș mai povesti cu dumneavoastră și mă bucur tare mult că ne-am întâlnit. Ca de obicei, vă las aproape de final cu o concluzie. În realitate, suntem foarte diferiți față de percepția de la distanță. Așa e, Cu toții. cu toții. Dar dacă am putea să acceptăm realitatea, în loc să ne imaginăm percepția, ar fi mult mai bine. Însă, încă nu sunt convins să vă votez. Dar nu voi candida asta zi. Nu mai? Gata? Am rezolvat-o pe asta. Nu, eu am candidat pentru o singură chestie, m-am enervat, dar vă spun în seara aia, vineri seară, când s-au anunțat, mi-a scris discursul, am venit la mine în studio pe Paris 19 să-l citesc, sâmbătă, nu mi-a plăcut cum a ieșit, l-am rupt și am vorbit liber. Dar dacă ar trebui să apară acum un alt partid, ce fel de doctrină credeți că i-ar trebui ca să nu fie neapărat socialist, marxist-leninist? Ca să fie convingător să atragă oameni și tineri care cu siguranță Oricum, vor fi mai buni în ca momentul noi. ăsta un partid de centru nu prinde, doar extremist. Fantastic. Păi asta e adevăr. Dacă nu ești extremist, vă spun eu altceva, am făcut suveraniști, globaliști și am încercat să spun și punctele bune, că sunt puncte bune și colo, și punctele rele. Știți comentariile care au fost pe YouTube? Bă, tu cu cine ești? Ori cu Nicușor, ori cu ăla, nu merge cu amândoi. Ce facem aici, cu fundul în două luntre? Suntem plictisitori pe mijloc. Asta e foarte bine. Dar sunt niște mail-uri care circulă între Peter Thiel și Zuckerberg și toți băieții de pe la Instagram care recunosc că toată algoritmizarea asta social media, care practic nu face altceva decât e un outrage economy, nu? În care amplificăm această furie unii împotriva celorlalți, a dus la această polarizare în care distruge efectiv fibra societății și distruge inclusiv masculii, bărbații din societatea asta și ajungem la ceea ce vedem în momentul ăsta. Și asta zic că mi se pare păgubos să o ținem la nesfârșit pe acest outrage. Adică ba pe amăti, pe românește. Eu am zis de la ultimele alegeri că a fost un votul pentru Georgescu a fost un ba pe amăti. E normal, bapa mătii. Și asta e votul contra. Dar nu există. Că acum nu vreau să... Poporul ăsta n-a avut de votat decât o singură dată, în 90. L-a avut pe Rațiu, pe care l-ar fi putut vota fără să voteze contra. Da. Da? Da. Și l-a votat 4%. Da? Și la revedere. La Atâta lua Rațiu, 4%. Iliescu 85. Eu eram la Brașov, un copil. Tot ce am înțeles eu despre Rațiu era că n-avea nicio treabă cu lumea asta, că era... Că avea papioni și avea ciorapii până sus, la genunchi, exact. și asta era o nenorocire. Da, era ciudat, un nene de departe care... Ce vine să se ne spună nouă? Dar era președintele pentru liniștea noastră. Deci, deviza poporului român e ce strigau ăia. Știți ce strigau? De ce îl votează pe Iliescu? Da, nu ne vine țara, nu? Iliescu, Iliescu, eu eram acolo la toate manifestațiile. Te votăm cu neamul ca să moară de necaz, Rațiu și Câmpeanu ca să moară de necaz. Nu că noi credem. Ba pe amăti. Bapa mătii. Și atunci care-i problema? Acum e tot bapa mătii. De-aia îl votează pe Georgescu. Ce e dincolo de acest Bapea Mătii? Pentru că Bapea Mătii este o autostradă directă către groapă. Păi și dacă vine mâine unul, geniu, nu știu, nu eu, că eu v-am spus că îl votez, păi da, dar dacă vine geniu, nu știu ce, dumneavoastră, așa cum v-a spus întrebarea la începutul emisiunii, că există, eu marioneta cuiva și trebuie să fie niște... Așa vă veți spune dacă m-a ajuns la acolo. Dar de ce candidează ăla? Păi de ce să am încredere în el? Păi logic. Deci eu, încrederea se spunea câștigă. lui fii-mea în scrisoare, asta tot de la Soros am învățat. Dă încredere totală din prima. Eu v-am dat încredere totală de când am intrat aici în casa la dumneavoastră. Okay. Și de acum încolo, sigur nu va avea mai multă, că v-am dat-o pe toată. Uh-huh. Cum ceva nu-mi convine, vă retrag din încredere. Okay. Dar noi nu facem așa. Noi nu-i dăm deloc. Da. Și din când în când mai dăm încredere, eu luăm, iar eu dăm, iar eu luăm. Mă, dă-i-o pe toată și dacă greșește, îi retragi. Asta e deosebirea între occidentali și noi. Asta e diferența între a și spune datul la joale.
Asta e diferența între a spune sunt pentru ceva decât sunt împotriva ceva. Noi preferăm să spunem sunt împotriva ceva. Împotriva globaliștilor, împotriva Corect, a căsătorilor de același sex. suveraniștilor. Nu se poate altfel. Ba pe mătii. Da, niciodată nu sunt pentru ceva. Că dacă întrebi românii pe stradă pentru ce ești tu, spune tu 3 idei de ale tale pentru care ești, nu, nicio ideologie, nicio idee, nimic. Păi ce mi-a zis fimea? Generația noastră n-are ideal, voi aveați ideal. Aici e problema. Și s-ar putea ca idealul să apară după o criză mare, după război, după o chestie în care suferi. Când o să suferi, odată e selecția naturală. Că ba e și asta. Economia e inevitabil. Și nebunia asta pe care o trăim noi este pentru că în 2008 n-am făcut selecție naturală. Criza aia din 29-32 nu s-a mai repetat timp de mulți ani, 40 de ani, tocmai pentru că atunci cine a crăpat? A crăpat. Selecție naturală. În 2008 n-a crăpat decât Lehman și aia special aranjat, punct ochit, punct lovit, pe celelalte le-am mușamalizat, le-am Credit Suisse atunci a ajutat UBS-ul să nu crape, după care Credit Suisse a crăpat și UBS-ul l-a mâncat. Pe cine nu lași să trăiască, nu te lasă să... Pe cine nu lași să moară, nu te lasă să trăiești și uite așa. E foarte greu de înțeles de generația actuală. Dar noi nu vrem... Naturală. Da, generația actuală nu înțelege selecție naturală. Generația actuală vrea diplomă de participare, nu vrea diplomă de succes. Mi-a spus mie cineva, cetățean american de origine română, tânără, în noaptea alegerilor, i-a luat un interviu și mi-a spus că problema ei e cu educația. De ce ea nu poate să studieze la Harvard? De ce e scump? Să fie gratis pentru ea. Păi zic, e gratis. Dacă ești super bună, ajungi la Harvard gratis. Păi de ce numai pentru super buni? Eu vreau. Ăsta e socialism. Asta e votant al Mandami. Se suprapune perfect pe toată teoria lui Neil Howe și Strauss, cea cu al patrulea val, Worth Turning. Nu știu dacă știți. Al patrulea val e de la Tafler. Nu valul tehnologic. Vorbesc de valuri generaționale. Vă pot recomanda în sfârșit și eu ceva ce n-ați citit. Dar e foarte mult ce n-am citit. Înainte chiar de... Chiar credeți că sunt așa de citit, vă înșelați. Nu sunt nici măcar erudit. Sunteți mult peste medie, sunteți dintr-o generație care chiar a citit mult. Dar... De nevoie. La sfârșitul anilor 90, aproape de începutul anilor 2000, se teoretiza acest termen de milenial. De acest Neil Howe cu Strauss. Strauss a prăpădit între timp, a mai rămas Neil Howe, care încă face podcast. Apropo, foarte deștept omul, a fost inclusiv advisor pe demografie pentru Obama. Și teoretizează în această carte al patrulea val, pe care vă încurajez dacă vreți și voi să o citiți, fix aceste valuri generaționale, aceste anotimpuri generaționale și explică cum noi suntem acum în al patrulea anotimp, iarna generațională, care se vede clar că este o perioadă de stagnare, de incertitudine și care va aduce o primăvară, dar ca să vină primăvara, trebuie să moară, să putrezească și să se decanteze ceva care apoi să renască. Suntem la final de ciclu în momentul ăsta și se simte. Pentru că absolut totul, nimic pare că nu mai are sens, totul este gripat, nu mai avem voință, nu mai avem ideal, pare totul golit de esență. Nu mai avem dorințe, plăceri, nimic. Pentru că toate au fost consumate de algoritmul din social media în primul rând. Da. Această economie a atenției. Pentru că capitalismul, da, într-adevăr, ne-a adus oportunitate, prosperitate și mai ales varietatea asta, l'embarras du choix, nu? Însă prea multe opțiuni, la un moment dat, te fac, efectiv, te anesteziază și așa ajungem la adicții. Și de-aia vedem vârful ăsta de adicții. Credeam că numai în România avem problema asta. Am auzit ieri o chestie în sudul Italiei, este epidemie de datornici și de jucători la păcănele. Vi se pare ceva diferit? Apropo de l'embarras du choix, hai să terminăm cu niște versuri de Rimbaud. Oisive jeunesse a tout asservi, par délicatesse, j'ai perdu ma vie. A tânără generație totdeauna dispusă și aservită, cu delicatețe spun că mi-am pierdut viața. Jeunesse, oisive jeunesse, a tout asservi, par délicatesse, j'ai perdu ma vie. E versul din Rimbaud din Château de la plus haute tour, cred.
ceea ce cred eu că le scapă în oamenilor aceștia tineri este într-adevăr că și rosesc perioada cea mai valoroasă a vieții lor în această stare catatonică, în această anestezie generală. Când poți să schimbi lumea, tu să faci doom scrolling, mi se pare Lasă că tragic. și am prins 20 de ani, între 20 și 28 de ani eram în comunism și mi-am mirosit-o și eu fără voia mea. Da, v-ați trezit la un moment dat. M-am trezit că a venit Revoluția. Deci, iarăși, un ciclu generațional. Trebuie să vină ceva și pentru ei și o să trezească. Și o să vină. O discuție mult mai profundă decât mă așteptam. Aveam așteptări, dar v-am spus că v-am așteptat cu un pic de teamă, pentru că sunteți cu o inteligență mult peste medie și o știți chestia asta, nu trebuie să vă spun eu nimic în plus. Sunteți un om provocator și care ne arată o față a noastră pe care ne-o refuzăm. Capacitatea de a câștiga, de a cădea, de a te ridica. Pentru că nu cred că ne definește felul în care câștigăm. Felul în care ne ridicăm după eșec. Asta sigur. Vă mulțumesc, Cristian Sima, pentru prezența aici în studio. Probabil unul dintre cele mai lungi episoade de până acum, Vlad? Da, sper că ați rezistat până la final. Dacă sunteți încă aici, este un moment foarte bun să vă duceți să vă abonați pe Feed Your Greed, dacă vreți. Domnul Sima vinde niște cursuri și niște chestii acolo, decideți voi dacă veți cheltui banii sau nu, din asta se finanțează. În capitalism ar trebui să trăim de pe urma talentelor noastre, cred că așa faceți noastră. Dar noi aici trăim de pe urma membrilor noștri, că avem și noi membri care cotizează în fiecare lună, și a sponsorilor noștri. Avem câteva linkuri în descriere. O să vezi niște produse sub acest video pe care poți să apeși dacă vrei să-ți cumperi gadgeturi și chestii pe care noi le testăm, le recomandăm și le vindem pe Gadget Boutique, adică pe gb.ro. Cam atât însă pentru astăzi, însă până data viitoare să vă fie numai bine.